Așa, Rita, nu plânge. Niciun bărbat din lume nu merită lacrimile tale, a spus Mila cu strictețe prietenei sale Rita. Femeile stăteau în mica și confortabilă bucătărie din apartamentul Ritei și beau ceai cu plăcintă, pe care o adusese Mila de fapt, o chema Ludmila, dar femeia prefera ca toată lumea să o numească Mila astăzi. Ea a trecut pe la Rita după muncă, de la care soțul plecase recent, iar acum femeia se afla, dacă nu în depresie, atunci într-o stare destul de deprimată. E ușor pentru tine să spui nu plânge, a răspuns Rita, șuierându-și nasul. La tine totul e bine în viața de familie. Soțul te poartă în brațe, te iubește, iar eu am primit un câine. De ce am avut eu atât de mult ghinion? Cine mă va mai vrea acum la 40 de ani? Știi, prietena mea, poate că nu ai avut atât de mult ghinion. În ce sens? Că poate e bine că el a plecat tocmai acum. Fiul vostru este deja destul de mare, iar tu ești încă destul de bine. Și departe de a fi o bătrână. 40 de ani este o vârstă minunată, de altfel. Și eu am tot 40, dacă ai uitat. Și mă consider o femeie destul de tânără. Doar că trebuie să slăbești puțin. Și să te pui în ordine. Dar chiar arăt atât de rău? S-a supărat ușor Rita. Nu că arăți rău, doar că ai putea arăta mai bine. Câți ani ai această coafură? Nu știu, s-a gândit Rita. De mult. Și eu, de când te știu, ai avut mereu aceeași coafură. Dar îmi place. Nu mi se potrivește? Dar nu vrei să schimbi ceva? Eu am fost și blondă, și brunetă aprinsă, și roșcată, și am purtat tunsori scurte, și părul lung. Dar asta ești tu, iar eu nu mă voi aventura niciodată în astfel de experimente. Rita a suspinat, tăind încă o felie de plăcintă. Dar în ceea ce privește slăbitul, nu am voință să mă pun pe dietă sau să fac sport. Și când sunt nervoasă, încep să mănânc pentru doi. Iată, și acum ai mâncat doar o felie de plăcintă, iar eu deja la a treia. Și eu vreau să mai mănânc o felie de plăcintă. Dar mă controlez, iar dacă nu mă controlez, mă voi îngrășa repede. Așa că uneori trebuie să-mi controlez apetitul, ca să nu-mi fie frică să mă urc pe cântar. Dar acum nu-mi pasă, soțul a plecat la alta, pentru cine să mai mențin figura? De fapt, asta trebuie să o faci în primul rând pentru tine. Nu-mi place starea ta. Foarte. Probabil că mă voi ocupa de reeducarea ta, a spus Mila cu hotărâre. Ai nevoie de o resetare. Ce înseamnă asta? S-a tensionat ușor Rita. De mâine vei merge cu mine la sală, iar sâmbătă te voi duce la maestra mea la salonul de frumusețe. Lerica este pur și simplu o vrăjitoare. Te va transforma atât de mult încât mama ta nu te va recunoaște. Oi, dar poate că nu trebuie? S-a speriat Rita, împinând farfuria cu o felie de plăcintă neconsumată. Mă cam mulțumește aspectul meu. Schimbarea aspectului este doar prima etapă. Trebuie să te schimbi și interior, să te iubești pe tine. Dar tu crezi că nu mă iubesc? Desigur, dar tu trăiești doar cu problemele soțului și fiului, iar pe tine te-ai lăsat de mult deoparte. Familia trebuie să fie pe primul loc. Nu sunt cei mai importanți oameni pentru tine soțul și fiica? Desigur, sunt importanți, dar niciodată nu mă uit la mine. Și apoi știi vorba, dacă o femeie este fericită, toți din jur vor fi fericiți. Soțul, copiii, părinții, câinele și chiar și gândacii. Ce treabă au gândacii cu asta? Rita nu a înțeles. Ah, lasă! Mila a dat din mână. În general, ne întâlnim mâine la 6 seara și mergem la sală. Probabil că nu voi putea. La acea oră, de obicei, pregătesc cina. De la tine a plecat soțul, așa că poți să nu te mai îngrijorezi de cină. Mulțumesc că mi-ai amintit. Apropo, mai am un fiu. Trebuie să-l las flămând? Dimi al tău are deja 15. Nu poate să-și gătească ceva? Sau măcar să reîncălzească ceva deja gătit. Dar nu știe să gătească, dar poate să reîncălzească, desigur. Bine, a suspinat Rita, atunci mă voi trezi mai devreme dimineața și voi pregăti ceva pentru cină. Iată, și minunat. Și de fapt, unui adolescent de 15 ani ar trebui să-i fie deja clar să învețe să gătească măcar cel mai elementar fel de mâncare și să înțeleagă că mamele trebuie uneori și protejate. Mama nu este un robot. Nu o poți pune la încărcat și nu o poți trimite la reparat, dacă e ceva. Te ajută cumva acasă? Ei bine, uneori scoate gunoiul. Și nu face nimic altceva.
Dar mă descurc și singură, nu este greu. Iar Dimi are școală și secție. Oh, prietena mea, a clătinat din cap Mila, cum ai lăsat totul în paragină? Nimic, mă voi ocupa de tine. Bine, trebuie să plec, iar tu pregătește-te pentru sala de sport. Vom face din tine o siluetă și o frumoasă. Te voi suna. A dat din cap Rita, ridicându-se de la masă pentru a-și conduce prietena. Dar nu voi putea deveni niciodată atât de frumoasă ca tine. Și Ludmila chiar era foarte frumoasă. Înaltă, slabă, mereu cu un machiaj impecabil și îmbrăcată cu gust. Și cu un zâmbet minunat pe fața ei, numai puțin minunată. Mila credea sincer că zâmbetul este cea mai bună podoabă a unei femei. Și nu e nevoie, a spus prietena Ritei, legându-și o eșarfă strălucitoare peste paltonul la modă. De ce să semeni cu cineva? Eu sunt eu, tu ești tu. Și tu ești o femeie foarte frumoasă, doar că ți-ai ascuns frumusețea. Dar o vom aduce la suprafață. Iurica tău va mai mușca din coate, vei vedea. Curând după plecarea Milei, a venit Dima, băiatul frecventa o secție de arte marțiale. Mamă, ce avem la cină? A strigat băiatul, dezbrăcându-se de geacă. Am pregătit chiftele cu paste, iar mai este plăcintă pe care a adus-o mătușa Liuda. Delicioasă, cu coacăze. S-a agitat Rita, excelent. S-a bucurat Dima, sunt îngrozitor de flămând. Fiule, a spus Rita, când Dima s-a așezat la masă și a început să mănânce cu poftă, cred că mâine voi merge cu mătușa Liuda la sală. Tu îți vei reîncălzi cina singur. Eu dimineața voi pregăti ceva. Tu la sală? S-a mirat tânărul. De ce? Păi, am decis să mă pun puțin în formă. Bine, a ridicat din umeri Dima. Voi reîncălzi. După ce a spălat vasele și a făcut curățenie în bucătărie, Rita a plecat în camera ei, care cu câteva zile în urmă fusese dormitorul lor. Acum trăia aici singură. Cu câteva zile în urmă, Yuri și-a strâns lucrurile și i-a spus soției că trebuie să se despartă. Are pe altcineva. Relația noastră a devenit de mult o obișnuință. Mă plictisesc și este lipsit de gust să fiu lângă tine, a declarat Yuri, încercând să nu se uite la Rita plângând, pentru care decizia lui de a se despărți a fost un adevărat șoc. Nu a întrebat nimic, nu a încercat să-l convingă să se răzgândească și să rămână. Nu avea pur și simplu puterea pentru asta. A privit în tăcere cum soțul își pune în valiză cămășile și pantalonii pe care ea îi călcase cu atâta dragoste și grijă cu o zi înainte. Apoi a scos de pe raft un pulover din lână de cămilă, pe care soția i l-a tricotat acum 2 ani, cu ocazia celei de-a 15 aniversări de căsătorie. S-a gândit puțin. Și l-a pus și pe acesta în valiză. Și Ritei i s-a făcut brusc atât de rău că el o părăsește, dar ia cu el acest pulover, tricotat de mâinile ei. Nu puloverul era de plâns, desigur, ci viața lor de familie, care părea atât de stabilă și s-a prăbușit într-o clipă. De fapt, de mult timp apăruse o crăpătură în relația dintre Rita și Yuri. Dar femeia încerca să nu observe că soțul a început să o trateze mult mai rece. Ce fel de tandrețe poate exista după 17 ani de căsnicie? Se gândea Rita, și faptul că el începea să întârzie tot mai des la muncă, iar în weekend se întâlnea cu prietenii, nu o îngrijora prea mult. Ea a considerat întotdeauna ca o familie bună, puternică. Fiul crește. Yuri iubea foarte mult confortul de acasă, pe care ea îl crea cu plăcere pentru familia ei. Când viața soțului ar putea apărea o altă femeie, Rita nu i-a trecut niciodată prin cap. Și acum totul a devenit clar. Și acest fior de la el, și întârzierile frecvente la muncă. Iar în weekend, desigur, nu se întâlnea cu prietenii, ci își petrecea timpul cu ea. Cu Elza, după ce Yuri a plecat, Rita a aflat de la cunoscuți cu cine și a început soțul o aventură. Era colega lui de muncă, Elza Stolz, o fată frumoasă, care semăna cu celebra supermodelă germană Claudia Schiffer, populară în anii 90. Judecând după nume și prenume, Elza era și ea de naționalitate germană. Totuși, ce contează cine era? Chiar și dacă era o prințesă străină, Ritei era amar și dureros că, după 17 ani de căsnicie, s-a alăturat rândurilor femeilor trădate și abandonate. Plecând, Yuri a promis că se va îngriji de fiu și nu va cere împărțirea apartamentului, dar mașina lor scumpă va rămâne la el și cabana de asemenea. Asta va fi corect, a spus el. Tu nu ai iubit niciodată treburile de la țară. Și nici nu poți ajunge acolo cu autobuzul. Iar permis de conducere nu ai oricum. Așa că tu ai apartamentul,
iar eu am mașina și cabana. Cât despre faptul că Rita nu iubea treburile de la țară, Yuri exagera mult. Nu voia să planteze legume, pentru că pe piață, în sezon, puteai cumpăra totul cu bani puțini. Și vecina de la țară, mătușa Vera, le oferea adesea din surplusul din grădina ei. Dar, se pare, lui Yuri îi era mai ușor să decidă pentru ea că nu are nevoie de cabană și că familia poate fi distrusă atât de simplu, ștergând tot ce a fost bun între ei. Pentru o tânără și frumoasă Elza, a doua zi, Rita a trebuit să se trezească cu o oră mai devreme pentru a pregăti cina pentru Dima. Ea a decis să nu cină bine astăzi, limitându-se la iaurt și un măr. Dar cum a decis, aceasta a fost ideea prietenei, care i-a trimis ieri seară un mesaj pe Messenger, în care a detaliat pentru Rita dieta pentru zilele următoare. Numai sportul și dieta te vor ajuta din nou a obține un corp subțire, a scris Mila, iar dacă după antrenamente te vei îndopa cu plăcinte, atunci nu va avea niciun rost antrenamentul. Uită de cina copioasă. Rita se simțea complet obosită, pentru că seara nu a putut adormi mult timp, lăsându-se purtată de gânduri triste despre soțul infidel și fericirea familială distrusă. În timpul zilei, se mai distrăgea cumva cu munca și treburile casnice, iar seara, înainte de somn, o cuprindea o tristețe atât de mare, încât uneori îi venea să iasă. Prima dorință a Ritei după apelul urât al ceasului deșteptător era să se întoarcă la somn, dar a trebuit să-și strângă voința și totuși să iasă de sub pătură caldă. Și de ce am acceptat? La această ieșire la sală, mormăia femeia. Mai bine aș fi dormit puțin, iar seara, după muncă, aș fi pregătit totul ca de obicei. Dar știa prea bine că prietena ei, dacă Mila a decis ceva, nu se va lăsa până nu obține ceea ce vrea. A fost întotdeauna așa, hotărâtă, insistentă, încrezătoare în sine. Uneori, Rita se întreba de ce s-au împrietenit cândva cu Ludmila și de ce sunt prietene și acum. De fapt, sunt atât de diferite. Probabil că nu degeaba se spune că opozițiile se atrag. S-au cunoscut și s-au împrietenit în timpul studiilor la universitate. Fetele învățau la aceeași facultate, dar în grupuri diferite. Dar au fost nevoite să locuiască împreună, într-o cameră din căminul studențesc. Mila, la fel ca și Rita, venise în centrul orașului dintr-un orășel mic, unde nu era posibil să obțină educația dorită. Fetele, spre surprinderea lor, au găsit rapid un limbaj comun și în curând au devenit cele mai bune prietene. Și după absolvire, drumurile lor nu s-au despărțit. Au continuat să comunice și au fost mereu la curent cu ceea ce se întâmpla în viața fiecăreia dintre ele. Ludmila a fost nașa la nunta Ritei și s-a bucurat sincer pentru prietena ei. Iar apoi, ea a devenit nașa pentru Dima. Ludmila nu se grăbea să se căsătorească atunci, deși nu ducea lipsă de admiratori. Dar îi plăcea libertatea ei și voia să trăiască pentru sine, să realizeze ceva în carieră, înainte de a se cufunda în viața de familie și în maternitate. O vreme, Rita a început să se îngrijoreze pentru prietena ei, temându-se că aceasta va rămâne singură. Dar aceste îngrijorări erau de prisos. La 30 de ani, Mila l-a întâlnit pe Artem, s-a îndrăgostit cu adevărat. Și iată că de 10 ani era cea mai fericită soție și mamă. Fiica ei, Alisa, a împlinit recent 8 ani. Dușul contrastant a revigorat-o puțin pe Rita, a preparat o cafea, a mâncat din plăcinta rămasă de la întâlnirea de ieri cu prietena. Mila, de altfel, îi recomandase insistent să renunțe la produsele de patiserie, dar uneori îți poți face un răsfăț, s-a gândit Rita, mai ales dimineața. În timpul zilei va reuși să ardă caloriile. În plus, astăzi o așteaptă antrenamentele la sală. După ce a pregătit cina pentru fiu, Rita a deschis dulapul pentru a găsi ceva potrivit pentru sală. Dar, căutând pe rafturi, nu a găsit nimic. Nu avea nici măcar un costum sportiv. De fapt, avea unul, pe care l-a cumpărat acum 10 ani, când urma să facă o călătorie lungă cu trenul. Dar de atunci, Rita s-a îngrășat cu 10 kilograme și acum nu mai putea să încapă în acel costum drăguț și aproape nepurat. Va trebui să fugă în pauza de prânz la centrul comercial. Și să-și aleagă ceva, s-a gândit Rita, și nu are nici încălțăminte potrivită pentru sport. Adidas și vechi, pe care îi purta la țară, i-a aruncat recent, pentru că începuseră să se rupă. Se gândea să cumpere alții pentru sezonul următor de la țară. Dar acum nu mai are cabană. Această idee o făcea să se simtă groaznic de tristă. Rita și-a imaginat cum Elza, slabă și cu picioare lungi, se plimbă încet pe teren, culegând fructe coapte din poni, iar apoi se așează pe leagănul de grădină, despre care Rita visa atât de mult și pe care Yuri i l-a dăruit de ziua ei cu 3 ani în urmă.
Cât de mult îi plăcea să stea pe el, cu o carte, în serile liniștite și confortabile de vară. Iar trandafirii ei, pe care îi îngrijea cu atâta dragoste, oare nu îi va mai vedea niciodată? Elza cu siguranță nu va avea grijă de ei. Rita simțea cum lacrimile îi vin în ochi și a încercat să alunge gândurile rele. Nu voia să se prezinte la muncă cu ochii plânși. Și de ce, Mila, să nu-i pese lui Yuri de lacrimile ei? Dar de ce doare atât de tare? Ea nu este prima femeie de care a plecat soțul. Dar asta nu o face să se simtă mai bine. Când Rita se pregătea să iasă din apartament, telefonul ei mobil a început să sune. Era Mila. Salut, a spus prietena vesel. Sper că nu ai inventat o scuză pentru a nu merge cu mine la sală? Nu, totul este în regulă. Recunosc, a fost o tentație să găsesc o scuză, dar tu nu mă vei lăsa în pace. Desigur că nu. Am spus că ai nevoie de o resetare. E timpul să te scot din mocila în care te zbati de atâta timp. Așa că nu încerca să refuzi. Nu voi refuza. Doar că nu am nimic cu ce să merg la sală. Va trebui să fac o fugă prin magazine în loc de prânz. Vei merge la centrul comercial? E aproape. Și acolo este un magazin de îmbrăcăminte sportivă. Hai să vin eu și să alegem împreună tot ce ai nevoie. Astăzi am zi liberă, așa că te voi ajuta cu plăcere. Chiar? S-a bucurat Rita, pentru care era o problemă să-și cumpere ceva de îmbrăcăminte. Tot timpul se îndoia și nu era sigură dacă acea piesă îi se potrivește sau nu, așa că îi plăcea să meargă la cumpărături cu prietena, care întotdeauna o evalua obiectiv și îi spunea dacă merită să cumpere acea piesă sau nu îi se potrivește. La ora stabilită, prietenele s-au întâlnit lângă centrul comercial și au mers imediat la magazinul de îmbrăcăminte și încălțăminte sportivă. Mila a ajutat-o pe prietenă să aleagă pantaloni sport și câteva tricouri, precum și o încălțăminte confortabilă. Mai ai timp? A întrebat Ludmila. Da, mai am 20 de minute până la sfârșitul pauzei. Dar pot întârziat puțin. Șeful nu este la muncă astăzi, iar colegii m-au avertizat. Excelent! Poate atunci să bem o ceașcă de ceai și să mâncăm ceva? Căci ai rămas fără prânz. Hai, a fost de acord Rita, care deja începea să-i fie foame. Femeile s-au dus la cafeneaua situată la parterul centrului comercial, s-au așezat la o masă și au început să studieze meniul. Ca să nu stea mult în așteptarea comenzii, au ales câte o salată și câte o ceașcă de ceai verde cu iasomie. Pentru Rita, acest prânz a fost, desigur, mai modest. Iar pentru Mila, era exact ce trebuie. Ea era obișnuită să mănânce puțin. Nimic, prietena mea, va trece timpul și vei fi chiar fericită că această persoană a dispărut din viața ta. Și cred că în viața Elzei, el nu va rămâne mult timp. De ce crezi asta? Nu știu, intuiție. Ei bine, hai să mergem? Trebuie să te întorci la muncă. Eu astăzi le nevesc. Acum mă voi duce să o iau pe Alisa de la școală, să o duc la bunica și apoi la manicură. Ce norocoasă ești, a spus Rita. Chiar ai avut noroc cu soacra. Uite cum te ajută cu fiica. Și relațiile voastre sunt excelente. Iar mama mea m-a disprețuit întotdeauna. Și față de nepotul ei se comportă rece. Pentru ea, doar copiii surorii lui Yuri există, iar Dimi al nostru parcă ar fi străin. Nu cumva e din cauza că seamănă foarte mult cu mine, nu cu Yuri? Nu știu ce are în cap soacra ta, dar acum vei fi scutită de a comunica cu ea. Măcar un avantaj în faptul că Yuri a plecat de la mine. De fapt, nu sunt atât de puține avantaje și tu vei înțelege asta cu timpul. Prietenele au plătit pentru prânz și au ieșit din centrul comercial. Mâine la 6 te voi aștepta, i-a reamintit Mila și s-a grăbit spre parcarea unde își lăsase mașina. Rita a admirat-o involuntar pe prietenă. Ce bine arată Mila! La 40 de ani arată la fel de bine ca la 20. Parcă timpul nu are putere asupra ei. Și cum conduce mașina? Rita și-a amintit cu tristețe că cândva și ea voia să obțină permis de conducere, dar soțul a fost categoric împotrivă. O femeie la volan? E o maimuță cu o grenadă, a declarat Yuri, când Rita i-a spus acum 5 ani că vrea să se înscrie la cursuri de șoferie. Chiar nu se gândea la asta. Dar de ce s-a mirat Rita de reacția soțului? Foarte multe femei conduc mașina și o fac la fel de bine ca bărbații. Ce discriminare! Multe, dar nu tu. Și de ce ți-a venit în cap o idee atât de absurdă? Ce e absurd? S-a supărat Rita,
neînțelegând de ce dorința ei de a obține permis de conducere l-a înfuriat atât de tare pe soț. Aș putea merge singură la țară. Și aș vizita părinții mai des, nu o dată la jumătate de an. La părinți poți merge și cu autobuzul. 3 ore de mers. Pe benzină cheltuiești mai mult decât pe biletele dus-întors. Iar la țară te duc eu. Nu văd o necesitate acută ca tu să obții permis de conducere. În plus, nu-ți voi încredința niciodată mașina mea. Și eu am nevoie de ea constant. Știi că aș putea să-mi cumpăr mașina mea, a spus timid Rita, fără a-și pierde speranța de a-l convinge pe soț. Ce? De ce să avem astfel de cheltuieli? La multe familii sunt 2 mașini. Uite și la Mila. Ce legătură are prietena ta? A început să se irite Yuri. Nu vei putea conduce bine mașina. Nu ai abilități pentru asta. Dar de unde știi? Mila mi-a lăsat să conduc când am ieșit la țară și a spus că mă descurc destul de bine. Ce știe ea, Mila ta? E tot o maimuță cu o grenadă. S-a enervat complet soțul. Nu vei conduce mașina. Și hai să închidem acest subiect. Așa că Rita s-a despărțit de dorința ei de a obține permis de conducere, gândindu-se că, poate, Yuri are dreptate. Nu are abilități pentru asta. A doua parte a zilei de lucru a fost tensionată, iar Ritei a trebuit să rămână puțin mai mult, așa că a reușit să ajungă acasă doar pentru câteva minute. S-a schimbat repede, a strâns geanta pentru antrenamente și a ieșit pe ușă, unde o aștepta deja prietena. Oare nu vor râde de mine? A întrebat Rita pe Mila, când au ieșit din vestiar și s-au îndreptat spre sala de sport. Cine va râde? S-a mirat prietena. Crezi că aici vin doar sportivi profesioniști? Desigur că nu. Cei mai obișnuiți oameni care vor să se mențină în formă sau să slăbească. Revenind acasă, Rita a simțit o oboseală puternică. Deși prietena a respectat promisiunea și nu a chinuit-o prea mult, organismul Ritei, neobișnuit cu exercițiile, putea fi comparat cu o lămâie stoarsă. Și mai era o foame groaznică, iar gândurile despre un pahar de iaurt și un măr, cu care Mila o recomandase să se limiteze, îi aduceau tristețe. Femeia a intrat în bucătărie, unde în chiuvetă o așteptau vasele murdare lăsate de fiu după cină. Nu era mâncare. Rita, conștient, a pregătit cina doar pentru Dima, pentru a nu se lăsa tentată. Suflând adânc, a început să spele vasele, gândindu-se pentru prima dată în viață că, de fapt, fiul ar fi putut să-și spele singur farfuriile și tigaia. La vârsta lui, ea deja făcea aproape toată treaba casnică pentru a-și ajuta mama, care era foarte obosită de muncă. Bună, mamă! Te-ai întors? A întrebat Dima, intrând în bucătărie. Vei face sandvișuri? Nu m-am săturat de ceva. Sunt foarte obosită, a răspuns Rita. Poate că îți poți face singur sandvișuri? În frigider sunt cârnați și brânză. Și, de asemenea, pateul tău preferat din ficat. Dima a întrebat din nou, surprins de propunerea mamei. Păi da, ce e atât de greu? Nu-ți propun să faci borș, ci doar să faci sandvișuri. Deci nu e nimic complicat în a face borș. Doar că am un examen la fizică mâine, mă pregătesc, a spus Dima, confuz. Bine, dacă vrei, fă-o singur. Băiatul a deschis frigiderul, scoțând produsele de acolo. Rita s-a gândit că prietena ei avea dreptate când spunea că un băiat de 15 ani poate să pregătească ceva singur. Și de ce nu s-a gândit niciodată la asta? Era obișnuită să facă totul singură, crezând că gătitul și curățenia sunt lucruri exclusiv feminine. Dar ea nu era o gospodină, la fel ca soțul ei, mergea la muncă. Totuși, de ce soțul, după o zi de muncă, stătea pe canapea în fața televizorului sau pe rețelele sociale, în timp ce ea se apuca de gătit, apoi spăla, ștergea și curăța după toți? Mâine mă duc din nou la sală. Poți să-ți pregătești ceva pentru cină, ca să nu mă ridic cu o oră mai devreme? A întrebat Rita, surprinzându-se pe sine. Ce să pregătesc? Nu știu să fac. De exemplu, să fierb găluște. Îți pot lăsa instrucțiuni detaliate. E totul simplu. Nu trebuie, mă uit pe internet, a răspuns băiatul și, dintr-o dată, a propus. Vrei să-ți fac sandvișuri? Rita a aruncat o privire la brânză și cârnați și a realizat că nu poate rezista, mai ales că prânzul ei a fost prea ușor. Trebuie să încet dieta treptat, s-a gândit ea și i-a spus lui Dima. Fă-mi unul, te rog. Mulțumesc, fiule. A doua zi, tot corpul Ritei dureau.
Dar știa că așa trebuie să fie. Prietena ei a avertizat-o. Cu timpul te obișnuiești și nu poți trăi fără antrenamente. Mai ales când vezi rezultatul. A promis Mila, asta te inspiră. Sper că va fi un rezultat, a suspinat Rita, care nu era deloc inspirată de gândul că acum, de 3 ori pe săptămână, va trebui să meargă seara la sală și să se epuizeze pe aparate, transpirând. Încă o dată mulțumesc. Prietena mea mi-a făcut o reducere și a fost de acord cu 3 sesiuni, pentru că inițial insista pe 4. Rezultatul nu va întârzia să apară, dacă vei fi o elevă ascultătoare. Și nu uita de dietă. Nu trebuie să te înfometezi. Dimpotrivă, alimentația trebuie să fie echilibrată și să aducă maximum de beneficii organismului. Dar de la unele produse ar trebui să renunți. Pentru că nu aduc niciun beneficiu, ci doar rău. Și cina ar trebui să fie ușoară, dar micul dejun și prânzul pot fi mai consistente, pentru a nu muri de foame seara. Cum voi trăi acum fără prăjiturile și chiflele mele preferate? S-a întristat Rita, iar duminica, eu mereu fac pizza. Dima s-a obișnuit deja. Nimeni nu interzice lui Dima să mănânce pizza din când în când, el nu are greutate în plus. Este un băiat tânăr și sănătos, cu un metabolism excelent. În plus, face sport. Așa că poți să-l răsfeți în continuare. Iar tu va trebui să te limitezi la o bucată mică. Ne-am înțeles? Doar o dată pe săptămână și o bucată mică. Ne-am înțeles, a dat din cap Rita, dar cât de complicat este totul. Numai restricții. Seara, Rita a pregătit pentru fiul ei chiftele din piure, iar pentru ea a fiert o bucată de piept de pui și a făcut o salată de legume, adăugând ulei de măsline, pe care nu-l suporta, dar a decis să-l folosească după sfatul prietenei. Dima, vino la cină, a strigat ea. Mamă, ai decis să slăbești? A întrebat fiul, privind cu uimire farfuria mamei sale. Da, fiule, am decis. Nu știu, de fapt, ce va ieși din asta, dar voi încerca. Tanti Liuda acum este antrenorul meu personal și, în același timp, și dietetician. Crezi că tata a plecat de lângă tine pentru că ești grasă? Adică din cauza greutății în plus? A întrebat Dima, surprinzător pentru Rita. Vrei să spui grasă? Crezi că sunt așa? Rita și-a amintit cum soțul ei a exprimat de câteva ori nemulțumirea față de kilogramele ei în plus, iar apoi a încetat să o critice, schimbând-o cu subțirica Elza. Nu, mamă, nu asta am vrut să spun. A încercat să se descurce fiul. Nu cred că ești grasă. Doar m-am mirat că ai început să mergi la sală și să ții dietă. Și încă. Ce altceva, fiule? Vorbește. În general, l-am văzut pe tata cu. A eitat Dima, căutând un cuvânt cu care să o numească pe amanta tatălui, cu șobolanul acesta. Unde l-ai văzut? S-a tensionat Rita. Da, zilele trecute tata a sunat și a propus să ne întâlnim. A spus că vrea să vorbească și, de asemenea, îmi va da bani pentru o excursie. Dar știi că noi cu clasa mergem în vacanță în oraș. Da, îmi amintesc. Și ce? Tata a venit la întâlnire nu singur? Aha, nu m-am așteptat că va veni cu șobolanul acesta. Așa că a decis să te prezinte. Mie nu mi-a plăcut deloc. Ești mult mai frumoasă. Și nu ești deloc grasă. Ești cea mai grozavă. Ești bună, drăguță. Iar ea e un șobolan. Spui asta pentru că sunt mama ta, a suspinat Rita. Mulțumesc mult, fiule. E foarte plăcut să aud asta. Așadar, cum s-a terminat întâlnirea voastră? Sper că nu i-ai spus, lui Elza în față, că e un șobolan. Nu i-am spus, deși mi-aș fi dorit. A recunoscut Dima, tata ne-a prezentat, iar ea a plecat la mașină, iar noi cu tata am mers puțin și am vorbit. I-am spus să nu mai vină la întâlnire cu mine cu. Și ce a zis? A încercat să explice că la adulți se întâmplă așa. A vorbit cu mine ca și cum aș fi fost mic. De parcă nu înțeleg nimic. Mamă, dacă vrei, nu voi mai vorbi deloc cu el. I-am spus că ești mult mai bună decât Elza aceasta. Am văzut cum ai plâns din cauza ei. Din cauza că tata a plecat de lângă tine la ea. Mamă, nu vreau să plângi. Ești cea mai bună. Ești grozavă. Rita și acum voia să plângă. Dar acum nu din cauza trădării soțului, ci pentru că era emoționată de cuvintele fiului. Nu a auzit niciodată nimic asemănător de la el. Fiule, mulțumesc mult pentru sprijin. Te iubesc foarte mult. Ești cea mai importantă persoană din viața mea.
Și vei rămâne așa pentru totdeauna. Dar nu trebuie să te certi cu tata din cauza mea. Nu contează că acum nu mai suntem împreună. El nu a încetat să fie tatăl tău. Te iubește și el. Ești deja mare și înțelegi totul. Îmi pare rău că familia noastră s-a destrămat, dar ai în continuare și mamă, și tată. Așa că vorbește cu tata. Nu am nimic împotrivă să vă întâlniți. Bine, mamă. De fapt, eram îngrijorat că ți-ar fi neplăcut dacă aș continua să comunic cu tata, de aceea nu ți-am spus imediat că ne-am întâlnit. Totul e în regulă, fiule. Hai să mâncăm, că se răcește. Vrei să spăl eu vasele astăzi? A propus Dima, surprinzând-o și mai mult pe Rita. Vreau, a răspuns ea. Mulțumesc, fiule. Ea pur și simplu nu-și recunoștea fiul. Ce s-a întâmplat cu el? Oare întâlnirea cu amanta tatălui l-a afectat atât de mult? Sau a fost altceva care a dus la schimbarea lui Dima? Sau poate că pur și simplu nu o cunoaște suficient de bine pe băiatul ei? Și, adormind în acea seară, Rita nu se gândea deloc la trădarea lui Iuraci, se gândea că Mila avea dreptate. În viața ei sunt multe lucruri bune, iar cu plecarea soțului, viața nu s-a terminat. Are un fiu minunat, care, se pare, o iubește și o apreciază, iar asta e cel mai important. Vineri, Rita s-a pregătit din nou să meargă cu prietena ei la sală. De data aceasta, era mult mai optimistă, în mare parte datorită fiului ei. Dima, ca o persoană care dedică mult timp sportului și a obținut rezultate bune în acest domeniu, i-a dat mamei câteva sfaturi utile. Rita a văzut că fiul ei era sincer bucuros pentru ea și acum voia cu orice preț să-și recâștige figura și să-și recapete încrederea în sine. Și de ce nu a încercat mai devreme să lupte cu greutatea în plus? Căci când s-a căsătorit, era la fel de slabă ca Mila. Mamă, e grozav că ai început să mergi la sală, a spus Dima, e pur și simplu super. Mulțumesc, fiule. Și, apropo, când ai următoarea competiție? A întrebat Rita. Vrei să vezi? Aș merge cu plăcere să te susțin. Îmi pare rău că nu am găsit timp pentru asta înainte. Promit că nu voi mai rata niciunul dintre spectacolele tale. Ne-am înțeles, s-a bucurat fiul. Îți voi spune când va fi cunoscută data exactă. Seara te descurci cu cina singur? Sigur, mamă, nu te îngrijora. Voi fierbe găluște sau voi prăji ouă. Iar pizza tradițională de duminică nu va mai fi, nu? De ce crezi asta? Păi, tu ești acum la dietă. Eu? Da. Dar tu poți. Așa că va fi pizza. Nu te îngrijora. Grozav. Mamă, nu te deranjează dacă duminică vine la mine colega mea de clasă? Ecaterina Soboleva. Nu. De ce ar trebui să mă deranjeze? Chiar Ecaterina te va ajuta să mănânci pizza, ca să nu mă tentez. Deci tanti Liuda mi-a permis să mănânc o bucată mică. Pot să mai pregătesc ceva gustos pentru voi. Poate biscuiți cu brânză? Nu i-am mai făcut de mult. Ar fi super. Va fi doar Ecaterina sau mai vine cineva? Doar Ecaterina. A răspuns Dima, puțin jenat. Tu și Ecaterina sunteți prieteni? Păi, cam așa, a răspuns Dima. Bine, mamă, mă duc să mă pregătesc pentru școală. Hai, și eu trebuie să plec. Seara, după sală, Rita i-a spus Milei că Dima ei, se pare, se întâlnește cu o colegă de clasă. Ei, ce e atât de special? A spus prietena. Băiatul tău are aproape 16 ani. E normal. Fata e bună. O știi? Ei învață împreună din clasa 1. E o fetiță drăguță. Pur și simplu e atât de neașteptat. Și când a crescut fiul meu? E deja aproape cu o capă mai înalt decât tine. Și tu tot îl consideri mic. A râs Mila. Personal, sunt foarte fericită pentru finul meu. Îți amintești că mâine mergem la salonul de frumusețe? Te-am programat pentru ora 11. Lera te va aștepta. I-am arătat poza ta și ea își imaginează deja ce look ți-ar putea potrivi. Mi-e frică, a recunoscut Rita. Nu mi-a mai schimbat coafura de 10 ani. Asta înseamnă că e timpul. Și nu-ți fie frică. Lera e un profesionist excelent. Niciodată nicio clientă nu a plecat nemulțumită de la ea. Poate, totuși, într-o altă dată? A întrebat Rita, implorând. Tocmai am început să mă obișnuiesc cu dieta și antrenamentele, iar pentru schimbarea imaginii trebuie să mă pregătesc și mai mult. Niciun alt moment, a răspuns Mila, ferm.
Te cunosc. Te vei pregăti timp de 6 luni. Și nu te vei pregăti deloc. Totul. Mâine mergem la salon. Și punct. Când Rita a intrat în bloc, a simțit imediat mirosul de fum. Din nou, Zinca a ars ceva, s-a gândit femeia. Vecina ei, Zina, care, la 30 de ani, a reușit să nască 4 copii, uita mereu să scoată ceva de pe aragaz sau să reducă flacăra. Uneori, orezul se ardea, alteori laptele se vărsa. Vecinii s-au obișnuit deja. Dar când Rita a deschis ușa apartamentului ei, a realizat că nu vecina era de vină, ci Dima ei. Fără să-și scoată încălțămintea, Rita s-a îndreptat spre bucătărie. Fiul ei a ieșit în întâmpinare, iar femeia a simțit o ușurare. Cu băiatul ei totul era în regulă. Ce s-a întâmplat? A întrebat ea. Am pus apă la fiert pentru găluște, iar eu am mers în cameră și m-am pierdut pe computer. În general, apa s-a evaporat. Și oal. Probabil că acum va trebui să o arunc, a explicat Dima, cu regret. Rita a deschis rapid fereastra din bucătărie și a inspectat oala, care deja era complet inutilizabilă. Îmi pare rău, mamă, hai să cumpăr o oală nouă, mai am încă bani. Nimic, fiule, a spus Rita, doar amintește-ți că atunci când gătești ceva, e mai bine să nu pleci din bucătărie, căci poți provoca un incendiu. Iar oala oricum era veche. Voi cumpăra eu una. Chiar nu te superi? Nu mă supăr, fiule, a zâmbit Rita. Crezi că în viața mea nu s-a întâmplat niciodată să ard ceva? Îmi amintesc când am locuit cu tanti Liuda în cămin. Odată am decis să facem paste cu carne. Ne-am bazat una pe alta, iar în final, niciuna dintre noi nu a oprit aragazul. Ah, ce am primit atunci de la administratorul căminului? Chiar? S-a mirat fiul. Sigur că da, așa că se întâmplă. Trebuie doar să tragi concluzii și data viitoare să fii mai atent. Iar noi cu nașa ta atunci ne-am simțit deosebit de rău că am rămas fără o cină gustoasă. De obicei, mâncam doar paste cu unt, iar acum am primit o bursă și am decis să luăm o conservă bună de carne. Și așa am ajuns să mâncăm. M-am speriat atât de tare când am simțit mirosul de fum. Promit că nu voi mai pleca din bucătărie când voi găti. Bine, fiule, acum mă voi schimba și eu voi fierbe găluștele pentru tine. Nu a apucat Rita să pună oala cu apă pe aragaz, că a auzit vocea lui Iura, ce miroase atât de rău? A ars ceva? Femeia s-a speriat și s-a grăbit în hol, unde l-a văzut pe soțul ei care își scotea pantofii. Bună, a spus el, văzând-o pe Rita. De ce nu ați închis ușa? Și ce s-a întâmplat? A întrebat Rita, surprinsă, ignorând întrebările lui. De fapt, eram aici înregistrat. Dacă ai uitat, a răspuns soțul. Nu am uitat, dar ai plecat de lângă noi. Am venit să-mi iau lucrurile. Data trecută nu am luat totul. Și câteva documente au rămas, a spus Iura, îndreptându-se spre dormitor. Dima e acasă? E acasă, în camera lui. Atunci explică-mi ce s-a întâmplat între voi, căci deja încep să cred că am acționat priit când am decis să-ți las apartamentul. Nu s-a întâmplat nimic special. Oala s-a ars. Aha, a râs Iura, deschizând dulapul, și tu vei sta aici și vei privi cum eu îmi adun lucrurile. Continuă-ți treburile. Nu-ți face griji, nu voi lua nimic din ce este al tău. Și eu nu mă îngrijorez, a răspuns Rita și a plecat în bucătărie. Din nou a simțit o supărare și o durere iminentă. Iura se comporta de parcă între ei nu a existat niciodată nimic bun. De ce se comportă așa cu ea? A încercat să fie o soție grijulie și iubitoare în toți anii în care au trăit împreună, iar acum el vorbește cu ea cu atât de multă superioritate și dispreț. Femeia s-a apropiat de fereastră și a privit în curte. Nu departe de blocul lor, o mașină stătea, iar lângă ea se plimba încet o fată în haină albă și vorbea la telefon. Rita a recunoscut-o imediat. Elza îl așteaptă. Starea de bine pe care Rita o avea toată ziua s-a transformat în melancolie și gânduri întunecate. A început din nou să se simtă abandonată, trădată și călcată în picioare. După aproximativ 5 minute, a auzit cum Iura vorbește cu fiul ei. Se pare că a intrat în camera lui. Iar după câteva minute, ușa de la intrare s-a închis. A plecat. Nu te gândi să plângi, i-a spus Mila, căreia Rita i-a sunat aproape imediat după ce a simțit că trebuie să se descarce, să împărtășească grijile ei. Iar Mila a știut întotdeauna să găsească cuvintele potrivite pentru a o liniști și a nu o lăsa să se descurajeze complet.
Sper să divorțez cât mai repede, a spus Rita, cu un mare efort de voință, stăpânindu-și lacrimile. E insuportabil să-l văd, mai ales cu acea persoană. Te înțeleg. Rănița e încă foarte proaspătă. Ai nevoie de timp. Nu poți să-l scoți din inimă și din gânduri pe omul cu care ai trăit atâția ani într-o singură seară. Dar totuși nu te lăsa să te descurajezi. El se bucură de viață cu amanta, iar tu trebuie să te chinui. Nu. Cel mai neplăcut lucru s-a întâmplat deja. A plecat de lângă tine. Rămâne să accepti asta și să înveți să fii fericită fără el, și vei reuși. După discuția cu prietena, Rita s-a simțit puțin mai bine. Știa și ea că nu poate să se gândească constant la trădarea soțului și să se învinovățească. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat, iar ea va continua să trăiască și, poate, cândva va putea să se simtă din nou fericită. Dar, de fapt, a fost vreodată fericită în toți acești ani, liniștită, sigură de ziua de mâine? Poate că da. Dar a fost fericită? Desigur, s-a căsătorit din dragoste. Cu Iura s-au cunoscut complet întâmplător. În acea zi, se întorcea de la părinți. A plecat la ei vineri seara și s-a întors duminică după amiază. Ca de obicei, mama a pregătit pentru ea o mare sacoșă cu bunătăți. Tot felul de conserve de casă, cartofi din grădina proprie și copt și plăcinte cu varză pentru drum. Sacoșa a ieșit foarte grea. Acolo, tatăl ei i-a condus-o până la autobuz, iar la întoarcere, Rita trebuia să se descurce singură. De obicei, se întorcea de la autogară cu transportul public, dar acum nu-i plăcea deloc să se tărască până la stație cu o astfel de povară grea, iar apoi să mai călătorească și cu schimbări. Așa că fata a decis să comande un taxi, care a dus-o direct la bloc. Atunci, împreună cu Mila, închiriau o cameră de la o femeie în vârstă, deoarece după terminarea universității au fost nevoite să părăsească căminul. Ambele fete au decis să rămână în orașul în care s-au obișnuit în timpul studiilor. S-au angajat și au găsit un loc de trai. Ieșind din taxi, Rita s-a așezat pe o bancă, gândindu-se cum să procedeze mai bine, să pună borcanele în sacoșe, să le ducă în apartament și apoi să se întoarcă după cartofi sau să le care pe toate deodată. Apartamentul în care locuiau cu prietena ei era situat la etajul 5 al unei clădiri cu 5 etaje. Desigur, nu era lift, iar sacoșa era foarte grea. De ce am acceptat să iau cartofi? Se certa Rita în gând. Bine, borcanele cu murături și gem sunt acceptabile, dar cartofii pot fi cumpărați din magazin. Nu costă mult. Așa e mereu. Mă tem să nu o supăr pe mama și îmi creez probleme. Ia, fiica mea, cartofii sunt minunați, fărâmicioși, gustoși, i-a spus Olga Anatolievna fiicei sale, scoțând din beci un gălețel cu cartofi. Seara, fierbeți cu încredere, deschideți câteva borcane și veți avea o cină excelentă. Anul acesta am avut o recoltă bună de cartofi. De ce să avem atât? Nu avem pe cine să dăm. Toți rudele și prietenii au propriile lor. Iar tu locuiești departe, virar. Așa că Rita s-a încărcat. Și acum se gândea cum să care toate aceste bunuri la etajul 5. La ce se gândea o fată atât de drăguță? A auzit o voce plăcută de bărbat. A ridicat ochii și l-a văzut pe un tânăr simpatic, care se uita la ea și zâmbea. Mă gândesc cum să ajung la etajul 5 cu o astfel de povară. A răspuns Rita, zâmbind și ea. E simplu. Permite-mi să te ajut, a propus băiatul și imediat a ridicat sacoșa, evaluând greutatea ei. Nimic, mă descurc. Dar mai întâi permite-mi să știu numele tău. Rita, de fapt. Un nume frumos. Bunica mea cultivă flori la țară. Margarete. Iar eu mă numesc Iura. Locuiești aici? Da, închiriez o cameră cu o prietenă, a răspuns Rita, surprinzându-se că îi place această conversație zâmbitoare cu un necunoscut. Am un prieten care locuiește în blocul vecin, Nicolae Golubev. Poate îl știi? Nu, de-i poate că l-am văzut. Mă întorc de la el. Așa că, hai să te ajut. Iura, puternic și înalt, a dus fără efort sacoșa grea până la etajul 5 și, punând-o pe platforma de pe scară, a întrebat. Rita, nu mă considera nepoliticos, dar mi-ai plăcut foarte mult. Ne putem întâlni? Putem, a răspuns Rita, mirându-se de sine. A acceptat atât de ușor să se întâlnească cu un om aproape necunoscut. Dar băiatul i-a plăcut cu adevărat și voia să continue cunoștința.
Tinerii au convenit unde și când se vor întâlni și s-au despărțit. La prima întâlnire, Iura a venit cu un buchet mare de margarete, ceea ce, fără îndoială, i-a cucerit inima Ritei. Această cunoștință s-a transformat în relații serioase, iar după 8 luni, Rita s-a căsătorit cu Iura. Acum Rita își amintea acele vremuri ca fiind foarte fericite. Au trăit bine, în armonie. După 1 an și jumătate, s-a născut Dima apoi. Da, și apoi totul a fost bine, dar nu la fel ca la început, când reușeau să se simtă dorința unul pentru celălalt și să petreacă seara împreună, împărtășind noutăți și pur și simplu îmbrățișându-se, vorbind despre tot ce le trecea prin minte. Cu timpul, fiecare a început să pară că trăiește singur. Iura, după o zi de muncă, se adâncea în vizionarea emisiunilor de televiziune sau își petrecea timpul pe rețelele sociale. Deja aproape nu mai împărtășea cu soția sa cum a fost ziua lui și rareori o întreba ceva. Așa că schimbau doar câteva fraze neutre la cină, iar apoi fiecare se îndrepta spre treburile sale. Dar Ritei îi se părea că este normal, că așa se întâmplă majoritatea cuplurilor căsătorite care trăiesc împreună de mult timp. Și acum, ea își punea întrebarea dacă a fost fericită și nu putea să-i răspundă. Gândurile Ritei au fost întrerupte de Dima, care a intrat în bucătărie, unde ea stătea cu o cană de ceai de mușețel, și a întrebat: „Mamă, ești supărată din cauza tatălui?” Puțin, fiule. „Știi, nu e atât de simplu să te obișnuiești cu faptul că nu mai suntem împreună.” Ai vorbit cu el? A întrebat cum e la școală și dacă am nevoie de ajutor. I-am spus că totul e în regulă și că nu am nevoie de ajutor. Și atât, a plecat. De ce a venit? A luat lucrurile rămase și documentele. Înțeleg. Bine, mamă, noapte bună. Și ție, fiule. Mila avea dreptate când spunea că stilista de frizuri, Lera, este pur și simplu o vrăjitoare. Rita se uita la ea în oglindă și nu se recunoștea. Și de ce a purtat aceeași coafură atâția ani, crezând că nu-i se potrivește alta? De ce se temea atât de mult de schimbare? Cât de mult se înșela? Din oglindă o privea o femeie tânără, care părea mult mai frumoasă. Pe lângă coafură, Ritei i-au corectat forma sprâncenelor și i-au făcut machiaj. La asta a insistat și Mila. De ce machiaj? S-a mirat Rita. Oricum va trebui să-l șterg. Vreau să vezi cât de frumoasă poți fi. Mulțumesc, a spus Rita, admirându-se în oglindă. Nu m-am gândit niciodată că aș putea arăta atât de bine. Mă uit la reflecția mea și nu-mi vine să cred că sunt eu. Parcă mă privește o altă persoană, care seamănă cu mine, dar este diferită. Obișnuiește-te, prietenă, cu noua ta versiune, a zâmbit Mila. Ești de fapt foarte frumoasă, doar că dintr-un motiv sau altul ai uitat asta. Femeile au ieșit din salonul de frumusețe și s-au îndreptat spre mașina Milei. Am un cadou pentru tine, a spus prietena, scoțând ceva din torpedou. Uite, vezi. A întins Ritei bilete la teatru. În seara asta mergem la spectacol. Mila, ești serioasă? La teatru? Nu am mai fost acolo de 100 de ani. Dar unde, spune-mi, ai fost în ultimii ani? Îți amintești câte ori ți-am propus să ieșim undeva împreună, să ne distrăm, dar tu aveai ori prea multe treburi acasă, ori trebuia să o vizitezi urgent pe soacra ta, ori altceva. Asta e adevărat, a suspinat Rita. Eu nu am mai fost la cinema de 10 ani, dar rămite la teatru. Dar, ascultă, e incomod. Cât îți datorez pentru bilet? Lasă, am spus că este cadoul meu. Ce? Nu pot să fac un cadou celei mai bune prietene. Așa, fără motiv, ca să te bucuri. Mulțumesc. Mila, ce noroc am cu tine, a spus Rita, îmbrățișând-o pe prietenă. Doar nu plânge, că-ți strici machiajul. Ești atât de frumoasă astăzi, încât e păcat să ascunzi o astfel de frumusețe. Trebuie să o arăți lumii. Așa că vom merge la teatru. Apoi ne vom așeza undeva într-un loc confortabil. Am vorbit deja cu Artiom. El ne va duce la teatru și apoi ne va lua. De la restaurant. Alisa oricum stă noaptea la bunica. Și noi vom bea. Vin bun. Avem de ce să sărbătorim. Ești de acord? De acord, a zâmbit Rita. Acum te duc acasă, iar seara, la 6:30, venim să te luăm. Sper că ai o rochie frumoasă? Sau o bluză elegantă, o rochie. S-a gândit Rita, nu a mai cumpărat nimic elegant de mult, doar ceva strict și practic pentru muncă. Și iau uneori costume de casă. Bine, mă voi uita acasă, sper să găsesc ceva. Și eu sper.
Dar, în general, e rău că cumperi lucruri doar pentru birou și acasă. Viața nu este doar muncă și gătit, a spus Mila, conducând cu grijă pe străzile orașului acoperite de zăpadă. Aproape tot drumul până acasă, prietenele au tăcut. Mila urmărea cu atenție drumul, iar Rita nu voia să o distragă. În ultimele 24 de ore a căzut multă zăpadă, iar condițiile de pe drum erau destul de dificile. Rita o admira sincer pe prietena ei. Mila conducea excelent. Nu orice bărbat ar putea face asta. Era complet nejustificat ca Iuri să o numească maimuță cu o grenadă. Interesant, oare aș putea deveni un șofer la fel de bun? S-a gândit Rita, amintindu-și de dorința ei de a obține permisul de conducere, care a fost destul de brutal suprimată de soț. Mila atunci a certat-o pentru că Rita s-a lăsat influențată de el. De ce l-ai ascultat? Bine, dacă te-ar întreține și de aceea ți-ar dicta condițiile. Dar tu câștigi bine și ești pe deplin capabilă să plătești pentru cursurile de conducere. Lasă, a respins atunci Rita, Iuri are dreptate. Nu am abilități în asta. Și apoi, oricum nu-mi va da mașina lui, iar să cumpăr alt. Cheltuieli mari. Mai bine să merg în vacanță cu acești bani. Sau să investesc în cabană. Casa are nevoie de reparații. Dar nu vrei totuși să obții permisul? Acum nimeni nu-ți va mai dicta. Crezi că nu e prea târziu? A întrebat Rita cu neîncredere. De ce ar fi prea târziu? Ai doar 40 de ani. Oamenii vin la școlile de șoferi la vârste mult mai înaintate. Personal, cred că nu e niciodată prea târziu să înveți ceva nou. Ar fi bine să ai dorință. Așa că gândește-te. Prietenul lui Artiom lucrează ca instructor de conducere. Pot să-ți dau numărul lui de telefon. O să mă gândesc, a promis Rita. De fapt, acum nu am unde să merg. Nu mai am cabană, iar la părinți pot ajunge cu autobuzul o dată la 6 luni. Și în oraș m-am obișnuit să mă deplasez cu transportul public. S-a obișnuit. Așa că trebuie să se dezvețe de obiceiurile ei, dacă a decis să se schimbe. Când Rita a deschis ușa și a intrat în casă, Dima a ieșit imediat în hol. Se pregătea să-i spună ceva, dar a rămas uimit. Mamă! Nu te-am recunoscut, a spus în cele din urmă fiul. Se pare că voi fi bogată. A zâmbit Rita. Așa s-a schimbat? Arăți foarte bine. Pur și simplu super. Mulțumesc, fiule. Iată că am decis în sfârșit să-mi schimb imaginea. Nu, serios, e grozav. Nu mă mai sătura. Admiră, fiule. Arăți pur și simplu ca 100 de puncte. Mă bucur că îți place. Și tu voiai să-mi spui ceva sau să mă întreghi? Da, spuneai că ai vrea să mergi la competiții și să mă susții. Desigur. Și deja se știe data? Da, în 2 săptămâni. Excelent. Voi fi acolo, fiule. Și ce miroase atât de bine? Am fiert supă de pui. Wow! Acum a venit rândul Ritei să fie uimită. Ai fiert singur? Singur. Și de data aceasta nu am ieșit din bucătărie, ca să nu se repete ce s-a întâmplat data trecută. Vrei să mănânci? Desigur, mi-e foarte foame. Rita s-a schimbat repede, s-a spălat pe mâini, iar ei și Dima au început să mănânce. Supa era foarte bună, iar Ritei nu-i venea să creadă că fiul ei, pe care îl considera incapabil să-și prepare ceva elementar, cum ar fi o omletă, a fiert deodată o supă atât de gustoasă. Cum e? A întrebat Dima, uimitor. A lăudat Rita, ești un băiat bun. Dar, sincer, supa am fiert-o sub îndrumarea Ecaterinei. A mărturisit Dima, am comunicat cu ea prin video, iar ea mi-a spus în detaliu ce și cum trebuie să fac. Fără ea, cu greu aș fi reușit. Te-ai descurcat bine cu Ecaterina, a zâmbit Rita, aha, e grozavă. Fiul s-a simțit puțin jenat. Astăzi mergem la cinema cu ea. Excelent, iar eu am și eu seara ocupată. Mătușa Liuda m-a invitat la teatru. Nu am mai fost acolo de mult. Rita a deschis dulapul pentru a-și alege o ținută pentru seară. Cât de mult timp a trecut de când nu a ieșit nicăieri. La începutul vieții de familie, ea și Iuri mergeau adesea la cinema, se plimbau în parc, uneori mergeau la concertele unor celebrități. Apoi au început să iasă din ce în ce mai rar împreună. Rita s-a uitat la ceas. Mai avea aproape 2 ore până la sosirea Milei cu Artiom. S-a îmbrăcat repede și s-a îndreptat spre cel mai apropiat centru comercial pentru a-și alege o ținută.
În centrul comercial era aglomerat, ceea ce nu era deloc surprinzător. În weekend, aici este întotdeauna plin de lume. Și dacă luăm în considerare că sărbătorile de Crăciun se apropie, unii au venit aici în căutarea cadourilor pentru cei dragi. Întregul centru comercial era deja decorat cu brăduți împodobiți, ghilande și alte atribute ale uneia dintre cele mai iubite sărbători de mulți. Trecând pe lângă un magazin mare de suveniruri, Rita s-a gândit că ar trebui să se gândească și ea la cadouri. Pentru sărbători, a decis să meargă la părinți. Dima nu era împotrivă. Milei îi plăcea foarte mult să petreacă acest an nou în casa în care a crescut, alături de părinții ei dragi. De mulți ani, ea a petrecut noaptea de an nou departe de ei. De când Rita s-a căsătorit, anul nou l-au petrecut cu Iuri acasă. La început, doar ei doi, iar după nașterea lui Dima, în 3, considerând că este o sărbătoare de familie. Iar pe 1 ianuarie puteau merge în vizită sau primeau oaspeți la ei. Dar la anul trecut, mama lui Iuri a venit la ei. Ce nu-i plăcea Ritei era să petreacă sărbătoarea în compania soacrei, cu care avea o relație destul de tensionată. Dar soțul a pus-o în fața faptului împlinit și a trebuit să se împace cu asta. De obicei, Svelana Borisovna petrecea anul nou în familia fiicei ei. Dar de data aceasta, Natalia, sora lui Iuri, a plecat cu soțul și copiii în vacanță în Turcia. Nu va sta mama în noaptea de an nou singură, a spus Iuri. Am invitat-o la noi. Desigur, să vină să petreacă cu noi. Rita a încercat să-și ascundă nemulțumirea. Știa dinainte că nu va scăpa de vreo ironie din partea Svelanei Borisovna, care era mereu nemulțumită de ceva și putea găsi un motiv să se ia de nora ei. În plus, acum Ritei a trebuit să-și refacă meniul de an nou, deoarece soacra suferea de afecțiuni ale sistemului digestiv și, prin urmare, încerca să respecte o dietă. Asta înseamnă că Rita trebuia să se asigure că Svelana Borisovna nu va rămâne flămândă la masa de an nou și nu o va acuza apoi pe nora de lipsă de ospitalitate. Sau, Doamne ferește, să nu aibă o criză a bolilor ei numeroase. Asta cu siguranță nu i-ar fi iertat norei fiului. Cel mai interesant era că, în vizită la fiica ei, Svelana Borisovna mânca tot ce îi punea pe masă, pentru că Natalia nu se complica cu preparate dietetice pentru mama ei. Și nimic, nu se întâmpla nicio criză a bolilor cronice. Dar de la Nora, femeia cerea întotdeauna să țină cont de preferințele ei gastronomice. Îi amintea de problemele ei cu digestia. Trebuie să mai spun că Rita nu iubea să-și primească soacra. Acum, când Rita și-a amintit din nou de cuvintele Milei și de anul nou stricat, s-a gândit cât de drept avea prietena ei, de ce a lăsat-o pe Svelana Borisovna să se comporte așa față de ea. În privința salatei, Mila, desigur, exagera, dar să-i spună ceva soacrei în răspuns la ironia ei era posibil și dorea uneori, ce să mai vorbim. Dar Rita se temea că asta nu i-ar plăcea lui Iuri, el își diviniza mama, iar să strice relațiile cu soțul ei nu era în planurile ei. Și știa prea bine cum era soacra ei. Aceasta aparținea acelui tip de oameni care cred că li se permite totul. Toți le sunt datorii, dar dacă pui un astfel de om la punct, instantaneu îți faci un dușman. Gândul că nu va mai trebui să se întâlnească și să comunice cu Svelana Borisovna o încălze acum sufletul, în ciuda faptului că durerea trădării lui Iuri nu trecuse încă. Rita a scos din geantă telefonul, a deschis lista de contacte și a șters cu plăcere numărul soacrei. Această femeie nu o va mai chinui. De fapt, în toți acești ani, Rita nu a înțeles ce nu i-a plăcut mamei soțului ei, dar acum nu-i mai păsa deloc. Rita a intrat într-unul dintre buticurile unde se vindeau haine pentru femei și a început să se uite la rochii. I-au plăcut câteva modele, dar nu știa pe care să le aleagă. Bună ziua! Pot să te ajut? A întrebat cu amabilitate o vânzătoare drăguță, văzând confuzia femeii. Nu te poți decide? Nu pot, a răspuns Rita. Mi-au plăcut aceste 4 rochii. Atunci probează-le pe toate, a sugerat vânzătoarea, și apoi decide, dar ți-aș recomanda să încerci și aceasta. Fata i-a arătat Ritei o rochie frumoasă, strălucitoare, cu o curea lată, care urma să-i pună în evidență talia. După ce a probat toate rochiile pe care le-a ales singură, Rita nu a reușit să decidă care să cumpere, cu reluctanță a îmbrăcat ultima rochie, propusă de vânzătoare. Iar când s-a uitat la ea în oglindă, nu a putut să-și ia ochii de la propria reflecție. Rochia îi stătea foarte bine. Uimitor, dar în ea arăta mai bine decât în cele 4 anterioare. Îți place? A întrebat vânzătoarea. Foarte mult. Nu m-am gândit că un astfel de model poate să-mi stea atât de bine. Aceasta este o iluzie a multor femei care au câteva kilograme în plus. Scuză-mă,
Desigur că spun asta, dar ai ales rochii care ascund maxim figura. Dar figura ta nu este deloc rea, ai talie. Iar aceste rochii puțin sacadate pe care le-ai ales, de fapt, adaugă vizual kilograme, în timp ce această rochie îți pune în evidență calitățile. Și ai multe, crede-mă. Rita nu știa dacă fata spune adevărul sau o flatează, dar se surprindea gândindu-se că îi place foarte mult cum îi stă această rochie strălucitoare. Și picioarele ei erau într-adevăr frumoase. Știa asta, dar dintr-un motiv sau altul uitase, preferând în ultimii ani să poarte pantaloni sau fuste maxi. După ce s-a mai învârtit puțin în fața oglinzii, Rita a luat decizia finală și a cumpărat rochia pe care i-a recomandat-o vânzătoarea binevoitoare. Mulțumim pentru achiziție. O seară plăcută! A zâmbit vânzătoarea Ritei. Voi fi bucuroasă să te văd din nou. Săptămâna viitoare primim o nouă colecție. Vor fi multe rochii de seară. Totuși, sărbătorile se apropie. Vino. Și eu îți mulțumesc, a răspuns Rita, cred că voi mai veni la tine. Din centrul comercial, femeia a ieșit cu o stare de spirit bună și s-a grăbit spre casă. Mai avea o oră până la sosirea prietenei. Rita simțea că seara de astăzi va fi extraordinară, când planificase ultima dată să se distreze atât de bine. Femeia și-a strâns memoria și nu putea să-și amintească. Nu a apucat Rita să ajungă acasă, că telefonul ei mobil a sunat. A scos telefonul din geantă și a văzut că o sună Natalia, sora soțului. Apelul cumnatei i-a surprins-o. Nu se comunicau des, nu se poate spune că nu se plăceau, dar nici nu erau prietene. Ce ar putea să-i trebuiască acum cumnatei? Când ea și fratele ei s-au despărțit, nu înțelegea Rita, dar totuși a răspuns la apel. Salut, a spus Natalia. Te deranjez? Poți vorbi? Încă pot, a răspuns Rita. S-a întâmplat ceva? Rit, știu că Iura a plecat de la tine. Pentru noi cu mama este o surpriză totală. Mama a avut chiar dureri de stomac din cauza nervilor. Crede-mă, nu am fost la curent că are o altă femeie. Și nu mă așteptam la un astfel de gest din partea fratelui meu. Tu cum ești? Poate ai nevoie de ajutor cu Dima? Dacă e ceva, nu te sfi. Dima este totuși nepotul meu. Și tu nu ești o străină pentru noi. Nu cumva ai sunat doar ca să-ți exprimi compasiunea? Puteai să nu te deranjezi, s-a gândit Rita, de ce tot ce îi spunea cumnata ei părea nesincer? Dar cu voce tare a spus, mulțumesc, Natalia, nu avem nevoie de ajutor, eu și Dima suntem bine. Rit, voiam să-ți spun că, poate, Iurica se va răzgândi. Va trăi cu fata lui și va înțelege că a distrus familia degeaba. Mă îndoiesc. Ce a găsit el la această Elza? Mama ei nu i-a plăcut deloc. Nici mie. Tânără, drăguță, desigur, dar, după părerea mea, o completă goliciune. Așa ceva nu va fi o soție grijulie. Iurica s-a îndrăgostit de figura subțire și de fața de păpușă, ca mulți bărbați. Dar de ce să plece din familie din cauza acestei păpuși? Ar fi putuți. Oh, scuză-mă, nu asta voiam să spun. Poate că are o criză a vârstei mijlocii? Îți amintești zicala, cine stă în fața, demonul în spate? Îmi amintesc. Ei bine, poate că Iurica se va răzgândi și se va întoarce în familie. Dacă e ceva, nu tăia cu sabia. Se întâmplă tot felul de lucruri. Dar uneori trebuie să știi să ierți. Natalia, scuză-mă, dar trebuie să mă pregătesc. A întrerupt-o Rita pe cumnată. Nu-i plăcea deloc ce spunea Natalia. Dacă în primele zile, când soțul a plecat, Rita mai spera că Iur se va răzgândi și se va întoarce, și era gata să-l ierte, acum era deja sigură că cu acest om nu mai are nimic în comun și nu voia să asculte predicile Nataliei. Te grăbești undeva? A întrebat cumnata. Da, merg la teatru, a răspuns Rita și, gândindu-se puțin, a adăugat, apoi la restaurant. Wow! S-a mirat puțin Natalia și a continuat cu un ton schimbat, în care se simțeau clar note de nemulțumire. Văd că nu ești foarte supărată de ce s-a întâmplat. Ar fi fost mai bine dacă aș fi smuls părul de disperare și aș fi făcut o criză? A zâmbit Rita. Nu, dar e ciudat. Teatru, restaurant. E un sentiment că ești chiar fericită că Iurica a plecat de la tine. Poate că ai pe cineva de mult timp. Și fratele meu nu este atât de rău, iar asta nu te privește, a răspuns Rita destul de aspru și a închis. În interiorul ei totul fierbea acum. Iată cum a întors Natalia situația.
Acum va crede că ea, Rita, l-a înșelat pe soț și de aceea el a plecat de la ea. Și toate acestea doar pentru că, vezi tu, îndrăznește să se bucure de viață, în loc să sufere. O obrăznicie impermisibilă din partea ei. Dar, în fine, s-a gândit Rita, să creadă ce vrea ea împreună cu Svetlana Borisovna. Ce mai contează acum? Nu mai avea nevoie să se îngrijoreze din cauza opiniei lor. Desigur, că în orice caz, vor fi de partea fratelui și fiului. Și, în general, astăzi este o zi minunată, iar seara promite să fie și mai frumoasă. Așa că trebuie să-și scoată din minte tot ce e rău și să se bucure de această zi din plin. A șters numărul Nataliei din contacte și a început să se pregătească. Aproape același lucru i-a spus Ritei și Mila când au ajuns la teatru. Mai era timp până la începutul spectacolului. Și Rita i-a povestit prietenei despre apelul Nataliei. Fără să se gândească, Mila a exclamat: Nu-ți mai umple capul tău fermecător cu astfel de prostii. Aceste doamne, desigur, preferă să creadă că tu ești cea rea și că ai împins pe prețiosul lor Iurica spre infidelitate, decât să recunoască că el este un porc și un câine. E bine că ai șters numerele lor. Dacă mai încep să sune, blochează-le. Cu Iuri, poate că va trebui să te întâlnești în viitor. Totuși, aveți un fiu comun, dar cu fostă soacră și cumnată nu ești obligată să menții relații. Cu atât mai mult, că nu ai văzut nimic bun de la ele. Despre soacră, da, puțin bun, dar cu Natalia ne-am înțeles bine. Dar, cu toate acestea, ți-a spus o răutate, în loc să se bucure că ești bine și fără fratele ei. O familie neplăcută, asta îți spun. Rita, nu te supăra, totuși este familia lui Iuri, iar el este tatăl lui Dima, nu mă supăr, înțeleg asta. Dar hai să nu mai vorbim despre ei, bine? Arăți atât de uimitor astăzi. De ce nu te-am văzut niciodată într-o rochie atât de fabuloasă? Pentru că abia astăzi am cumpărat-o. Serios? Ce bine! Probabil că nu ai găsit acasă nimic de purtat la teatru? Nu am găsit. În dulap doar haine de birou și de casă, dar și câteva bluze plictisitoare, care acum mi se par groaznice. Da, garderoba ta nu e grozavă. De mult nu ar fi stricat să o actualizezi și să te debarasezi de unele lucruri. M-ai surprins cu alegerea unei rochii atât de minunate. Dacă să fiu sinceră, nu cred că aș fi cumpărat-o singură. Ca de obicei, am ales doar rochii oversized, dar vânzătoarea drăguță m-a convins să probez această rochie. Fata are un gust excelent. Ți-am spus de atâtea ori că nu trebuie să te ascunzi sub haine prea largi și fără formă. Iar rochia este într-adevăr super. Doar că, din păcate, în curând îți va fi mare. De ce? Ai decis să slăbești? Sau te-ai răzgândit? Nu, desigur. Am decis ferm să-mi recuperez, dacă nu silueta subțire, măcar 10 kg. Atunci ne vedem din nou luni la sala de sport, iar până atunci hai să ne bucurăm de frumusețe. Ți-a plăcut? A întrebat Mila după spectacol. Încă mai întregi. Sunt încântată. A admirat Rita cu ochii strălucind. Am văzut această producție cândva la televizor. Dar sunt lucruri complet diferite. Aici, la teatru, privești și simți energia actorilor și fără să vrei te simți nu doar spectator, ci și participant la acțiunea de pe scenă. Și atmosfera în sine. Da, este uimitor. Mila, mulțumesc că m-ai scos. Tu ai fost dreptă. Eu parcă sunt într-un fel de mlaștină, am uitat complet de dorințele și interesele mele, aproape că nu mai citesc cărți, iar cândva nu mă puteau da afară din bibliotecă. Și acum ce? Dacă apare timp, mă uit doar la rețete culinare pe internet. Tot caut cu ce să-i surprind pe bărbații mei cu ceva nou și gustos. Ei bine, acum să caute Elsa rețete culinare. Mă îndoiesc că ea va răsfăța pe Iurca cu bunătăți și, desigur, nu va găti feluri de mâncare dietetice pentru Svetlana Borisovna. Asta-i sigur. A fost de acord Rita cu un zâmbet. M-a făcut să râd când mi-am imaginat cum soacra îi spune Elzei cu vocea ei șuierătoare: Fă-mi, draga mea, un ragou de legume și chifteluțe aburite din vițel, dar nu din congelate. Da, probabil, Iurca nu va găsi o altă proastă ca mine. E bine că deja înceți să privești toată situația cu umor. A lăudat-o pe prietenă Mila. Acum văd clar că te vindeci. Asta înseamnă că resetarea îți face bine. Da, draga mea, mă surprind și eu. Dar acum hai la restaurant. E aproape 10 minute.
Acolo am sărbătorit anul trecut aniversarea căsătoriei cu Artiom. Mi-a plăcut foarte mult. Am rezervat o masă din timp, pentru că acolo, în weekend, e pur și simplu plin. Prietenele s-au îmbrăcat și au ieșit din clădirea teatrului. Rita a făcut cu plăcere o gură mare de aer proaspăt. I se părea că în ultimele zile nu face altceva decât să respire și nu se poate sătura. Să se sature de schimbări și evenimente plăcute care au început să se întâmple în viața ei. Chiar și apelul cumnatei nu i-a stricat dispoziția, deși la început a enervat-o. Ele au mers încet spre restaurant. Ce bine este afară! Zăpada scârție sub picioare, iar în aer dansează fulgi de zăpadă rari și eleganți. Pretutindeni strălucește iluminarea festivă, strălucind cu sute de lumini colorate și creând o atmosferă magică specială. Și atât de mult îți dorești o minune. Nu doar copiii așteaptă anul nou, anticipând cadouri și dulciuri. Adulții așteaptă și ei, doar că dorințele lor sunt diferite. Dar o minune, chiar și cea mai mică, probabil că o așteaptă toată lumea. La restaurant, prietenele au fost întâmpinate de o fată prietenoasă, administratorul, care le-a condus la masă și le-a dorit o seară plăcută. Imediat a venit un chelner și a adus meniul. Aici gătesc pește minunat, recomand, a spus Mila, văzând că prietena nu se poate hotăr. Data trecută am comandat păstrăvă cu legume. Acum, probabil, voi încerca un shallow și o salată ușoară. Atunci eu voi alege păstrăvul, a decis Rita. Prietenele au comandat și o sticlă de vin alb, care se potrivea perfect cu preparatele din pește. Dacă tot ieșim, să ieșim cum trebuie, a zâmbit Mila când chelnerul le-a luat comanda. Acasă nu gătesc pește des, a spus Rita. Deși îmi place, dar bărbații mei preferă carnea, iar pentru mine singură nu-mi vine să mă complic. Nu este prima dată în seară când pronunț fraza bărbații mei, a observat Mila. E din obișnuință, a suspinat Rita. Acum în viața mea există doar un singur bărbat. Fiul și tatăl, desigur. Apropo, astăzi Dima m-a surprins plăcut. A gătit singur supă de pui. De fapt, a gătit sub îndrumarea prietenei lui, Ecaterina. Dar s-a dovedit a fi un elev capabil. Vezi, cum e minunat! Te schimbi nu doar tu, ci și Dima. Probabil că această fată are o influență bună asupra lui. Da, probabil. În ultima vreme, fiul a devenit mai atent cu mine. Cred că și fapta tatălui a avut un impact asupra lui. Dima a înțeles că nu este ușor acum și a decis să mă susțină. Desigur, el înțelege totul. Este deja un băiat mare și departe de a fi prost. Rita, spune-mi sincer, dacă Iuri ar vrea să se întoarcă la tine, l-ai accepta? Tocmai astăzi mi-am pus această întrebare și am realizat că nu. Nu pot trăi cu un trădător. Așa sună în capul meu cuvintele lui. Mie cu tine îmi este plictisitor și fad. Așa că să se distreze acum cu această Elza, îmi place atitudinea ta. Sincer, la început am crezut că îl vei ierta dacă cumva va cere să se întoarcă și am observat că ai scos inelul de logodnă. Și știi, s-a scos singur. E pur și simplu uimitor. Nu a căzut niciodată, iar astăzi, când m-am spălat pe mâini, a alunecat. Ei bine, am decis că este un semn. Așa trebuie să fie. L-am pus în cutie. Viața de familie s-a încheiat. În curând ne vom divorța și eu voi deveni oficial o femeie liberă. A fost cu adevărat un semn. Nu există drumuri înapoi. Dar sunt sigură că totul va fi bine pentru tine. Rita, ce planuri ai pentru anul nou? Vrei să vii cu Dima la noi? Mulțumesc, dar am decis să merg să întâmpin anul nou la părinți. Nu am fost la ei de mult, măcar o săptămână. Am venit odată la 6 luni pentru câteva zile, pentru că Iura se plângea dacă voiam să stau mai mult la ei. Desigur, nu-mi plăcea să gătesc singură și să calc cămăși, iar eu, proasta, credeam că este dor de mine și de aceea nu vrea să mă lase să stau mult. Și mi-a fost atât de dor să stau mai mult la părinți. Acolo este atât de bine, acolo miroase a copilărie și a plăcintele mamei, și deși eu sunt o gospodină destul de bună, plăcintele mamei mii se par cele mai delicioase. Când ajung în casa părinților, mă simt din nou ca o fetiță mică, protejată de aripile bâlânde ale mamei. Da, asta e sigur. Atâta timp cât părinții noștri sunt în viață, ne simțim copii. Mila a fost de acord cu prietena. Ai decis bine să petreci sărbătorile cu mama și tata. Fiul nu se opune? Nu se va plictisi acolo? Nu, ce vorbești? A fost doar bucuros.
Rita și Mila au băut vin cu calm și s-au bucurat de mâncarea delicioasă și de această seară minunată de iarnă. La restaurant erau destul de mulți vizitatori, dar nimeni nu făcea zgomot, iar muzica plăcută răsuna. Totul este bine, ziua de astăzi a fost minunată. De mult timp nu am petrecut un timp atât de interesant. Îmi pare rău, te rog. Toate acestea sunt nervi. Încerc din răsputeri să nu mă gândesc la Iura și învăț să trăiesc fără el. Dar, se pare, deocamdată nu prea reușesc. Totul va fi bine, a zâmbit Mila, îmbrățișând-o pe Rita. Este imposibil să arunci dintr-o dată din inimă o persoană cu care ai atâtea legături. Numai timpul te poate ajuta. Și, poate, o nouă iubire. Iată-le pe Artiom. Prietenele s-au urcat în mașină, iar pe tot drumul spre casă, Rita a fost adâncită în gândurile ei, în timp ce Mila discuta ceva cu soțul ei. În adâncul sufletului, Ritei era totuși plăcut că un bărbat a observat-o, chiar dacă nu i-a plăcut, dar se temea atât de mult că nu va putea niciodată să-l uite complet pe Yuri și că va rămâne singură toată viața. Acasă, Rita a scos cu plăcere cizmele și s-a încălțat cu papuci moi și confortabili, pe care mama i-a dăruit în ultima vizită la părinți. Totuși, s-a dezobișnuit de încălțămintea cu toc, în ultimii ani nu le-a purtat deloc. Aceste cizme le-a cumpărat încă de la aniversarea ei de 30 de ani. Aproape că nu le-a purtat, iar astăzi și-a amintit de ele când a cumpărat o rochie frumoasă. Și cum de Mila umblă mereu cu tocuri, s-a gândit Rita. În camera lui Dima era aprinsă lumina. Rita a bătut ușor la ușă și a aruncat o privire înăuntru. Nu dormi, fiule? Mâine e duminică, nu trebuie să mergi la școală. Cum a fost spectacolul? Foarte bine. Apoi am cinat cu nașa ta la restaurant. Dar tu nu ești flămând? Nu, mama. Am mâncat la Ecaterina. Așa? Ai fost la ea? Da, am fost la film. Apoi am mers la ea. Mama ei tocmai pregătea cina și ne-a invitat la masă. Vine Ecaterina la noi mâine? Da, faci pizza și biscuițe cu brânză? Voi face, am promis. Vrei să te învăț să faci biscuițe? Îți plac foarte mult, iar prepararea nu este complicată. Bine, mama, a fost de acord fiul. Și, de altfel, rochia ta este frumoasă. Mulțumesc, fiule, a zâmbit Rita. Ce plăcut este să aud complimente de la un fiu adult, s-a gândit ea, dezbrăcându-se de rochie. Deocamdată, Rita nu credea că va trece timpul și se va gândi la soțul care va deveni curând fostul ei fără durere. Dacă nu ar fi fost Mila, care se străduia din răsputeri să o distragă de la supărări și să o agite bine, probabil că s-ar fi lăsat complet dusă, simțindu-se abandonată și neimportantă. A avut noroc cu prietena. Fără sprijinul și optimismul ei, ar fi fost greu. Dar în ceea ce privește faptul că ea și Yuri nu vor mai fi niciodată împreună, Rita era sigură. A scos din cutie inelul ei de logodnă, l-a rotit în mână și l-a pus înapoi. Probabil că va schimba inelul la magazinul de bijuterii pe ceva nou, va adăuga niște bani și va cumpăra o îmbrățară sau cercei. Cu atât mai mult cu cât în curând va prinde salariul, așa că de ce să nu se bucure? Și ziua de astăzi a fost, într-adevăr, minunată. Și mâine va fi o zi grozavă. Ea și Dima vor coace biscuițe și pizza, va veni Ecaterina și vor bea ceai împreună. Și vor mai fi multe zile minunate, iar foarte curând va merge la părinți. Ce bucuros au fost ei când le-a spus la telefon că ea și Dima vor veni de anul nou, s-au supărat. Desigur, aflând despre divorțul iminent și despre infidelitatea ginereului, dar au încercat să-și susțină fiica. Vrei să vin la tine? A întrebat mama, temându-se că Rita se află într-o stare foarte deprimată. Mulțumesc, mămică, nu e nevoie. Mă descurc, a răspuns Rita. Mila nu mă lasă să cad în depresie. O cred cu ușurință. Prietena ta este pur și simplu minunată. O persoană atât de optimistă și plină de viață. Știu, draga mea, că poți conta întotdeauna pe noi, pe tata și pe mine. Tu și Dima sunteți cele mai dragi lucruri pe care le avem. Mulțumesc, mama. Știu asta și vă iubesc foarte mult. Duminică, Rita s-a trezit din obișnuință de vreme, deși putea să-și permită să mai doarmă. Dar, după mulți ani de căsnicie, s-a obișnuit să se trezească de vreme și în weekend pentru a-și prepara cu calm cafeaua, iar apoi să pregătească un mic dejun delicios pentru soț și fiu. Fără a încălca tradiția, Rita a preparat cafeaua, a băut-o cu plăcere, uitându-se la un fragment dintr-o emisiune despre animale și a decis să meargă la magazin. Trebuia să cumpere câteva produse pentru pizza și biscuițe cu brânză.
Bună, Rita! A auzit ea o voce cunoscută când stătea lângă raft și alegea brânză. Încă nu se întorsese, dar Rita a înțeles imediat cine o salută. Numai o singură persoană o numea Rita. Era prietenul lui Iura, același Nicolae Golubev, la care el venise în vizită în ziua în care s-a întors de la părinți cu o geantă grea. Iar Iuri i-a oferit ajutorul său. Apoi, Nicolae a spus de multe ori că datorită lui s-au cunoscut. Nicolae nu i-a plăcut niciodată Ritei. Prea încrezător, chiar obraznic, dar a trebuit să-l suporte. Până la urmă, era cel mai bun prieten al soțului ei. La nunta lor, el a fost naș și a pus ochii pe Mila, care era nașa Ritei. Dar fata l-a respins imediat, făcându-i clar că nu are nicio șansă. Când a fost întrebat de Rita de ce nu i-a plăcut prietena lui, Iura a răspuns: cred că este visul oricărei fete. Are apartament, mașină, bani, are tot. Și din punct de vedere exterior nu este deloc urât. De ce l-a respins atât de categoric? Nu știu, a ridicat din numeri tânăra soție. Nu i-a plăcut. Probabil că nu era pe gustul ei. Ca să înțeleagă, nu era pe gustul ei, a mormăit Iuri. Ce prințesă s-a găsit! Ritei îi era neplăcut să audă așa ceva despre prietena ei din gura soțului iubit, așa că a schimbat subiectul. Iar Nicolae, care apărea din când în când la ei acasă, a continuat să se intereseze de Ritu, cum se simte prietena lui slabă. În ultimii ani, Iuri nu a mai comunicat cu Nicolae. Rita nu știa care era motivul. S-au certat sau pur și simplu viața i-a despărțit. Când a întrebat odată despre asta pe soț, el a dat din mână, făcându-i semn că nu vrea să discute pe această temă. Rita nu a mai întrebat. Nu era foarte interesată. Nu era dor de Nicolae. Și era chiar bucuroasă că el nu mai apare în casa lor. Bună, Nicolae! A răspuns Rita, observând că Nicolae s-a schimbat în acești ani în care nu s-au văzut. A slăbit, au apărut riduri, iar părul său odată bogat s-a subțiat vizibil, dar, în general, arăta bine. Eu nu te-am recunoscut imediat, Rita, apoi m-am uitat mai bine și am realizat că ești tu. Ce mai faci? Normal. Dar tu? Și ce te aduce pe aici? A întrebat Rita, amintindu-și că Nicolae locuia într-un alt cartier al orașului. M-am căsătorit recent. Am cumpărat cu soția un apartament aici în apropiere. Și, de asemenea, am devenit tată. Poți să mă feliciti. La 43 de ani, o astfel de fericire m-a lovit. Am un fiu, Alexandru Nicolaevic Golubev. A spus Nicolae cu mândrie. Iată-mă dimineața de vreme după scutece. Victoria m-a trimis. S-au terminat. Felicitări, a spus sincer Rita. Se pare că te-ai despărțit de Nina? De Nina m-am despărțit de mult. Nu vreau să mă amintesc de ea. Dar voi cu Iuri cum sunteți? Totul este bine? Dima, probabil, este deja mare. În ce clasă este? În clasa a 9-a. Da, mare deja. Totul este în regulă cu el. Învață bine, face sport. Dar cu Iuri ne-am despărțit și noi. Oho! De mult? Nu, recent. Nici măcar nu am reușit să ne despărțim. Probabil și-a găsit o altă femeie. A râs Nicolae. A dat din cap Rita. Nu-i plăcea să se deschidă lui Nicolae. Dar nici nu avea sens să ascundă adevărul. Oricum va afla. Chiar dacă nu comunică cu Iuri, au destui cunoscuți comunii. Cineva îi va spune. Dar știam că într-o zi se va întâmpla asta. A spus Nicolae cu o notă de mândrie. Ce se va întâmpla? Că vei afla despre aventurile lui Iuri. Despre ce aventuri? Rita, nu te face că nu înțelegi. Iuri tău a umblat de mai multe ori pe la altele, iar noi ne-am certat din cauza a ceva. Știi din ce? Nu am idee. L-am prins cu Nina mea. Nu poate fi. Aha, desigur, nu poate fi. Ca în o glumă prostească. Soțul se întoarce dintr-o călătorie de afaceri. Așa a fost totul. Ar fi trebuit să-ți spun atunci totul. Să-ți deschid ochii. Dar nu am făcut-o. Te-am compătimit. Tu te-ai purtat cu Iuri tău ca și cum ar fi fost un lucru sacru. Iar el s-a dovedit a fi un trădător rar. Te-a mințit. Așa că tu ar trebui să-i mulțumești acelei femei cu care a plecat, altfel ai fi trăit cu el până la mormânt, fără să știi nimic. Rita a plătit pentru cumpărături și a ieșit repede la aerul proaspăt.
De la tot ce a auzit din gura lui Nicolae, i s-a făcut rău. Se pare că soțul ei o înșela constant. Iar ea nu bănuia câte Nina, Tane și Mane au fost în viața lui. De câte ori s-a întors acasă, la borșul și plăcintele ei, după o întâlnire cu amanta. A înșelat-o, dar nu avea de gând să plece din familie, până nu a apărut Elzat și, deși este trist să recunoști asta, dar Nicolae are dreptate, i-ar fi putut trăi în continuare în ignoranță fericită. Crezând ca o familie bună și puternică, Rita era sufocată de supărare și de dispreț față de Iuri și față de toată viața lor de familie, impregnată de ticăloșie și minciună. Ajungând acasă, Rita a încercat să se adune. În curând se va trezi Dima, nu trebuie să mă vadă în această stare. Iar starea era groaznică, ca și cum tocmai ar fi fost stropită cu îngăleată de mizerie urât-mirositoare, de care nu se putea curăța. În capul ei răsuna vocea lui Nicolae, care îi povestea cu plăcere despre aventurile lui Iuri. Te-a compătimit? Vezi tu. Mai bine nu m-ar fi compătimit. Ar fi spus totul atunci când l-a prins pe Nina în brațele celui mai bun prieten. Atunci nu ar fi trebuit să aștepte câțiva ani pentru apariția Elzei, pentru a pune capăt acestei vieți de familie, pline de minciuni. Nu-i venea să creadă. A trăit atâția ani cu o persoană pe care, se pare, nu o cunoștea deloc. Pentru el nu există valori. De atâtea ori a trădat-o, iar apoi se întorcea acasă, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Și prietenia pentru el era un sunet gol. S-a amestecat cu soția celui mai bun prieten. Alte femei nu i-au fost suficiente. Cum poate, după toată această minciună și ticăloșie, să mai creadă cineva? Ritei îi venea să sune prietenei. Mila găsea întotdeauna cuvintele corecte și necesare. Știa să susțină și să agite când era nevoie. Dar astăzi este duminică. Rita știa că această zi prietena o dedică complet familiei. Acum este dimineață. Cu siguranță pregătește ceva gustos pentru micul dejun pentru Artiom și Alisa. Nu merită acum să o încarce din nou cu problemele ei și să o distragă de la comunicarea cu familia. Oricum face atât de multe pentru ea. Poate ar trebui să sune mama, s-a gândit Rita, nu pentru a se plânge, ci doar pentru a auzi vocea ei atât de familiară și caldă, care întotdeauna o liniștește. Rita a scos telefonul din geantă, dar în acel moment a sunat. Era mama. Nu cumva a simțit că acum mă simt rău, s-a gândit Rita și a răspuns la apel. Draga mea! Bună dimineața! Ești bine? A întrebat imediat Elena Vasilievna. Ceva nu-mi place vocea ta, iar sufletul meu este neliniștit de ieri. Mămică, de ce sunt eu atât de proastă? Nu a mai rezistat și a început să plângă Rita. Doamne, draga mea, ce s-a întâmplat? Spune. Astăzi l-am întâlnit în magazin pe Nicolae Golubev. Îți amintești de el? Bineînțeles, a fost naș la nunta voastră, prietenul lui Iuri. Ce s-a întâmplat cu el? Păi, cu el totul este bine, mai bine nu se poate. Dar am aflat de ce nu mai comunică cu Iuri. Nicolae l-a prins pe Iuri cu soția lui, Nina, acum 6 ani. Îți poți imagina? Și mai mult, mi-a spus că soțul meu m-a înșelat constant, iar eu nu bănuiesc nimic. Dar oare nu sunt eu proastă după asta? Rita, draga mea, a spus mama după o mică tăcere, probabil gândindu-se la cele auzite. Nu ești proastă, nu vorbi așa despre tine, te rog. Pur și simplu nu ai putut să-ți imaginezi că așa ceva s-ar putea întâmpla în viața ta. L-ai iubit și ai crezut. Când o persoană nu este capabilă de ticăloșie, când prețuiește relațiile și familia, îi este greu să-și imagineze că poate fi altfel, că o persoană apropiată poate trăda. Dar cum să mai trăiesc după asta? Mama? Cum să mai cred în oameni? Dar nu trebuie să-ți pierzi credința în oameni. Există foarte mulți oameni buni în lume și mulți oameni răi, iar din păcate, nu poți scăpa de asta. Dar dacă nu crezi în bine, în justiție, dacă cauți mereu un motiv ascuns, ce fel de viață va fi asta? Au întâlnit pe calea ta doar oameni ticăloși și răi? Nu, desigur. Dar gândul că am trăit atât de mulți ani în minciună mă face să-mi fie rău. Se pare că el nu m-a iubit și nu m-a respectat. Am fost pur și simplu convenabilă pentru el, pentru că găteam bine, mă ocupam de el și nu bănuiesc despre viața lui dublă. De ce așa? Cândva aveam totul bine, eram fericiți. Este interesant, oare la începutul căsniciei m-a și mințit? Nici măcar nu s-a rușinat să se amestece cu soția celui mai bun prieten. Rita, nu-ți mai rupe sufletul.
Nu trebuie să știi toate aceste detalii murdare. Tu și cu el v-ați despărțit deja. Dumnezeu sau soarta te-au scăpat de acest om. Iar ceea ce ai aflat astăzi de la Nicolae dovedește încă o dată că totul este corect. Totul, căile voastre s-au despărțit complet. Dar de ce m-a adus soarta la el? Rita, nu știu. Dar voi aveți un fiu, un băiat minunat. Poate că de aceea Iuri a întâlnit-o pe tine? Nimic în viață nu se întâmplă pur și simplu. Toți oamenii cu care ne întâlnim în viață sunt necesari pentru ceva. Mulțumesc, mămică. După discuția cu tine, mi-a fost mai ușor. Ce bine că te-am pe tine și pe tata. Și Dima, și Mila, cât de mult vă iubesc pe toți. Și noi, draga. Vezi, nu ești singură. Și sunt oameni care te iubesc sincer și nu te vor trăda niciodată. Nu te concentra doar pe ceea ce ai aflat despre Iuri. Dumnezeu îi va fi judecător. Cum se spune, totul trece, iar durerea ta va trece. După discuția cu mama, Rita a reușit să se adune, iar când s-a trezit fiul, ea l-a întâmpinat în bucătărie cu un zâmbet și un mic dejun cald. Bună dimineața, mama, a spus Dima, ce bine miroase. Bună dimineața, fiule. Hai să mâncăm și să ne ocupăm de biscuițe și pizza. Am reușit deja să alerg la magazin și să cumpăr tot. Ești pregătit pentru un masterclass de preparare a biscuițelor cu brânză? Desigur, i-am spus deja și lui Ecaterina că voi coace singur. Comunicarea cu fiul, iar apoi și cu prietena lui, a distrat-o pe Rita de gândurile întunecate. Ecaterina i-a plăcut, deși o știa de mult, dar doar ca pe colega de clasă a lui Dima, iar acum, când între fiu și Ecaterina a apărut o simpatie și poate ceva mai mult. Ritei îi era foarte interesant să o cunoască mai bine. Au băut ceai împreună cu pizza și biscuițe, iar apoi Rita a plecat în camera ei, înțelegând că băieții vor să fie singuri. Dar nu-i plăcea să stea. Acasă, totul îi amintea de viața lor comună cu Iura, așa că și de trădările lui. Gândindu-se puțin, a decis să facă o plimbare și, în același timp, să caute cadouri pentru cei dragi, pentru a nu lăsa asta pe ultimele zile înainte de sărbători. Amintindu-și cât de mult îi place mamei ei vesela veselă și diversele lucruri drăguțe pentru confortul căminului, Rita s-a îndreptat spre un mare hipermarket de produse pentru casă. A merge pe jos era destul de departe. În plus, afară se răcise considerabil, așa că Rita a decis să ia autobuzul. Nu a apucat să intre în clădirea hipermarketului, că s-a ciocnit de Svelana Borisovna, soacra ei deocamdată. A face pe că nu o observă era deja imposibil. Și Rita a salutat-o. Bună, a răspuns soacra cu un zâmbet strâmb, măsurându-și nurorile cu o privire evaluatoare. Văd că nu te mai recunosc. Ți-ai schimbat coafura, sprâncenele. De ce nu ai făcut asta mai devreme? Poate Iura nu s-ar fi uitat la alte femei. Cred că asta nu ar fi ajutat. Trebuie să cauți astfel de câini răi ca Iura tău. Wow, cum ai început să vorbești? A strigat femeia în vârstă. A meritat să plece Iura de lângă tine? Ai început să-mi vorbești urât? Nu puteai să deschizi gura înainte. Asta a fost înainte. Și știi, sunt fericită că soarta m-a scăpat de fiul tău, a spus Rita, mirându-se de curajul care i-a păruse. Cum îndrăznești să vorbești cu mine în acest ton? Ochii soacrei s-au lărgit de surpriză. Vrei să-mi crești tensiunea? Nu am voie să mă stresez. Atunci nu te stresa. Ce legătură am eu cu asta? Cum îți merge stomacul? A întrebat Rita zâmbind. Natalia a spus că ai o nouă criză. Sper că Elza nu va refuza să-ți facă chifteluțe la aburi și sufleuri din Dovlecei. Dar acum, scuză-mă, trebuie să plec. La revedere, Svelana Borisovna. Să fii sănătoasă. Du-te, du-te. Cui îi pasă de tine? A strigat soacra după Rita. Și să știi, nu ești demnă de fiul meu. A făcut bine că a plecat de lângă tine. Dar Rita nu i-a mai răspuns nimic, nici măcar nu s-a întors, știind că soacra o va arde cu o privire plină de ură. Minca avea dreptate când spunea că Svelana Borisovna a făcut ulcer din cauza furiei. Așa este. Este o persoană foarte acră. Ciudat, dar întâlnirea cu mama soțului nu i-a stricat deloc starea de spirit Ritei. Dimpotrivă, s-a simțit chiar mai bine. Probabil pentru că și acum Rita a dat frâu liber iritării acumulate de atâția ani. Și a reușit să-și pună sângele la loc. Din magazin, Rita a ieșit cu 2 pungi mari. A cumpărat cadouri pentru părinți și Minca,
mici daruri pentru colegii de muncă, cu care a avut relații prietenoase. Nu s-a putut abține să nu cumpere ceva pentru acasă. I-a plăcut foarte mult o pătură moale în carouri și o față de masă dantelată. Rita a decis că, atunci când se va întoarce de la părinți, va invita cu siguranță pe Minca și prietenele de la muncă. Iura nu-i plăcea dacă ea organiza aceste întâlniri de femei acasă, așa cum spunea el. Vei sta și vei bârfi. Se enerva soțul. Dar acum nu mai trebuia să ceară permisiunea nimănui. Era ciudat că putea să-și dedice seara de duminică exclusiv ei, fără să fie nevoie să călce cămășile și să gătească prânzul pentru luni, pentru a-i da soțului containere cu mâncare de acasă dimineața. Nu era atât de rău, s-a gândit Rita și nu a observat cum, înfășurată în pătură confortabilă, a adormit. Rita s-a trezit deja noaptea. Nu a înțeles imediat de ce se află pe canapea în sufragerie și nu în dormitor, dar apoi și-a amintit că se adormise seara pe la mijlocul filmului. Laptopul pe care se uita la filme era oprit, iar ceștile cu cafea neconsumată nu erau lângă ea. În schimb, i-a apărut perna ei preferată. Înseamnă că Dima a avut grijă de ea, dar nu a vrut să o trezească. Rita s-a mutat în dormitor, dar nu a mai reușit să adoarmă. Se pare că organismul ei a avut nevoie de 6 ore de somn profund și refuza să mai doarmă, deci pe ceas era doar ora 3 dimineața. Mai avea încă 4 ore până la momentul în care trebuia să înceapă să se pregătească pentru muncă. Nu voia să stea degeaba, iar o idee i-a venit în minte despre cum să-și petreacă acest timp în mod util. A pornit laptopul pentru a căuta pe internet concursuri și jocuri interesante pentru noaptea de anul nou. Ritei nu-i plăcea când sărbătoarea se reducea doar la a mânca, a bea și a se uita la televizor. Au trecut 2 săptămâni. Rita, sub supravegherea atentă a Mincăi, a continuat antrenamentele la sala de sport, respectând dieta și deja simțea primele rezultate încurajatoare. A slăbit 4 kg și prietena ei a spus că este un început bun. Rita simțea că exercițiile fizice și o alimentație mai sănătoasă îi îmbunătățesc starea de bine și aspectul. În corp a apărut o ușoară senzație plăcută, a început să obosească mai puțin, iar chiar și trezirea de vreme dimineața nu mai era o povară pentru ea. Adevărat, și treburile casnice au devenit mult mai puține după plecarea lui Iurți seara. După cină, acum putea să-și permită să citească o carte sau să vizioneze un film bun. Și tot mai des Rita se surprindea gândindu-se că îi place noua ei viață. Viața fără Iuri sâmbătă, Rita a fost la competițiile fiului, unde băiatul a obținut locul întâi în categoria sa de greutate. Au încurajat-o pe Dima împreună cu Ecaterina, iar Rita nu avea nicio îndoială că tocmai sprijinul lor i-a dat fiului ei puterea și încrederea în succesul său. Știa că în sală se îngrijorează pentru el mama și iubita, și nu putea să-i dezamăgească. Inima de mamă era plină de bucurie și mândrie pentru fiul său. Revenind acasă, Rita a copt tortul preferat al lui Dima și i-a spus fiului să o invite pe Caterina în vizită pentru a sărbători victoria lui. Iar ea l-a chemat pe Minca, care era sincer fericită pentru finul ei și dorea să-l felicite personal pe tânăr pentru victorie. Și în mijlocul serii, când ei 4 beau ceai și discutau vesel despre diverse lucruri mărunte, și nu numai, s-a auzit soneria ușii. Aștepți pe cineva?" a întrebat Minca. Probabil că este vecina, și vin imediat, a răspuns Rita, și, scoțând din dulap un pachet de prăjituri, s-a grăbit să deschidă ușa. Vecina cu mulți copii, Zina, împrumutase adesea bani de la Rita, pe care îi returna întotdeauna la timp, imediat ce soțul ei primea salariul. De aceea, Rita nu i-a refuzat niciodată. O compătimea pe tânăra femeie care creștea 4 copii și adesea încerca să-i răsfețe pe micuții ei cu ceva gustos. Iată că și astăzi Zina trebuia să aducă datoria, așa că Rita, care nu se aștepta la altcineva, a deschis ușa cu toată încrederea că vecina a venit. Dar ce surpriză a avut când a văzut în fața ei pe Svelana Borisovna și Natalia. O vreme, Rita și oaspeții ei neinvitați s-au uitat tăcuți unii la alții. Rita nu înțelegea ce le trebuie și dacă ar trebui să le permită să intre în apartament. De fapt, dorea să le închidă ușa în nas. Și de ce nu m-am uitat în vizor? Se certa ea în gând. Salut! A spart în cele din urmă tăcerea Natalia. Putem intra? Sau așa vei continua să ne ții pe prag? A întrebat soacra. Ce vreți? A întrebat Rita, luptându-se cu dorința de a închide totuși ușa. Vizita fostei soacre și cumnate nu prezicea nimic bun. De fapt, am venit cu bune intenții, a zâmbit Natalia. Vrem să-l felicităm pe nepotul și nepoțelul nostru pentru victoria în turneu. Iată câteva bunătăți pentru ceai. Natalia i-a arătat Ritei un pachet cu diverse dulciuri.
Știți despre victoria lui? S-a mirat Rita, am văzut subiectul la știrile locale, așa că putem intra? Și, de fapt, acesta este și apartamentul lui Iura, a observat Svelana Borisovna, care, evident, era mai puțin prietenoasă decât fiica ei. Bine, intrați, a suspinat Rita, lăsând femeile să intre în apartament. În bunăvoința lor, cu care pretindeau că au venit, ea credea slab, dar totuși nu putea închide ochii la faptul că fiul ei le este rudă apropiată. Dimoca, nepoțel, vino repede aici! A strigat soacra, imediat ce a pășit în apartament. Au auzit-o pe vocea ei, iar Dima s-a uitat cu uimire la nașa lui. A venit bunica. Minca, care știa foarte bine că Svelana Borisovna nu a avut niciodată sentimente deosebit de calde pentru nepotul ei, a fost surprinsă, poate chiar mai mult decât Dima și doar Ecaterina, care, desigur, nu era la curent cu tot ce se întâmpla în această familie, a exclamat cu bucurie. Bunica, probabil, vrea să te felicite pentru victorie. Dima a ridicat din numeri și a ieșit în hol. Dima, te-am văzut la televizor și am venit să te felicităm personal pentru victorie, a spus Natalia, întinzând nepotului pachetul cu dulciuri. Ești un mare băiat, suntem mândri de tine. Așa să continui. Dimoca, a adăugat Svelana Borisovna și imediat l-a îmbrățișat și l-a sărutat pe nepot. Mulțumesc, a răspuns tânărul confuz, eliberându-se din îmbrățișarea bunicii, de la care nu se aștepta nimic de genul acesta. Du-te în bucătărie și pune apa la fiert, a ordonat femeia în vârstă, descheind haina de blană. Asta mai lipsea, s-a gândit Rita cu groază, realizând că se împlinesc temerile ei. Aceste două cu siguranță au ceva de gândit. Iar felicitarea lui Dima este doar un pretext pentru a ajunge la ea în apartament. Apa este fierbinte, a răspuns tânărul, uitându-se la mamă. De fapt, avem oaspeți, a spus Rita, având o speranță slabă că soacra și cumnata vor înțelege că au venit într-un moment nepotrivit și se vor întoarce acasă. Și cine ai? A invitat prietene, a întrebat Natalia, scoțându-și cizmele. Minca și Ecaterina, prietena lui Dima, a răspuns Rita, înțelegând că speranțele ei nu aveau să se împlinească și că va trebui să le ofere ceai soacrei și cumnatei. Ei bine, excelent! A zâmbit Natalia. O cunoaștem pe Liuda, iar cu Ecaterina ne vom cunoaște cu plăcere. Nu-i așa, mamă? Desigur! Dimoca, hai să ne faci cunoștință cu fetița ta. Svelana Borisovna și Natalia au pășit în bucătărie. Dima și Rita s-au privit și au mers după ele. Tânărul le-a prezentat pe Ecaterina bunicii și mătușii, iar Rita a scos din dulap 2 cești și farfurii. Minca s-a uitat întrebător la prietena ei. Aceasta a ridicat din numeri, căci nici ea nu înțelegea ce se întâmplă. Dar ambele femei știau foarte bine că Svelana Borisovna și fiica ei nu au venit deloc pentru a-l felicita pe Dima. Ce mai faci, Liudoca? A întrebat Natalia, care știa bine cât de mult nu-i place Mincăi să fie numită Liudoca. Apropo, arăți excelent. Anii nu au putere asupra ta. Cum e soțul, fetița? Totul e bine, mulțumesc, a răspuns Minca. Nu intenționa să-i povestească Nataliei despre familia ei. Cel mai mult își dorea acum să se despărțească și să plece acasă. Dar nu putea să o lase pe Rita, știind că prietena ei ar putea avea nevoie de ajutorul ei. Așa că, deocamdată, va trebui să rămână și să petreacă timpul în compania acestor persoane neplăcute pentru ea. Rita a turnat ceai soacrei și cumnatei și a început să taie tortul. Nu am nevoie, a spus soacra. Crema este prea grasă. Crema nu este grasă, Svelana Borisovna, a obiectat Rita. Este din brânză de vaci. Dimpotrivă, este considerată dietetică. Bine, a fost de acord femeia în vârstă. Taie-mi doar o bucată foarte mică. Cred că eu, totuși, plec, a spus Ecaterina, ridicându-se de la masă. Trebuie să fac fizica și să termin compunerea. Mâine merg cu părinții la o petrecere de ziua de naștere. Nu voi mai avea timp pentru teme. La revedere tuturor! A fost o plăcere să ne cunoaștem. Și noi la fel, Ecaterina. A zâmbit Svelana Borisovna. O să o conduc pe Ecaterina acasă. E deja întuneric. E bine? Dima s-a uitat la bunica și mătușa, nesigur dacă face bine. Totuși, oaspeții au venit la el, iar el se pregătește să plece. Dar Svelana Borisovna și Natalia păreau că sunt doar fericite că tânărul îi va părăsi acum. Desigur, du-o pe Ecaterina acasă.
a strigat bunica. Vrem să vorbim cu tine, Rita, a spus cumnata, când ușa s-a închis în urma lui Dima și Ecaterina. În particular. Pronunțând ultimul cuvânt, Natalia a privit-o atent pe Minca, dându-i de înțeles că prezența ei aici nu este foarte potrivită. Nu am secrete de la prietena mea, așa că puteți vorbi în fața ei. Nu, a obiectat soacra, această discuție nu este pentru urechile străine. Ar fi mai bine dacă Liuda ne-ar lăsa și ea. Înțelegi, Liudoca, că problemele de familie trebuie rezolvate fără participarea altor persoane. Din câte știu, Rita și Iuri divorțează. Așa că despre ce familie vorbești? A întrebat Minca, care deja se săturase de prezența și lipsa de maniere a mamei și surorii lui Iuri și această adresare subliniată, Liudoca, a enervat-o pe femeie. L-am invitat pe Minca în vizită și permite-mi să decid eu însămi dacă trebuie să plece sau nu, a observat Rita, dar pe voi nu v-am invitat. Ne dai afară? A strălucit ochii Svelanei Borisovna. Nu, doar îți amintesc că acesta este apartamentul meu și eu decid cine și cât poate sta aici. Iar eu îți amintesc că acesta este și apartamentul lui Iuri, așa că, mamă, Rita, nu vă certați, s-a amestecat Natalia. Nu am venit aici să ne certăm, ci pentru o discuție serioasă. Atunci spuneți-o de la început. De ce ați mințit că ați venit să-l felicitați pe Dima pentru victorie? A zâmbit Rita. Un lucru nu exclude pe celălalt, a răspuns cumnata. De fapt, suntem foarte fericiți pentru Dimoca. El nu ne este străin, de fapt. Bine, Rita, cred că totuși plec, a spus Minca. Te conduc? Desigur. Îi vei lua o bucată de tort pentru Alisa? Mulțumesc. Ea va fi foarte fericită. În hol, Minca i-a spus în șoaptă Ritei. Nu plec acasă deocamdată. Voi sta în mașină. Iar tu, dacă ai nevoie de ceva, cheamă-mă, bine? Crezi că aș putea avea nevoie de ajutor? Nu știu ce să aștept de la ele. Dar vizita lor nu-mi place deloc. Cu siguranță au ceva rău de gând. Minca, îți mulțumesc foarte mult că te îngrijorezi pentru mine. Dar tu pleacă acasă. Te așteaptă soțul și fetița, iar eu mă voi descurca. Dar nu au venit să mă omoare, până la urmă. Doar să vorbească. Simt în inima mea că va fi o discuție neplăcută. Poate că totuși aș putea aștepta în mașină? Nu este nevoie. Și Dima se va întoarce curând. Sunt sigură că nu mă va lăsa să fiu nedreptățită, dacă e ceva. După ce și-a condus prietena, Rita s-a întors în bucătărie. Poate mai vrei un ceai? A propus ea, văzând ceștile goale ale soacrei și cumnatei. Nu, mulțumesc, a răspuns Natalia. Să stai, Rita, să vorbim. Bine, hai să vorbim. Rita, știm că Iura a decis să-ți lase ție și lui Dima apartamentul, iar lui mașina și casa de vacanță. A început Natalia discuția. Da, așa am decis cu Iura, a dat din cap Rita. Și nu consider că trebuie să discut asta cu cineva. Așteaptă, nu te supăra. Mașina și casa de vacanță împreună valorează mult mai puțin decât acest apartament. Înțelegi asta? La ce te referi? Și, de fapt, nu cred că mașina și casa de vacanță vor valora mai puțin decât acest apartament. Poate chiar mai mult. În plus, Iura a decis așa. Iura a fost impulsiv. Eu și mama avem o propunere pentru tine. Te rog, nu o percepe imediat ca pe o ofensă. Bine? Bine, spune. Mamei îi este greu să trăiască singură, iar eu nu o pot lua la mine, pentru că nu pot să-i ofer o cameră separată. Am o familie și 2 copii. Iar Iura nu se opune dacă mama va locui cu el și cu Elzachi, dar pentru asta au nevoie de un apartament cu 3 camere. La urma urmei, el și Elza ar putea avea un copil. Elza este o femeie tânără și, cel mai probabil, cândva va dori să nască. De aceea, ne-ar plăcea ca acest apartament să rămână pentru Iura. Și noi, cu Dima, unde ar trebui să locuim, credeți? S-a indignat Rita. Vrem să-ți propunem să schimbi de apartament cu mama. Voi și Dima vă va fi suficient apartamentul ei cu 2 camere. De ce aveți nevoie de un apartament cu 3 camere pentru 2? Și, de asemenea, va fi corect. Este apartamentul vostru comun cu Iura. De ce ar trebui să rămână ție? Iar casa de vacanță poate fi vândută. Banii îi veți împărți. Dar mașina nu-ți este necesară. Nu ai permis. Rita se uita la rudele soțului ei și nu-i venea să creadă urechilor ei.
Câtă îndrăzneală trebuie să ai pentru a veni la ea și a face o astfel de propunere? Ce să facem cu apartamentul și celelalte bunuri? Eu și Iura vom decide singuri, a spus ferm Rita, și nu mai avem nimic de discutat cu voi. Nu crezi că este prea mult pentru tine? Atât de multe camere. A intervenit până acum tăcuta Svetlana Borisovna. Îți oferim o opțiune excelentă. Nu înțeleg de ce te împotrivești. Te rog, plecați, a cerut Rita, ridicându-se de la masă. Noi vom pleca, a răspuns Natalia. Dar totuși gândește-te, altfel vom insista ca Iura să împartă cu tine toate bunurile. Și atunci vei pierde mult mai mult. Așa că îți oferim o opțiune excelentă. Plecați. Pierzându-și complet răbdarea, a spus Rita cu voce tare. Simțea că o apucă tremuratul de îndrăzneala și încrederea acestor femei. Haide, mamă, a spus Natalia, ridicându-se de la masă. Te super degeaba, Rita, noi nu am venit cu răutate, am vrut doar să facem bine. Mulțumim pentru ceai, tortul a fost delicios. Rita nu a răspuns nimic, ci a început să strângă de pe masă, dând de înțeles că discuția s-a încheiat. Când ușa s-a închis în urma oaspeților neinvitați, Rita a decis să-l sune pe Iura, dorea să știe. Dacă este la curent cu ceea ce au plănuit mama lui și Natalia? Și cum se raportează la tot asta? Trebuia să știe la ce să se aștepte. La împărțirea bunurilor? Sau Iura va respecta totuși cuvântul său? Și apartamentul va rămâne pentru ei, mamă și fiu? Nu a reușit să-l sune pe Iura. Telefonul lui era în afara zonei de acoperire. Stătea la fereastră și se uita la curtea de iarnă, iluminată de felinare și de lumina feroneriilor aprinse. Iubea atât de mult această curte și apartamentul ei, în care a investit atât de multă dragoste și grijă. Rita nu se putea liniști după vizita soacrei din Olosc. Nu-i venea să creadă că au avut tupeul să vină la ea cu o astfel de propunere. Desigur, apartamentul ei și al soțului era o proprietate comună, la fel ca și casa de vacanță și mașina. Dar Ritei îi se părea corect că apartamentul ar trebui să rămână ei și fiului ei. Elza avea propria locuință, și anume una foarte bună, într-o zonă prestigioasă. Tatăl ei, care nu era sărăcuț, a avut grijă de fiica sa. Rita a aflat despre asta de la cunoștințele comune cu soțul ei. Dacă dorea, Iura, lăsându-și mașina și casa de vacanță, putea să le vândă și să cumpere un apartament bun, dacă dorea să aibă un loc al său și să nu depindă de Elza, cu care intenționa să se căsătorească imediat după divorț. Desigur, el și Iura ar putea să pună la vânzare tot ce au acumulat în căsnicie și apoi să împartă banii. Și atunci fiecare ar putea să-și cumpere un apartament. Dar asta va dura o grămadă de timp, efort și nervi. Și trebuie să locuiască undeva cu Dima până nu își vor găsi o nouă locuință. Doar gândul la căutarea unui nou apartament și la mutare o făcea pe Rita să se simtă inconfortabil. Așa că nu era deloc împotriva a ceea ce a propus Iura lor, lui și lui Dima, le va rămâne apartamentul, iar el își ia mașina și casa de vacanță. Nu au existat certuri pe această temă între ei. Așa că de ce, dintr-o dată, mama lui și Natalia au decis să se bage în asta, care nu-i privește deloc, și au venit la ea cu o propunere atât de urâtă? Și, se pare, acționează pe la spatele lui Iura, iar în ceea ce privește faptul că Svetlana Borisovna a decis să locuiască cu fiul ei și cu iubita lui deocamdată, Rita nu a crezut imediat. O cunoștea prea bine pe soacra ei, care a spus de nenumărate ori că nu ar locui sub același acoperiș cu Nora sau cu ginerele. Și nici Elzei nu i-ar plăcea o astfel de variantă. Așa că toată această poveste cu schimbul de apartamente părea foarte ciudată. După ce a plecat de la prietenă, Minca a decis să nu plece imediat acasă, ci să se oprească la supermarketul din apropierea apartamentului Ritei pentru a cumpăra produse pentru prânzul de duminică. Ea și Artiom așteptau mâine vizita părinților lui și a fratelui mai mic cu familia. Spre deosebire de Rita, Minca a avut noroc cu familia soțului. Au avut rapid o relație excelentă, așa că ea îi primea cu bucurie acasă și punea masa. Minca de obicei alegea produsele cu atenție, pentru că îi plăcea să citească ingredientele și să verifice neapărat termenul de valabilitate. Iată că acum își umplea încet căruciorul cu produse proaspete și de calitate, comparându-le cu lista pe care o întocmise acasă. Ajungând în raionul de carne, Minca a auzit voci cunoscute. În spatele ei, două femei vorbeau destul de tare. Și Minca a înțeles imediat cui aparțin aceste voci, Svetlanei Borisovna și Nataliei. Soacra și cumnata Ritei au decis de asemenea să se oprească la supermarket pentru produse.
Primul impuls al Mincăi a fost să treacă repede în alt raion, pentru a nu se întâlni cu aceste persoane neplăcute. Dar fraza pronunțată de Natalia a tăiat-o pe Minca și a făcut-o să se oprească. Ce femeie nesimțită! Este Rita, credeam că va fi mai cooperantă. Și de unde a apărut această șoarece cenușie cu mintea? Dar aici, mama, nu ai dreptate, a obiectat Natalia. Nu aș spune că Rita este o prostie. Rohl și Tihonia. Da, despre ea. De aceea, nici eu nu m-am așteptat că ea va arăta brusc colții. M-am gândit că o să o speriem cu împărțirea bunurilor și ea va fi de acord. De unde a apărut brusc curajul? Oare Ludca a întărâtat-o împotriva noastră? De la această ticăloasă poți aștepta orice. Dar pentru mine, Rita este o adevărată proastă. Svetlana Borisovna nu se potolea. Poate să compari pe ea cu Oxana? Asta era cine voiam ca noră, nu această țoapă, ai cărei părinți nu au studii superioare. Croitoreasă și șeferiuga. Bleah! Mi-a fost rușine la început, când Iura s-a căsătorit cu ea. Eu deja le-am spus tuturor cunoscuților că fiul se căsătorește cu fiica unui profesor. Să te gândești, aș fi putut avea ca noră fiica rectorului de la Politehnica noastră. Și ce a găsit Iura în această găină Rita, venită dintr-un sătuc? Dar, în general, era drăguță. Și acum nu e rău. Cu noua coafură s-a transformat și a slăbit puțin. Ai observat? Dar pe Oxana nu m-a plăcut niciodată. Pretențioasă și, pe deasupra, nu prea arătoasă. Departe de a fi o frumusețe. Nu am observat dacă a slăbit sau nu, nu-mi pasă. Dar pe Iura trebuie să-l convingem să nu lase apartamentul rar. Să se mute în garsoniera mea, iar eu să trăiesc în apartamentul bun. Iura oricum va locui cu Elzat, oare nu am meritat? Desigur, ai meritat, mamă. Nu contest. Nu vreau nici eu ca Rita să primească un apartament atât de frumos. M-am uitat astăzi la Dima și m-am gândit că nu seamănă deloc cu fratele meu. Poate că nici nu este fiul lui. Tihonia, cine știe cât de simplă este. Astăzi, când ne-a dat afară, am realizat că nu este atât de albă și pufoasă. Și am avut mereu acest sentiment. Dima nu este deloc din neamul nostru, de aceea nu am o dragoste specială pentru el. Apartamentul este bun, m-am gândit deja că voi fi gospodina de acolo. Dar dacă între Iura și Elza nu va merge, se va întoarce la mine, iar eu pot să primesc un chiriaș. De la o singură idee că această ticăloasă, fără rasă, va obține acest apartament luxos cu o renovare scumpă, pur și simplu încep să nebunesc. Presiunea crește imediat și mă doare stomacul. Apropo, după tortul Ritei am avut și eu un disconfort. Hai să alegem repede o găină și să mă duci acasă. Tot timpul acesta, Mila s-a luptat cu dorința de a se întoarce și de a le spune acestor două persoane tot ce gândește despre ele. Era pur și simplu copăleșită de indignare. Cum poate să-și imagineze așa ceva? Să o mute pe Rita cu Dima în o garsonieră veche la marginea orașului, iar ei să obțină un apartament scump într-o zonă bună. Și Mila totuși nu a mai rezistat. Bună din nou, a spus ea, întorcându-se. Liuda, s-a mirat Natalia, nu te-am recunoscut din spate, dar eu v-am recunoscut imediat după voci. Scuzați-mă. Știu că nu este frumos să ascult, dar ați vorbit atât de tare. Și ce ai auzit? A întrebat Svetlana Borisovna, strângându-și buzele. Probabil, cel mai important. Și vreau să spun că sunteți amândouă chiar mai rele decât am crezut. Cine v-a dat dreptul să decideți pentru Rita unde să locuiască? Și ce zici de Dima? El nu este străin pentru voi, iar voi vreți să se mute cu mama nu se știe unde, când are aici aproape și școală și club sportiv. Deci, așa cum am înțeles, voi credeți că Rita l-a născut nu de Iura? Nu aveți deloc rușine? Nu te privește, a strigat Natalia. Nu te băga în treburile noastre de familie. Hai, mamă! Cu aceste cuvinte, femeia a aruncat cu furie găina pe care o ținea în mâini înapoi în frigider. Și ele au plecat spre ieșirea din supermarket. Două nebune, a șoptit Mila, căreia îi era greu să creadă că există oameni atât de lipsiți de rușine. A ales carne și a împins căruciorul spre casă, hotărând să discute acasă cu soțul ei. Artem lucra la o firmă de avocatură. Mila nu voia deloc ca prietena ei să fie înșelată și să-și piardă apartamentul. Totuși, Rita are un caracter bâlând și cine știe, dacă Iura și rudele lui o vor presa, va putea ea să se apere.
Au plecat deja? S-a mirat Dima, întorcându-se acasă. Da, au plecat. A dat din cap Rita, au stat puțin și s-au pregătit să plece. Rita a decis că nu îi va spune fiului de ce au venit de fapt bunica și mătușa lui. De ce să-l supere? Oricum nu fusese răsfățat cu atenția bunicii din partea tatălui. Și dacă află ce a plănuit ea împreună cu mătușa lui, se va dezamăgi complet. Să creadă că s-au bucurat cu adevărat de succesul lui. Bine, mamă, mă duc la mine. Noapte bună. Și ție, fiule. Vreau să-ți mai spun odată că sunt foarte mândră de tine, de victoria ta. Să vorbească cu Iura în seara aceea nu a reușit Rita. Telefonul lui era în continuare inaccesibil. Culcându-se, s-a gândit la cât de frumos s-a început ziua de astăzi. Și seara a fost minunată, până nu au venit rudele și nu i-au stricat dispoziția. Le-a adus nenorocirea. Avea o neliniște în suflet. Rita era chinuită de incertitudine. Nu se aștepta la un astfel de cadou din partea mamei și surorii lui Iura și, cel mai important, nu știa cum va reacționa el la această idee. Cel mai mult își dorea să se despartă cât mai repede și să uite de acești oameni. Dimineața de duminică a început pentru Rita cu un apel de la Iura. Salut! Ai sunat ieri? Am fost la țară, nu am avut semnal. M-am întors târziu, nu am mai sunat. Explica-mi, soțule, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat. Ieri am avut oaspeți. Nu ghicești cine? Nu am idee. Nu vorbi în ghicitori. A răspuns Iura iritat. Au venit mama ta și Natalia. Și ce le trebuia? S-a mirat Iura, iar Ritei i s-a părut că el este de fapt surprins. Nu cumva soțul nu știe ce au plănuit mama lui iubită și surioara? Ieri seară a vorbit la telefon cu o prietenă, iar Mila i-a spus că a auzit fără voie în supermarket conversația Svelanei Borisovna și Nataliei, din care a aflat multe detalii neplăcute. A decis să o avertizeze pe Rita și, în același timp, să o susțină și să-i spună să nu ezite să se adreseze lui Artem pentru ajutor juridic, în caz de nevoie. Dacă nu putem evita împărțirea bunurilor, atunci să fie totul conform legii. Nu așa cum vor ei. A spus Mila, au venit, chipurile, să-l felicite pe Dima pentru victoria în turneu, a răspuns Rita la întrebarea soțului. Apropo, știi că fiul nostru a ocupat locul întâi la competițiile regionale? Wow! Bravo! Nu știam. O să-l sun astăzi și o să-l felicit. Deci mama și Natalia au venit să-l felicite pe Dima? Ce e așa special? De ce ai vrut să-mi spui asta? Pentru că felicitarea pentru Dima a fost doar un pretext. De fapt au venit să-mi propună un schimb foarte avantajos, în opinia lor. Eu mă mut cu Dima în apartamentul Svelanei Borisovna, iar ea ia apartamentul meu, adică al nostru. Și acum aș vrea să știu părerea ta despre asta. Ce prostie! A exclamat Iura, eu aud asta pentru prima dată. Nu ai încurcat nimic? Nu-mi vine să cred. Nu am încurcat, nu sunt surd și nu am înnebunit. A răspuns Rita. Svelana Borisovna a spus că este greu să trăiască singură și că ar dori să se mute la tine și la noua ta soție în apartamentul nostru. Mama vrea să locuiască cu noi? Asta nu pot crede. Nu am avut niciodată o astfel de discuție cu ea. Și eu nu am crezut. A spus Rita, neștiind dacă să-i spună lui Iura ce i-a spus Mila, probabil că mai bine nu ar trebui, căci prietena, chiar și fără voie, a ascultat conversația. Rita, nu cred că mama și Natalia ți-ar fi putut face o astfel de propunere pe la spatele meu, cum le-a venit asta în cap. Crezi că eu am inventat toate astea? S-a indignat Rita. Dar de ce mi-ar trebui asta? Și adevărat. De ce? A fost de acord Iura cu soția. Bine, o să sun pe Natalia, o să vorbesc cu ea. Și eu la ce să mă pregătesc? La împărțirea bunurilor? Nu mă gândesc să mă mut cu fiul în apartamentul mamei tale. Nu va trebui să te muți nicăieri. Noi am decis totul. Apartamentul rămâne pentru tine și Dima, iar eu iau casa de vacanță și mașina. Sau vrei tu însăți împărțirea bunurilor? Cred că nici ție, nici mie nu ne trebuie aceste nervi cu vânzarea apartamentului și a casei de vacanță. Înțelegi că asta poate dura mult. Nu o să vindem totul pe nimic. Mă sperie să mă gândesc la asta. A recunoscut Rita, Dima este în clasa a 11-a, trebuie să se ocupe, să se pregătească pentru examene, iar mutarea sunt atâtea bătăi de cap. După vizita rudelor tale nu-mi găsesc locul. Nu-ți face griji. Nu sunt atât de ticălos cum probabil crezi despre mine. Îl iubesc pe Dima. El este fiul meu, iar tu ești mama copilului meu.
și nu vreau să trăiți în condiții neclare. De aceea totul va rămâne așa cum am decis noi. Dacă mama și Natalia au plănuit ceva pe la spatele meu, le voi explica că nu se poate face așa. După conversația cu Iura, Rita s-a mai liniștit. În ultima vreme, desigur, a aflat multe lucruri neplăcute despre soțul ei, dar acum voia să-i acorde încredere. Să te gândești că toți acești ani a trăit cu un monstru era insuportabil. Cu gândul la infidelitățile lui s-a obișnuit deja, dar să-și imagineze că el ar putea să o evacueze cu fiul ei din apartament în nu se știe unde, îi era greu. Iura a avut întotdeauna o atitudine bună față de Dimashi, spre deosebire de rudele sale, nu a avut nicio îndoială că acesta este fiul său. Aflând ieri de la Mila că soacra și cumnata plănuiesc așa ceva, Rita a fost șocată. "Bună dimineața, mamă!" a spus Dima, ieșind în bucătărie, unde Rita pregătea micul dejun. "Tocmai m-a sunat tata. M-a felicitat pentru victorie și mi-a propus să ne vedem astăzi, în aproximativ o oră. Nu te superi?" "Bună dimineața, fiule!" "Desigur, nu mă supăr. Ți-am spus deja că poți să te vezi cu tatăl tău cât vrei. Divorțul din relația voastră nu schimbă nimic. El rămâne tatăl tău. Voi ieșiți doar voi doi? Sper ne întâlnim în centrul comercial. O să ne plimbăm prin magazine. Tata vrea să-mi cumpere un cadou de anul nou. I-am spus că plecăm cu tine la bunici de sărbători. Așa că nu ne vom mai vedea până de anul nou." Dima a luat micul dejun și curând a plecat la întâlnirea cu tatăl său. Iar Rita nu putea scăpa de gândurile neliniștitoare. A sunat Iura și Natalia. Și cum s-a terminat conversația lor? Ca să se distragă, a decis să împodobească bradul, deși se gândea că nu-l va pune anul acesta, având în vedere că pleacă cu Dima, dar acum a vrut să se bucure de frumusețea lui câteva zile înainte de plecare. Apoi va sta până la mijlocul lunii ianuarie, până la ziua de naștere a lui Dima, fiul va dori cu siguranță să invite prietenii la aniversarea lui de 16 ani. Nu a apucat să adune bradul, când a sunat telefonul. Numărul nu era în lista ei de contacte, deși părea cunoscut. Era Natalia, numărul căreia Rita l-a șters nu de mult din telefon. "De ce te-ai plâns lui Iura?" S-a năpustit pe Rita cumnata. "Ai vrut să mă cert cu fratele. Dar mama cu fiul?" "În primul rând, nu m-am plâns," am replicat liniștit Rita, am informat. "Și, în al doilea rând, nu mai vreau să vorbesc cu tine și cu mama ta. Și nici să vă văd. Toate întrebările legate de apartament și alte bunuri le vom discuta cu Iura între noi. Nu-i mai suna." Rita nu a vrut să asculte cum a început să-i strige înapoi cumnata și a adăugat numărul ei în lista neagră. Totuși, după câteva minute a sunat de pe un alt număr. Și din nou era Natalia, sunând, probabil, de pe telefonul soțului sau al cuiva dintre copii. "Oricum îl vom convinge pe Iura să-ți ia apartamentul. Ai înțeles?" Și acest număr Rita l-a blocat și el. Iar în curând a primit un mesaj de la un alt număr, în care Natalia, fără a se sfi de expresii, îi amenința și o înjura. Rita a decis să nu șteargă acest mesaj pentru a-l arăta lui Iura, în caz că el va începe să se îndoiască că mama și sora lui sunt capabile de astfel de fapte ticăloase. Rita a adunat bradul, l-a împodobit, a tras perdelele și a aprins ghilandele. Se uita la luminițele colorate strălucitoare și se simțea mai bine. Iesirea de astăzi a cumnatei, desigur, i-a stricat dispoziția, dar gândurile despre sărbătoarea care se apropie în cercul celor dragi îi umpleau sufletul de speranța că totul va fi bine. Și Rita știa deja ce dorință va face în noaptea de anul nou care se apropie. Dima s-a întors de la întâlnirea cu tatăl său, când afară deja se întunecase. Era de bună dispoziție și i-a arătat mamei tot ce i-a cumpărat tatăl. Era un kimono nou, și de asemenea blugi și un pulover. "Ați umblat atât de mult prin magazine," s-a mirat Rita. "Am fost și la film și am stat la o cafea," a spus Dimashi, după o mică pauză, a adăugat. "Doar noi doi. Șobolanii nu au fost cu noi." "Wow, ai împodobit bradul." "Da, am vrut să simt sărbătoarea," a zâmbit Rita, "nu ești flămând?" "Nu, mamă. M-am săturat. Mă duc să-mi termin temele." Când Rita s-a culcat, a sunat Iura, "Am vorbit cu sora și mama," a spus el. "Nu te vor mai deranja și nu vor mai cere să renunți la apartament. Totul va fi așa cum am decis noi. Mă bucur să aud asta. Știi, astăzi am petrecut toată ziua cu Dima și am realizat că nu vei fi niciodată o persoană străină pentru mine. Ești mama singurului meu copil. Și mi-ar plăcea să păstrăm o relație normală pentru Dima, el este deja un băiat mare.
Mă mândresc atât de mult cu succesele lui. Nici nu m-am gândit să mă cert cu tine. Iura, mulțumesc că nu ai susținut ideea rudelor tale. Totuși, asta ne privește doar pe noi doi. Ele nu ar trebui să se amestece. O să-ți spun sincer că nici eu nu m-am așteptat la așa ceva de la ele. Am fost neplăcut surprins. Dar nu-i purta pică. Rita, așa este familia mea. Și nu-mi purta nici mie pică. Dacă poți. Cu un an nou fericit. Îți doresc să întâlnești bine anul nou. Și ție, a răspuns Rita. În curând este ziua de naștere a lui Dima, întreabă-l despre cadou. Totuși, are 16 ani. Poate să-i cumpere un laptop nou? Bine, o să întreb. A promis Rita la revedere. Iura adormind, Rita s-a gândit la tot ce s-a întâmplat în ultimele 2 zile. A fost foarte încântată că soțul a pus-o la punct pe mama și sora lui, căci era atât de frică că el este de partea lor. Și încă se întreba dacă va putea să comunice normal cu Iura după divorț. Probabil că va trebui să facă asta pentru Dima. Rita nu înțelegea ce simte acum pentru soțul ei. Când el a plecat de lângă ea, nu avea nicio îndoială că încă îl iubește. Dar după ce a aflat că Elza nu era singura femeie cu care el o înșela, ceva s-a rupt în sufletul ei, s-a sfârșit. La început a fost foarte dureros, iar acum a venit o oarecare indiferență. Iată că și astăzi i-a vorbit cu soțul la telefon și nu a simțit nici durere, nici gelozie. Nu cumva totuși l-a dezamăgit? Sau poate că nu a fost iubire, ci obișnuință. Până la anul nou mai erau câteva zile, iar aceste zile erau pline de pregătiri presărbători și grizi vesele. Cu un mare entuziasm, Rita a făcut o curățenie generală acasă, a încercat să scape de lucruri vechi și inutile. Ceea ce era în stare bună și putea fi de folos cuiva, a dus împreună cu Mila la o organizație caritabilă care se ocupa cu colectarea de lucruri și distribuirea lor celor nevoiași. La sfatul prietenei, Rita s-a debarasat de cea mai mare parte a garderobei sale plictisitoare și monotone. Se spune că pentru a aduce ceva nou în viața ta, trebuie neapărat să scapi de vechi. Este o lege a abundenței, a spus Mila, iar înainte de anul nou, acest lucru este deosebit de relevant. Eu în fiecare an îmi verific toate dulapurile și mă debarasez de vechituri. Uneori mă mir de ce păstrez lucruri de care nu mai am nevoie de mult. Ceea ce nu mai este de folos nimănui, fără milă duc la gunoi. Așa că și Rita, fără regrete, a pus în pungi toate halatele ei fără mărime, bluzele ridicole și costumele de pantaloni enervante. A purtat hainele cu grijă, iar toate erau aproape în stare perfectă. Poate că vor mai folosi cuiva. Iar ea a decis cu siguranță să nu se mai întoarcă la vechile obiceiuri, inclusiv în ceea ce privește îmbrăcămintea. Cu atât mai mult cu cât antrenamentele la sală și respectarea dietei aduceau roade pozitive, iar până la primăvară Rita spera să-și recâștige silueta de altădată. Așadar, în orice caz, va trebui să-și schimbe garderoba. Ei bine, iar acum, împreună cu prietena ei, au ales câteva lucruri noi și elegante pentru ea. Au plecat la cumpărături în acel magazin unde Rita cumpărase o rochie la sfatul unei vânzătoare prietenoase, cu un gust bun, cum s-a dovedit. În magazin tocmai sosise o nouă colecție de haine, iar prietenele au plecat de acolo cu pungi pline, primind o reducere bună cu ocazia sărbătorilor care se apropie. Mila nu s-a putut abține să nu se răsfețe cu câteva lucruri noi, deși inițial nu plănuise să cumpere nimic, doar s-a oferit să o ajute pe prietenă. Rita a primit în acea zi un bonus bun la muncă, care de obicei se dădea la sfârșitul anului, și a cheltuit cu mare plăcere acești bani pentru ea. În trecut nu mi-aș fi permis așa ceva. I-a mărturisit ea prietenei, când au intrat într-o cafenea să bea câte o ceașcă de ceai. Anul trecut am cheltuit tot bonusul pe un aspirator nou, deși vechiul era încă funcțional. Dar mi-am dorit unul nou, scump. De ce? Mă întreb. Nici eu nu înțeleg. A fost de acord Mila, iar în anul precedent? A fost și mai rău. Eu și Iura am cumpărat o mașină de spălat vase pentru mama lui. Tot bonusul meu a fost cheltuit pe ea, pentru că Iura atunci a făcut ultima plată la ipotecă din salariul său. Dar de ce avea nevoie soacra ta de o mașină de spălat vase? S-a mirat Mila. Trăiește singură, nu invită aproape niciodată oaspeți, așa cum mi-ai spus. Spală o farfurie și o cană în ea. Sau strânge o săptămână special vasele, ca apoi să le încarce mașina de spălat vase. Nu știu, dar Iura a insistat mult pe această mașină de spălat vase. A fost la noi în vizită, a văzut-o și a vrut urgent una la fel. A făcut niște isterii pe tema asta, cum că îți protejezi soția, nu vrei să spele vasele cu mâinile, dar nu te îngrijorezi de mama ta.
Acum e chiar amuzant să mă amintesc, deși e și dezgustător. I-am dăruit o mașină de spălat vase lui Iura, iar Natalia cu soțul ei un fular și o floare, care a murit după 2 săptămâni, pentru că uita să o ude. Dar cum l-a lăudat pe acest fular, ai fi auzit, iar nouă nu ne-a spus niciodată mulțumesc pentru cadou, pentru că știa că a fost cumpărat din banii mei. Da, o bătrână oribilă, exact așa vreau să o numesc, nu altfel. Nici femeie în vârstă, nici bunică, ci exact bătrână. Totul va fi bine pentru tine, Ritulă, nu mă îndoiesc de asta, a spus Mila și a ridicat ceasca cu ceai. Cu un an nou fericit, draga mea. Ah, îmi pare rău că sunt la volan, altfel am fi băut câte un pahar de șampanie pentru gânduri luminoase și o atitudine corectă. Și pentru anul nou care se apropie. Mă voi întoarce și cu siguranță ne vom întâlni și vom deschide o sticlă de cea mai bună șampanie. A promis Rita, mulțumesc. Nu-mi imaginez cum aș fi făcut față singură la tot ce s-a adunat pe mine în ultima vreme. Prietenii sunt pentru a ajuta și a susține. Iar noi nu suntem doar prietene, ci oameni apropiați. Asta e sigur. În copilărie, mi-am dorit atât de mult o soră. Visam cum ne-am fi înțeles, am fi împărtășit secrete și am fi fost de nedespărțit. Dar nu am o soră, dar te am pe tine, iar întâlnirea cu tine o consider unul dintre cele mai mari daruri ale destinului. Și eu la fel. Prietenele s-au despărțit călduros, s-au felicitat din nou cu sărbătorile care se apropie, după care Mila a plecat spre parcare, iar Rita a decis să meargă pe jos spre casă. Pungile cu cumpărături nu erau grele și i-a plăcut foarte mult să se bucure de o seară de iarnă minunată. Aproape de casa ei, Rita a văzut mașina cunoscută. Pe Iurac ce-i trebuie? A venit la Dima sau să ia ceva din lucrurile lui? Se părea că a luat deja tot ce avea nevoie. Sau poate s-a întâmplat ceva. Femeia îngrijorată a intrat în bloc și a urcat repede pe scări. În hol s-a întâlnit cu soțul ei, care se pregătea să plece. Salut, a spus el, ținându-se pe Rita cu o privire atentă, puțin surprinsă. Ți-ai schimbat coafura. Îți stă foarte bine. Salut. Mulțumesc, a răspuns Rita, desfăcându-și haina de blană. Ai slăbit? A întrebat Iura, fără a-i lua privirea. Da, merg la sală de aproape o lună. Are cineva? A pus soțul o întrebare neașteptată pentru Rita. De ce ai crezut asta? Nu știu, pur și simplu te-ai schimbat atât de mult, ai devenit mai frumoasă. Și cine este el? Oare crezi că o femeie începe să se schimbe doar din cauza unui bărbat? Dar nu-i așa? S-a mirat sincer soțul. Nu, tot ce fac acum, fac în primul rând pentru mine. În plus, viața mea personală nu te privește. Cred că ne despărțim sau s-a schimbat ceva? Nu, totul rămâne la fel, a răspuns Iura, ușor confuz. De ce ai venit? Căutam o cămașă. Voiam să o port mâine la petrecerea de corporație, am crezut că am luat-o data trecută, dar nu am găsit-o, și aici nu este. Nu ai văzut-o? Albastră, din atlas, cu nasturi strălucitori. Pe care ți-am dăruit-o de ziua ta. Da, ea este. Nu este acasă. Probabil, totuși, ai luat-o. Da? Bine, voi căuta mai bine. Ai vrut ceva în plus? Întrebă Rita, văzând că soțul nu pleacă și continuă să o privească într-un mod ciudat. Nu, nimic altceva. Mă voi duce. Încă o dată, cu anul nou, Rita. Și tu, Iura, noroc în noul an. Rita a închis ușa după Iuri și s-a gândit. De ce se uita atât de ciudat la ea? Nu mai văzuse de mult un astfel de interesat pe fața lui. Și imediat a decis că are pe cineva. Oare este gelozie? Rita a ridicat din numeri. Neștiind dacă îi place această presupunere sau nu, dar după câteva minute nu se mai gândea la soț, probând în fața oglinzii hainele noi și hotărând cu ce va merge la petrecerea de anul nou, Iur s-a așezat în mașina lui, a pornit-o pentru a se încălzi și a privit feronierile apartamentului în care a locuit recent cu soția și fiul. În dormitorul lor umed s-a aprins lumina, iar Rita a tras imediat draperiile groase. Unele sentimente neclare l-au cuprins pe bărbat, o tristețe bruscă și ceva foarte asemănător cu gelozia. Iuri a realizat că a încetat să o mai iubească pe soția lui de mult timp, iar uneori se îndoia dacă o iubea vreodată. Pur și simplu, a fost atât de mult timp, iar acea fată subțire și drăguță care cândva i-a întors capul a rămas pentru totdeauna în trecut. Atunci, acum 17 ani, Rita i s-a părut candidatul ideal pentru rolul de soție și mamă. Bună, grijulie,
receptivă. Și, probabil, s-a îndrăgostit. În felul său, cum a putut. Dar curând, după nașterea lui Dima, Yuri a început să observe că se răcește relația. La început, a crezut că este din cauza figurii ei schimbate. Îi plăceau întotdeauna femeile subțiri. Iar soția, după nașterea fiului, s-a îngrășat vizibil și nu părea că vrea să slăbească. În orice caz, nu făcea nimic pentru asta. Nu făcea sport, nu ținea dietă. Dimpotrivă, când Dima a crescut puțin, a început să coacă desplăcinte, torturi și brioșe, pe care le mânca cu mare poftă. Yuri, desigur, îi plăcea că Rita gătește bine, așa că nu i-a exprimat în mod special pretențiile legate de greutatea ei în plus. Se temea puțin că, dacă ea decide să țină dietă, va trebui să se mulțumească cu mâncăruri dietetice neapetisante. Dar tocmai atunci în viața lui a apărut prima femeie cu care a înșelat-o pe soție. Cu timpul, Yuri, cum se spune, a intrat în ritm. A schimbat amantele, alegându-le pe cele care nu vor cere divorțul și o vizită ulterioară la oficiul de stare civilă. De aceea, se întâlnea în principal cu femei căsătorite. Totul era în regulă pentru el. Acasă l-aștepta o soție grijulie, care gătea bine și se ocupa perfect de gospodărie. Și mai credea în el și nu-i făcea scene din cauza faptului că uneori întârziase după muncă, iar în weekenduri putea petrece timp cu prietenii. Nu cu prietenii, desigur, de fapt. Dar Rita nu bănuia asta. La început, când Yuri a început să înșele, conștiința îl chinuia puțin. Dar a încercat să-și găsească o justificare. Soția a luat kilograme în plus, nu se îngrijea de ea, a devenit plictisitoare. Și aceasta era vina ei că, ca femeie, nu îl mai atrăgea. Iar el era un bărbat normal, un mascul. Cu timpul, conștiința a încetat să-l mai chinuie complet. A început să creadă că toți bărbații sunt poligami și că infidelitatea conjugală din partea lor este un fenomen complet normal. Datoria conjugală, desigur, o îndeplinea din când în când, pentru ca Rita să nu bănuiască nimic. Și, probabil, ar fi continuat să trăiască așa, dacă în viața lui Yuri nu ar fi apărut Elza, a observat-o imediat pe colega tânără și atrăgătoare, imediat ce a început să lucreze în compania lor. În plus, a observat că și Elza îi arată interes. Fiind experimentat în chestiuni amoroase, Yuri simțea imediat dacă îi place o femeie și dacă are șanse să câștige afecțiunea ei. Nu îi plăcea să petreacă mult timp cu curtarea și perioada de flori. De ce să se chinuie să câștige o femeie cu care oricum nu plănuiește nimic serios, când în jur sunt multe care nu sunt deloc împotrivă să se distreze cu un bărbat atrăgător? Așa că, cu Elza, la început, voia doar să aibă o relație fără obligații. Totuși, îl deranja faptul că ea era o fată liberă și, mai devreme sau mai târziu, ar putea începe să-i pretindă drepturile. Yuri nu avea nevoie de asta în acel moment. Dar când, după o altă petrecere, la care toți angajații erau fără jumătățile lor, Elza l-a invitat să danseze și apoi i-a propus să meargă la ea, Yuri nu a rezistat. În acea seară, ea i s-a părut o frumusețe uluitoare. Înaltă, elegantă, cu părul lung și fluid și într-o rochie uimitoare, care îi sublinia toate trăsăturile corpului ei tânăr. Nu o femeie, ci un vis. Iar Rita, care l-aștepta devotat acasă, în costumul ei de casă fără mărime, făcându-i figura și așa imperfectă, complet lipsită de formă. Această comparație, desigur, nu a fost în favoarea soției, nu i-a lăsat lui Yuri nicio alegere. Și deja după o oră a uitat de tot în brațele tinerei frumuseți. Și dacă până atunci se despărțea cu ușurință de toate femeile care apăreau în viața lui după căsătorie, cu Elza, cum i s-a părut, s-a îndrăgostit cu adevărat. Romanul lor a durat aproape un an, înainte ca Yuri să se decidă să plece de la soție. A crezut că, cu timpul, pasiunea lor, a lui și a Elzei, se va mai domoli și că, poate, se vor despărți, așa că nu era pregătit să distrugă viața de familie stabilită, chiar dacă de mult timp îi se părea plictisitoare și lipsită de gust. Totuși, timpul a trecut, iar Elza nu și-a pierdut interesul pentru el. Dimpotrivă, tânăra femeie a început să sugereze, iar apoi a început să spună direct că este timpul să se decidă. M-am săturat de rolul de amantă, a spus ea. Vreau siguranță în ziua de mâine. Vreau o familie. Dacă nu ești pregătit să te desparți de soție și să fii cu mine, spune-o direct. Și atunci ne vom despărți. Și crede-mă, nu sunt din acele femei care vor asculta ani de zile promisiuni de a părăsi familia. Nu voi aștepta. Sunt tânără și frumoasă. Nu am lipsă de admiratori.
Și Iur știa că ea nu blufaiază. Vedea foarte bine ce priviri îi aruncă mulți bărbați din compania lor lui Elza, iar unii dintre ei erau mai tineri decât el și mai promițători, și în plus, nu erau legați prin căsătorie. Și asta doar la muncă. Cei câțiva bărbați pe care Elza îi cunoștea în afara muncii? Gândul că lângă Elza ar putea fi un alt bărbat, Iur începea să-l chinuie gelozia. Să piardă această femeie? Nu era pregătit și a trebuit să facă o alegere. Desigur, nu în favoarea Ritei. În acea zi, Iur și-a strâns lucrurile și s-a mutat la Elza, dar, plecând de la Rita, undeva în adâncul sufletului său, spera, chiar era aproape sigur, că dacă cu Elza nu va funcționa, va putea întotdeauna să se întoarcă. Rita, bună și răbdătoare, îl va ierta cu siguranță și îl va accepta înapoi. Iur înțelegea foarte bine că întâlnirile strălucitoare cu amanta de câteva ori pe săptămână și viața comună sunt lucruri complet diferite. Avea deja peste 40 de ani, se formaseră de mult anumite obiceiuri, pe care era deja prea târziu să le schimbe, și nici nu voia. Rita, care a trăit atât de mulți ani cu el, îl înțelegea fără cuvinte și știa întotdeauna ce are nevoie. Era o soție foarte bună, comodă. Iar ce fel de soție va fi Elza, Iur nu știa. Până acum, totul mergea bine între ei, dar nu erau căsătoriți. Așteptau ca Iur să divorțeze, pentru a depune imediat cererea la oficiul de stare civilă. Elza visa la o nuntă grandioasă, la care tatăl ei promitea să nu fie zgârcit. Heinrich Stolt nu era foarte încântat de viitorul său ginere, având în vedere diferența de vârstă. Dar el își iubea atât de mult unica fiică, încât s-a împăcat cu alegerea ei și a promis că nunta va fi la cel mai bun restaurant din oraș. Și imediat a plătit pentru călătoria fiicei sale în Germania, unde locuia sora lui, care a ajutat-o pe nepoată să aleagă rochia de mireasă și accesoriile pentru aceasta. Spre deosebire de Iuri, care credea că, în cazul în care nu va avea succes cu Elza, are un plan de rezervă, amanta lui considera că nunta era deja un lucru decis și, prin urmare, se ocupa cu pregătirile pentru acest eveniment fericit. O gospodină atât de bună ca Rita, Elza, desigur, nu era, deși ea gătea destul de bine, dar nu intenționa să stea la aragaz în fiecare zi. De aceea, Iur și Elza mâncau adesea la restaurant sau comandau mâncare acasă. Iar o dată pe săptămână, Elza invita o menajeră, care făcea ordine în casă, călca rufele și hainele. Vizitele frecvente la restaurant îi afectau bugetul, deși Iur câștiga bine. Și, în general, nu era prea încântat când se gândea că așa va fi mereu. Și se mira cum, de fapt, Rita cheltuia atât de puțini bani pe produse, reușind în același timp să hrănească familia gustos și variat. Astăzi, Iur a decis să se oprească după muncă în fostul său cămin pentru a lua cămașa pe care i-a dăruit-o Rita de ziua lui trecută. Dintr-un motiv oarecare, a vrut să o poarte la petrecerea de anul nou, deși ar fi putut cumpăra și ceva nou. Elza, după muncă, a mers la o întâlnire cu prietenele, așa că Iuri a decis să se oprească pentru cămașă. În apartamentul Elzei nu a găsit-o și a crezut că nu a luat-o la ultima vizită la Rita, acasă era doar Dima, iar Iur s-a bucurat că Rita nu era acasă. Și când s-a întâlnit cu ea, pregătindu-se să plece, a fost foarte surprins de schimbările care au avut loc în ea. Se aștepta să o vadă pe soția obosită, tristă, într-o rochie de dimensiuni mari și cu părul prins într-un coadă. Dar a văzut o altă Rita frumoasă, cu ochii strălucitori, cu obrașe plăcute de la frig, cu o nouă coafură și, în plus, slăbită. Și toate aceste schimbări, dintr-un motiv oarecare, nu l-au bucurat. Și acum stătea în mașina lui și încerca să înțeleagă ce simte pentru soția lui, de care a plecat la tânăra amantă. Dacă nu o mai iubește pe Rita de mult, de ce a simțit astăzi o înțepătură de gelozie, văzând că s-a îmbunătățit atât de mult după ce s-au despărțit? Și presupunerea că ar putea avea un alt bărbat îi era neplăcută. Era convins că nimeni nu va observa Rita și, prin urmare, va trăi și va spera că soțul se va întoarce cândva. Acum Iuri a realizat clar că s-a înșelat foarte mult, sperând la acest plan de rezervă. Mergea prin orașul de seară și se gândea la ea. Ajungând la casa unde acum locuia cu Elza, Iuri a parcat mașina și se pregătea să iasă din ea, când mobilul a început să sune. Pe ecran a apărut o față zâmbitoare a Elzei. "Iubitule," a ciriit fata când a răspuns el. "Nu te deranjează dacă rămân peste noapte la Irina?" S-a despărțit de Lenca, el a lăsat-o, și acum este într-o stare groaznică, nu vreau să o las singură. Și am băut deja vin. Cum mă voi urca la volan? Nu te deranjează, drăguț? Și mâine voi merge direct de la ea la muncă. Nu,
Desigur, draga mea. Nu mă deranjează. Îngrijorează-te de Irina. Mulțumesc, Iuraș. Ești pur și simplu minunat. Nu am gătit nimic pentru cină. Cumpără-ți ceva. Sau comandă. Bine? Iur s-a simțit puțin neliniștit. Urăște când Elza îi spune Iuraș, și i-a spus de mai multe ori despre asta, dar ea parcă nu observa nemulțumirea lui și continua să se adreseze așa din când în când. De fapt, nu se opunea la noaptea ei la prietenă și chiar era bucuros de asta. Astăzi îi plăcea foarte mult să fie singur și să se gândească, să se lămurească în sine. Pentru prima dată de când a plecat de la Rita, Iuri a fost cuprins de îndoieli cu privire la corectitudinea deciziei luate. Ieșind din mașină, s-a îndreptat spre cel mai apropiat supermarket, unde a ales câteva salate și cotlete și, gândindu-se puțin, a intrat în secția de băuturi alcoolice, de unde a luat de pe raft o sticlă de coniac. Rita a probat toate hainele cumpărate, stabilindu-se pe ținuta pentru petrecere, după care a agățat totul pe umeraș și s-a dus în bucătărie pentru a pregăti cina pentru Dima, ea însăși a decis să se limiteze la un pahar de chefir și fructe. Îi plăcea atât de mult rezultatul dietei și antrenamentelor la sală, încât nu mai dorea o cină copioasă pe care și-o permitea de-a lungul anilor. Înainte de culcare, Rita a decis să citească o carte, dar a fost deranjată de un apel pe mobil. A fost foarte surprinsă să descopere că o sună Iuri. "Salut din nou," a spus el cu o voce nu prea clară. Și Rita a înțeles imediat că el nu era treaz. "Salut. S-a întâmplat ceva?" "Nu, voiam doar să aud vocea ta." "Și Elza nu are nimic împotrivă că vrei să auzi vocea fostei tale soții?" "Încă nu ne-am divorțat. Este doar o chestiune de timp. Dar dacă nu vreau să divorțez? Dacă vreau să încep totul de la capăt? Mă vei ierta?" "Iura, ești beat. Du-te la culcare." Rita a închis și a tăiat sunetul la telefon. Cu puțin timp în urmă, probabil că ar fi fost fericită să audă o astfel de mărturisire din partea lui Iuri, dar acum nu-i mai păsa. A decis ferm că nu se va întoarce pe acea cale. În sfârșit, a venit ziua plecării. Rita și Dima s-au urcat în autobuz, care în 3 ore trebuia să-i ducă într-un mic oraș, unde părinții Ritei îi așteptau cu nerăbdare. Micul oraș i-a întâmpinat cu lumini. Afară se întunecase deja. Rita simțea cum inima îi bate nebunește. În curând, va îmbrățișa părinții iubiți și va ajunge acasă. Iată și autogara. "Mamă, văd bunica!" a strigat Dima. "Și bunicul." După câteva minute, Rita deja privea aceste fețe familiare și nu putea să-și stăpânească lacrimile de bucurie. "Fetița mea!" Elena Vasilievna a plâns și ea. "Ce bucurie!" "Dima, cât de mult ai crescut în acest an! Te-ai schimbat." "Da, te voi îmbrățișa." Rita zâmbea, privindu-și mama mică și slabă, îmbrățișându-le pe nepoțelul înalt, care părea uriaș în comparație cu ea. Deși fața fiului semăna mai mult cu a ei, înălțimea și constituția le-a moștenit de la tată. "Avem tot ce ne trebuie. Aleșca, nu te îngrijora. Întoarce-te repede, iar noi cu Rita vom pune masa. Mă ajuți, fetiță? Sau ești obosită de drum?" "Cu plăcere te ajut, mămico." "De ce să fiu obosită? 3 ore am stat, m-am uitat pe peisaje pe fereastră." "Bunicule, pot să vin cu tine până la garaj?" a întrebat Dima. "Vreau să mă plimb." "Dar cine va duce geanta acasă?" "E grea, mama și bunica nu se descurcă. Acum o voi duce eu și mă întorc." "Mă aștepți?" "Bine, hai, alergă." "Te aștept, desigur." Ritei îi plăcea cum părinții ei comunicau între ei. Cu atâta tandrețe și căldură, ei au fost întotdeauna un exemplu pentru ea. După atâția ani, Elena și Alexei și-au păstrat dragostea, ei nu erau doar jumătăți una pentru cealaltă. Ei erau un întreg. Rita nu a auzit niciodată părinții certându-se sau măcar ridicându-și vocea unul la altul. Odată a întrebat-o pe mama ei dacă s-au certat vreodată cu tatăl ei. Elena Vasilievna și-a strâns amintirile și a răspuns: "Nu-mi amintesc, fetiță. Nu am avut motive pentru certuri și nici dorința de a căuta aceste motive nu a fost." "De ce?" "Ne-am creat o familie pentru a fi fericiți și a avea grijă unul de celălalt, nu pentru a ne certa și a ne face nerhi." "Așa ceva se poate întâmpla?" S-a mirat Rita. Oare chiar nu s-au certat niciodată în atâția ani? Dar la începutul vieții de familie, când se obișnuiau unul cu altul. "Nu a fost nicio obișnuință," a ridicat umerii mama.
Cumva am înțeles imediat că vrem să parcurgem împreună calea vieții. Nu-mi pot imagina că acum lângă mine ar fi altcineva decât tatăl tău. Exact despre o astfel de familie visa cândva și Rita, o familie unită, puternică, în care nu există loc pentru supărări mărunte și certuri, unde trăiesc dragoste și armonie. Dar în viața ei de familie, totul nu era așa. Acum Rita înțelegea bine că Iuri percepea grija ei ca pe un lucru de la sine înțeles, fără a dori să ofere ceva în schimb. Soțul ei era un consumator, la fel ca și mama lui. Ce bine este la voi, mămico! A exclamat Rita când ea și Elena Vasilievna au intrat în apartament. Și ce miros! Unul special. Mirosul casei natale. O, Dimca! Salut, frumosule! Te aștepți? Rita s-a aplecat și a mângâiat pisica gri pufoasă, care trăia în casa părinților ei de aproape 10 ani și, desigur, era considerată un membru de drept al familiei. Pisica bâlândă a început să miorlăie și imediat a început să miroasă geanta de călătorie a Ritei. Și eu încă nu-mi vine să cred că tu și Dima ați venit în vizită. Elena Vasilievna a îmbrățișat fiica. Se pare că trăim nu atât de departe unul de celălalt, dar ne vedem rar. Asta nu e bine. Din păcate, din cauza muncii, nu pot să vă vizitez des. Dar mi-ar plăcea foarte mult să veniți cu tata la mine din când în când. Știm și noi, fetiță, dar știi de ce nu am fost vizitatori frecvenți în casa ta? Da, știu, mămico, a suspinat Rita, din cauza lui Iuri, chiar dacă nu a spus direct că vizitele noastre cu tata îl deranjează, dar nu suntem orghi, am înțeles totul foarte bine. Așa că nu am vrut să-l supărăm pe Ginere. Dar acum nu mai este nimeni de supărat, a spus Rita vesel. Vei veni la ziua lui Dima, va fi foarte fericit. Cu siguranță, fetiță. Cum să nu venim la 16-le ani ai singurului nostru nepot? Un astfel de eveniment nu poate fi ratat. Și eu așa cred. Apropo, nepotul vostru are o fată. Oho, ce noutăți! Foarte interesant să o cunosc. Îți voi arăta o fotografie mai târziu. Este colega lui Dima, Ecaterina. O fată foarte drăguță. Dima s-a schimbat atât de mult în ultima vreme. A devenit mai atent, mereu într-o stare bună. Cred că asta este dragostea care îl influențează. Așa este, dragoste, desigur. Rita și Elena Vasilievna au pus masa și ambele erau fericite că, deocamdată, nu erau bărbați și puteau să se confeseze. Sunt fericită, mămico. Am pe voi cu tata, pe Dima, am o prietenă minunată. E drăguț, nu m-a lăsat să mă descurajez și să cad în depresie. M-a susținut nu doar moral, ci m-a trezit și m-a făcut să cred că viața mea nu s-a terminat odată cu plecarea soțului. Este o fericire să ai astfel de prieteni, a zâmbit Elena Vasilievna. Mă bucur foarte mult pentru tine, fetiță. Și nu mă îndoiesc că totul va fi bine pentru tine și că vei întâlni cu siguranță un bărbat demn. O, mamă, nu vreau să mă gândesc deloc la viața personală acum. Dar asta este deocamdată. Fiecare lucru la timpul său, fetiță. Vom trăi, vom vedea. Pur și simplu va fi greu să mai am încredere în cineva. Deocamdată, îmi este bine singură. Am câteva ore libere acum. Apropo, mamă, nu-l cunoști pe Andrei Zimin? Nu cred că-l cunosc, s-a gândit Elena Vasilievna. Cine este? Așa, un cunoscut, a fost coleg cu mine la școală, cu 2 ani mai mare. Nu cumva este Andrei acela în care ai fost îndrăgostită în clasa a 9-a? De unde știi? S-a mirat Rita. Nu i-am spus nimănui. Și crezi că nu mi-am dat seama că fetița mea s-a îndrăgostit? Oare a fost atât de evident? Poate pentru alții nu, dar inima de mamă observă și simte multe. Odată, ai lăsat pe birou un bilețel și era plin de numele Andrei. Așa am înțeles că persoana de care te-ai îndrăgostit se numește Andrei. A fost o dragoste neîmpărtășită. Nu, el nici nu bănuia. Chiar astăzi, în timp ce mergeam cu Dima în autobuz, am văzut cum vorbește cu Ecaterina și mi-am amintit de dragostea mea din școală. De aceea te-am întrebat dacă îl cunoști. Totuși orașul nostru este mic, ar fi interesant să aflu cum i-a fost viața. Voi încerca să aflu ceva. Am câțiva cunoscuți care știu totul despre toți. Și orașul nostru este într-adevăr mic, așa că poate voi afla ceva despre Andrei tău. Mulțumesc, mămico. El nu este al meu, desigur, și niciodată nu a fost, dar totuși prima dragoste nu se uită.
L-am căutat pe rețelele sociale odată, dar nu l-am găsit. Fetele, suntem acasă, s-a auzit vocea lui Alexei Petrovici. La noi totul este gata, a răspuns Elena Vasilievna. Spălați-vă pe mâini și veniți la masă. A fost o seară minunată, foarte confortabilă. Ritei i s-a părut că s-a întors pentru o vreme în copilărie. Se simțea atât de bine și în siguranță lângă părinții ei, care o iubeau foarte mult. O iubeau pur și simplu, pentru că există. Și nu voia deloc să se gândească la lucruri rele, la Iuri și la rudele lui, care i-au făcut nervii. La sfatul Milei, cu o zi înainte de plecare, Rita a schimbat încuietoarea din apartamentul ei. Cine știe ce ar putea să-i vină în minte soacrei și cumnatei, dacă află că nu va fi acasă câteva zile. Și nici lui Iuri nu-i mai dădea foarte multă încredere. Iar aceste discuții ale lui Beț despre posibilitatea împăcării erau cele mai puțin dorite. Nu ar fi vrut să se întoarcă acasă după sărbători și să descopere că soțul s-a întors în apartament. Dar acum nu se gândea la asta, bucurându-se de conversația cu mama și tata. Ei vorbeau și nu se puteau sătura unul de altul, petrecând timpul la masă până la miezul nopții. Dima plecase de mult, mergând în cameră să vorbească cu Ecaterina. Rita și-a îmbrățișat și sărutat părinții și a plecat în camera ei. A adormit în noaptea aceea aproape instantaneu. Totuși, era obosită după ultimele zile, care au fost foarte agitate și pline de diferite activități și evenimente. Rita s-a trezit în jurul orei 9 și a simțit imediat mirosul de cacao, pe care mama ei îl făcea întotdeauna pentru ea când venea la părinți. În copilărie, Rita a iubit foarte mult această băutură, iar mama o prepara într-un mod special. Rita nu mai gustase un cacao atât de delicios nicăieri altundeva. Dar dimineața fericită a Ritei a fost totuși umbrită. Nu apucase să ia micul dejun când a sunat telefonul. Era Iura. Ce? Ai schimbat cheia? A strigat el, fără să se salute. Bună, Iura, da, am schimbat. A răspuns Rita calm și cu încredere, mirându-se cât de repede a descoperit asta. Nu apucaseră să plece cu fiul, că Iura a decis imediat să vină la fostul său cămin. De ce? Interesant, a luat deja toate lucrurile. Ai fi putut măcar să mă anunți? Îmi pare rău, am uitat. Nu m-am gândit că vei veni acasă în absența noastră. De fapt, acesta este și casa mea deocamdată. Soțul era evident într-o stare foarte proastă. Iura, te rog, hotărăște-te, a suspinat Rita, care începea să fie îngrijorată și nervoasă din cauza acestor schimbări neclare ale lui Iura. Tu ai decis să te desparți de mine și ai spus că apartamentul va rămâne pentru mine și fiul nostru. Iar ție ți-au rămas mașina și casa de vacanță. Sau totuși vom împărți bunurile? Până nu ne-am despărțit. Nu trebuia să schimb cheia, a declarat soțul. Apoi fă ce vrei cu acest apartament. Mulțumesc pentru permisiune. Am schimbat cheia pentru că am motive să nu am încredere în tine și în rudele tale. După ce au făcut mama ta și sora ta, trebuia să mă protejez. Nu se știe ce altceva ar putea să plănuiască din dorința de a mi face rău. Ce legătură au mama și Natalia? Ele nu au chei de la apartamentul nostru. Cheile sunt la tine, și asta este mai mult decât suficient pentru mine ca să am motive de îngrijorare. Rita, ce vrei să obții? Vrei un conflict? Iura, îți amintesc că tu ai avut o amantă și ai părăsit familia. Și acum încerci să mă acuzi de ceva? Nu vreau conflicte. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat. Tu ai făcut alegerea ta. Fii fericit cu Elza, îți doresc din toată inima asta. Dar te rog, nu mai adresa pretenții la mine, adresându-le soției tale noi. Iar eu sunt pentru tine o fostă. A rămas doar să așteptăm divorțul. Și da, nu vreau să vii în apartamentul unde nu mai locuiești. Să deschizi ușa cu cheia ta și să faci ce-ți place. Ți-ai luat deja lucrurile. Ce ai nevoie din nou? Nu e treaba ta, a strigat Iura. Și probabil ai pe cineva, de aceea ți este frică că voi veni și te voi prinde cu amantul? A auzit așa ceva din gura soțului, care a înșelat-o toată viața și în cele din urmă a plecat la o altă amantă, nu era nici măcar jignitor, era pur și simplu amuzant și absurd. Iura, cred că nu are sens să continuăm această discuție. Hai să nu ne stricăm unul altuia dispoziția, a spus Rita calm. La mulți ani și toate cele bune. Spunând asta, Rita a închis, fără să aștepte un răspuns de la Iura. Această conversație a fost într-adevăr lipsită de sens. Soțul agresiv nu dorea să o asculte, ci încerca, cum se spune, să transfere responsabilitatea de la o cap de rănit la o cap sănătoasă.
Nu i-a plăcut că a schimbat cheile, s-a indignat Elena Vasilievna, când fiica ei i-a povestit cu ce scop a sunat Iura, dar ce i-a trebuit în apartament. Nu știu, mama. Și-a luat toate lucrurile și documentele. Nici nu pot să-mi imaginez ce a vrut să găsească în absența mea și a fiului meu. Poate mama lui l-a rugat să ia cadourile pe care le-a dat la sărbători? Nu ne-a dat niciodată nimic. Cum așa? S-a mirat sincer Elena Vasilievna. A venit în vizită cu mâinile goale? Da, m-am obișnuit cu asta de mult și nu m-am mai mirat. Dar de la fiu întotdeauna cerea atenție și cadouri scumpe. Bine, mămico, nici nu vreau să mă amintesc de ea. Vreau să uit totul, ca pe un coșmar. Cu cine vorbeai atât de tare? Ai sunat soției, nu-i așa? A întrebat Elza, intrând în bucătărie, unde la masă stătea Iura, nemulțumit, și se uita la telefonul său, luptându-se cu dorința de a suna din nou la Rita. Te-am trezit? Îmi pare rău, nu am vrut. Da, am sunat-o pe Rita, ieri am trecut pe la apartamentul nostru și nu am putut intra. A schimbat cheia înainte de plecare și nu mi-a spus nimic. De ce ai mers acolo? Elza s-a așezat în fața lui Iura și l-a privit atent. Nu poți uita tot drumul. Da, nu pot găsi o cămașă. Am vrut să mai caut, cât timp nu este nimeni acasă. Lasă cămașa aia. Nu ai ce purta? Vrei să ne plimbăm astăzi prin magazine și să-ți cumpărăm o cămașă nouă? Nu, nu vreau. Ai dreptate. La naiba cu cămașa aia. Toată ziua Rita a petrecut-o în grijile și pregătirile pentru sărbătoare. Alexei Petrovici a cumpărat și a adus acasă un brad viu. Nu l-au pus dinainte, așteptându-vă pe voi cu Dima, ca să-l împodobim împreună. Îți amintești, fetiță, cât de mult îți plăcea în copilărie să împodobești bradul și să decorezi apartamentul pentru sărbătoare? Desigur, tati. Tocmai mă gândeam recent cât de bine era atunci. Cum ne întâmpinam cu veselie și bucurie anul nou, a fost o vreme minunată. Iar eu și mama nu am mai pus un brad mare de mulți ani, a suspinat tatăl. Am cumpărat un brad mic artificial. Ne-a fost suficient. Dar anul acesta avem un an nou special, așa că totul trebuie să fie adevărat. Au mai rămas globuri de brad din copilăria mea? A întrebat Rita. Cum nu? A exclamat Alexei Petrovici și a adus o cutie mare. Uite, fetiță, totul s-a păstrat. Și cele pe care le-ai făcut tu, le păstrăm toate cu mama. Aici sunt chiar și globuri care au rămas de la părinții noștri. După câteva ore, frumosul brad de Crăciun a strălucit cu luminițe. Iată, acum suntem gata să întâmpinăm anul nou, a zâmbit Elena Vasilievna. Și sunt sigură că anul acesta se vor împlini toate dorințele pe care le vom face sub bătaia clopotelor. A fost o noapte minunată de anul nou, Rita, părinții și fiul s-au distrat din toată inima. Nu doar Rita a pregătit concursuri și jocuri amuzante pentru sărbătoare, părinții ei s-au pregătit bine și ei. Săptămâna petrecută la părinți a trecut repede, deși Ritei îi plăcea foarte mult să-și dorească ca timpul să încetinească. Există momente în viață pe care vrei să le trăiești din nou și din nou. Iura nu o mai deranja, iar ea nu se gândea la el. Avea cu ce să-și ocupe gândurile, nu avea timp să se plictisească și să fie tristă. La părinți veneau rude cu care Rita nu se mai văzuse de mult și acum s-a bucurat să socializeze. De asemenea, a reușit să organizeze o mică întâlnire cu colegii de clasă. Se pare că nu toți au plecat din orașul natal, iar cineva, la fel ca ea, a venit să sărbătorească sărbătorile cu părinții. Fostele colege de clasă s-au adunat într-un cafe, unde l-au invitat și pe profesorul lor de fizică, Olga Filipovna. După ce s-au consultat cu o zi înainte, au decis să-i facă un cadou. Învățătoarea în vârstă a fost emoționată până la lacrimi de atenția din partea foștilor elevi deja adulți. Împreună au amintit cu plăcere de anii de școală, s-au distrat din toată inima și s-au întristat puțin, amintindu-și de profesorii care au plecat deja. Din cafe, Rita se întorcea cu Natalia Șcheglova. S-a dovedit că Natalia a venit și ea de anul nou la părinți, care locuiau în casa vecină cu părinții Ritei. Femeile nu s-au văzut de la absolvire și nu știau nimic despre soarta celeilalte până în ziua de azi. Pe drum, au început să vorbească. Am venit cu soțul și copiii, a spus Natalia. Soțul meu este și el din zonă. Poate îl știi. Andrei Zimin a studiat la școala noastră. De aceea, nu mai sunt Șcheglova, ci Zimina. Rita a tresărit. Așa, o veste. Colega ei de clasă s-a căsătorit cu Andrei. Același Andrei.
Sigur, îl țin minte, a răspuns Rita, încercând să nu-și arate emoția. Nu știam că v-ați căsătorit. În anii de școală, Andrei se întâlnea cu o colegă de clasă. Dar când a fost asta, acea colegă de clasă a dispărut de mult. Și cum ați început să vă întâlniți cu Andrei? Rita nu a putut să-și stăpânească curiozitatea. El a plecat în armată. Iar tu, după școală, păreai că vrei să pleci și să te înscrii la institut? Da, am plecat. A început Natalia cu plăcere să povestească. Dar nu am reușit să mă înscriu, nu am obținut suficiente puncte. Am decis să studiez la distanță și să lucrez. M-am întors acasă, m-am angajat vânzătoare într-un magazin. Iar Andrei s-a întors din armată și, în timp ce căuta un loc de muncă normal, a lucrat ca măcelar în magazinul nostru. Fosta lui iubită, aceeași colegă de clasă, nu l-a așteptat, s-a căsătorit cu un bogat și a plecat cu el în capitală. Andrei a fost foarte supărat atunci. Și la început ne-am înțeles doar ca prieteni, iar treptat am realizat că ne-am îndrăgostit unul de altul. Am avut o nuntă modestă, am locuit aici o vreme, apoi am decis să ne mutăm în orașul mare, acolo sunt mai multe oportunități decât în orașul nostru. Ne-am găsit de muncă, am schimbat locuința, apoi am luat un credit ipotecar. Părinții mei m-au ajutat. Așa trăim. Avem 2 copii, o fetiță și un băiețel. Părinții lui Andrei au murit deja. Și încercăm să-i vizităm pe ai mei în fiecare an. Și de asemenea mergem la părinții lui la cimitir, ne ocupăm de morminte. În trecut, veneam aici doar vara, dar anul acesta am reușit să venim de anul nou. Sunteți fericiți cu Andrei? A întrebat Rita, o asculta pe Natalia și se gândea cât de mic este totuși lumea. Băiatul de care era îndrăgostită în anii de școală s-a căsătorit cu colega ei de clasă. Totuși, nu era nimic surprinzător în asta, deoarece toți erau dintr-un oraș mic, în care destinele oamenilor se împletesc adesea strâns. Da, totul este bine la noi, a răspuns Natalia. De ce întregi? Doar că vreau să mă bucur pentru voi. Dar tu cum ești, Rita? Știu de fiul tău, dar cum e cu soțul tău? Nu, Natalia, ne despărțim. Așa? Trist. Dar poate vă veți împăca? Asta este exclus, are pe altcineva. Și eu nu mai vreau să trăiesc cu el. Nimic, Rita, vei găsi un om bun, a spus Natalia. Cel mai important este că ai un băiețel. Uite, ai mei vin, se pare că au decis să mă întâlnească. Rita a văzut cum se apropie un bărbat și 2 copii, un băiat puțin mai mic decât Dima și o fetiță de aproximativ 10 ani. Întâlniți-vă, aceasta este Rita, colega mea de clasă, a prezentat Natalia. Iar aceasta este familia mea. Ei bine, pe Andrei îl știi, iar aceștia sunt copiii noștri, Serioza și Xenia. Copiii lui Andrei s-au salutat, iar Rita se uita la el, și nu-i venea să creadă că în fața ei se află acel Andrei, numele căruia a umplut nu un singur caiet și căruia i-a dedicat poeziile ei naive de fetiță și despre care plângea uneori în pernă. Desigur, s-a schimbat foarte mult în acești peste 20 de ani. Și, poate, dacă s-ar fi întâlnit întâmplător pe stradă, nu l-ar fi recunoscut. Nu mai era același tânăr zvelt cu o mane de păr întunecat și creț. Dar ochi, poate, au rămas aceiași. Bine că nu știe nimic despre sentimentele mele, s-a gândit Rita, amintindu-și cum a vrut cândva să-i scrie lui Andrei o scrisoare de mărturisire a dragostei. Și chiar a scris-o. Numai că nu s-a îndurat să o trimită. A rupt-o și a aruncat-o. Ce s-ar fi întâmplat dacă totuși ar fi trimis-o? Din păcate, nu există răspuns la această întrebare. Dar, judecând după cât de fericiți sunt Andrei și Natalia, iar asta era vizibil cu ochiul liber, căile lor cu Andrei nu s-ar fi întâlnit probabil. Nu era destin. Natalia, a fost plăcut să ne întâlnim. Ai o familie minunată. Vă doresc tot ce e mai bun în anul care a venit și în viață în general, a spus Rita, îmbrățișând-o pe colega de clasă la despărțire. Și asta a fost spusă complet sincer. Ritulă, și ție îți mulțumesc pentru seara minunată. Ce bine că ne-ai adunat pe toți. Îmi pare rău că este doar o pătrime din clasa noastră unită de odinioară. Dar totuși a fost atât de plăcut să ne vedem pe toți. Colegele de clasă s-au despărțit, schimbându-se numerele de telefon, pentru a nu se mai pierde. Rita a privit o vreme cum se îndepărtează această familie unită și fericită și s-a bucurat pentru ei. A doua zi dimineața, Natalia i-a sunat. Nu pleci astăzi acasă, nu? Nu,
Mâine seara. Excelent! Atunci am o propunere interesantă pentru tine și sper că nu vei refuza. Propunerea Nataliei a fost foarte neașteptată, dar și într-adevăr interesantă. S-a dovedit că colega ei de clasă și soțul ei cântă adesea în case de copii și spitale. Amândoi cântă bine, iar Andrei, în plus, cântă excelent la chitară. În repertoriul lor sunt multe melodii preferate de copii, iar unele dintre ele Andrei le-a scris el însuși. Acum copiii noștri cântă împreună cu noi, a împărtășit Natalia. I-am implicat. Xenia cântă, iar Serioza acum învață să cânte la acordeon. Inventăm diverse scenete, jocuri, cumpărăm mici cadouri, jucării. Ce familie creativă aveți! S-a minunat Rita, îmi amintesc. Desigur că Andrei cânta la seriile școlare, iar tu ai cântat întotdeauna bine. Se pare că v-ați păstrat pasiunile din copilărie și le-ați adus în viața adultă și încă aduceți bucurie altora. Ritulă, te invit să cânți cu noi. Acceptă, i-a spus Natalia Ritei. Sunt sigură că îți va ieși. Sigur știi pe de rost o mulțime de poezii pentru copii. Știu. Îi citeam mereu cărți lui Dima, îi plăcea să asculte poezii. Ei bine, alege ceva și citești. Bine, a acceptat în cele din urmă Rita. De ce să mă îndoiesc? Faceți o faptă bună cu Andrei. Cum să nu vă susțin? Și, de asemenea, mama mea a cusut costume de Moș Crăciun din iarnă. Poate că vor fi utile? Asta e grozav. S-a bucurat Natalia. Iarna mă pot costuma, iar pe Andrei îl facem Moș Crăciun. Acum voi rescrie scenariul. Și tu, de asemenea, hotărăște-te cu poeziile tale și sună-mă. Și nu te îngrijora, Rita, copiii sunt cel mai recunoscător public. Ei nu vor observa nicio intare sau neexactitate, a cânta în fața lor este o plăcere, iar ochii și zâmbetele lor strălucitoare sunt cea mai bună recompensă. Natalia a avut dreptate, un public mai recunoscător nu se putea imagina. Micii spectatori râdeau, aplaudau cu veselie și era un extaz de sărbătoare organizată pentru ei de eroii noștri. În ciuda faptului că pe parcursul spectacolului a fost nevoie să improvizeze mult și uneori ceva nu a mers conform scenariului, totul a decurs bine. Rita a citit câteva poezii, iar Dima, care s-a oferit să meargă cu ea, a pus ghicitori și a participat la sceneta de anul nou împreună cu Serioza și Xenia. Băiatului i-a plăcut atât de mult, încât chiar s-a simțit rău că a renunțat la activitățile din cercul de teatru. Cred că ai fi fost un artist excelent, l-a lăudat Dima Natalia. Totuși, ai tot timpul din lume. Și cine știe, ce vei deveni în viitor. După concert, Natalia și Andrei i-au invitat pe Rita și Dima la ei acasă. Hai să sărbătorim puțin debutul vostru cu Dima, a spus Natalia. Obiecțiile nu sunt acceptate. Părinții mei deja pun masa și ne așteaptă. Nu ne opunem, a zâmbit Rita. Așa-i, fiule? Dima a dat din cap cu bucurie. I-a plăcut foarte mult de Serioza și Xenia și nu ar fi fost deloc împotrivă să socializeze din nou cu ei. Părinții Nataliei i-au întâmpinat pe oaspeți foarte călduros. Rita, desigur, își amintea de ei și erau bucuroși să o vadă. Când toți s-au așezat la masa mare din sufragerie, Rita a observat că lângă ea mai era o farfurie. Se pare că așteptau pe cineva în vizită. Și într-adevăr, în curând s-a auzit soneria ușii. Tatăl Nataliei s-a grăbit în hol și după câteva minute s-a întors cu un bărbat, care părea să aibă puțin peste 40 de ani. Fața lui i s-a părut Ritei familiară. Rita, Dima, întâlniți-le, acesta este nepotul meu, verișorul Nataliei, Victor. Apropo, lucrează medic la spitalul unde ați cântat astăzi. Foarte plăcut să te cunosc, a spus Victor, așezându-se lângă Rita. Ai citit poeziile magnific. Îți mulțumesc că ai susținut-o pe Natalia și pe Andrei. Ați organizat o sărbătoare pentru copii. Ați oferit atât de multe emoții pozitive. Acum Rita și-a amintit. Desigur, îl văzuse pe Victor la spital, doar că acolo nu i-a acordat o atenție deosebită. Copiii au stat puțin la masă și au fugit în altă parte, apoi au cerut permisiunea să se joace afară. În curtea casei unde locuiau părinții Nataliei era un tobogan mare, unde copiii s-au dus. Dima i-a spus Ritei că apoi va merge direct acasă, deoarece în o oră va suna Ecaterina prin video. Nu-ți face griji, Dima, o să te duc eu pe mama acasă, a spus Victor. Ce zici? Nu e nevoie. Mă descurc singură, e foarte aproape, a răspuns Rita. Victor i-a plăcut, iar privirea lui interesată nu a scăpat de ea.
Dar nu voia să continue cunoștința. În plus, nu știa nimic despre acest bărbat. Poate că este căsătorit. Dar chiar dacă nu este, mâine se întoarce acasă. Și nu are niciun sens să continue comunicarea. Și totuși, Victor s-a dovedit a fi insistent, iar când Rita s-a pregătit să plece acasă, el s-a despărțit de toți și au ieșit împreună din apartament. Victor, mulțumesc pentru companie, a spus Rita destul de abrupt, dar locuiesc aproape, nu e nevoie să mă însoțești. Rita, spune-mi sincer, îți sunt antipatic? A întrebat bărbatul. Sau arăt ca un monstru? Nu, ce vorbești? Femeia s-a simțit stânjenită. Dacă vrei, poți să mă însoțești. Doar că nu e nimic. Și totuși, deja e seară târziu. Nu pot permite să pleci singură în întuneric. Bine, hai să mergem, a suspinat Rita. Drumul până la casa părinților ei nu a durat mai mult de 5 minute. Tot timpul au tăcut. Rita se certa în gând pentru că, probabil, l-a jignit pe acest om cu tonul ei abrupt. De ce, de fapt, s-a ferit de el ca de tămâie? Victor voia doar să o însoțească acasă. Așa s-ar fi comportat orice bărbat normal. Și nu era deloc obligatoriu să insiste asupra continuării cunoștinței. Asta era doar imaginația ei. Iată-ne ajunși, a spus Rita. După cum vezi, părinții noștri locuiesc foarte aproape. Cândva, eu și ea ne întorceam adesea împreună de la școală. Nici nu-mi vine să cred că au trecut atât de mulți ani de atunci. Ați fost prietene? A întrebat Victor. Nu, dar aveam relații bune. Natalia se înțelegea cu toată lumea. A fost întotdeauna o persoană pozitivă și bună. Așa a rămas, bună și deschisă. Da, m-am convins de asta. Ceea ce fac ea și Andrei pentru copiii străini este atât de minunat. Iar mie mi se pare că nu există copii străini, a spus Victor cu gândul. Rita s-a uitat atent la acest bărbat aproape necunoscut. Victor avea ochi foarte buni și în același timp triști. Nu era un bărbat frumos, precum Iura, care, la peste 40 de ani, încă plăcea femeilor de toate vârstele. Și, după cum s-a dovedit, știa să profite de asta. Victor avea un aspect destul de obișnuit. Și în același timp, fără îndoială, era ceva atrăgător în acest bărbat. Se simțea o anumită forță interioară, fiabilitate și bunătate în el. Ritei i s-a părut ciudat, deoarece îl vedea pe Victor pentru prima dată. Dar așa se întâmplă. Mă voi duce, a spus Rita, mâine eu și Dima ne întoarcem acasă. Trebuie să mai adun lucrurile. Mulțumesc că m-ai însoțit. M-a făcut plăcere să te cunosc. Rita, îmi cer scuze dacă am spus ceva greșit, dacă te-am jignit fără să vreau. Nu am vrut. Nu, ce vorbești? Nu ai de ce să te scuzi. Tu mă iartă. Am fost, probabil, prea abruptă. La revedere, Victor. La revedere, a răspuns bărbatul, iar Ritei i s-a părut că el voia să mai spună ceva, dar nu a avut curajul. Aproape de 10 seara, Rita a fost sunată de Natalia. Nu dormi încă? Îmi pare rău că sun atât de târziu. Totul este în regulă. Încă nu m-am culcat. Voiam să te întreb, ce părere ai despre Victor? Victor? Rita s-a mirat puțin de această întrebare, iar în acel moment i-a trecut prin minte gândul dacă Natalia nu a invitat-o special la ea acasă pe ea și pe Victor. A decis să-i prezinte pe cei doi oameni singuri. Iată, astăzi. Ei bine, da, mi-a plăcut. Un bărbat normal. De ce întregi? Pentru că nu îți dai seama. Îmi dau seama. Ai vrut să ne prezinți? Victor te-a văzut în spital, când noi am avut spectacolul, și s-a arătat interesat. I-am spus totul așa cum este, că ai venit la părinți pentru sărbători și că în curând te vei despărți. Nu este un secret. Nu? Nu, desigur. Dar eu nu sunt deloc pregătită pentru o nouă relație. Și, în plus, mâine plec, iar Victor rămâne aici. Care este sensul să ne cunoaștem? Nu te-ai dus pe lună. Mai puțin de 200 de kilometri. Este o prostie, nu o distanță. Problema nu este asta. Eu nici măcar nu m-am despărțit încă. Nu, Natalia. Verișorul tău, probabil, este un om minunat, dar m-am ars atât de tare cu soțul meu, încât vreau să fiu singură pentru o vreme. Ce păcat! Dar Victor? Cu adevărat, un om minunat. Și, apropo, ești prima femeie care i-a plăcut cu adevărat după moartea soției lui.
Toți am crezut că nu se va uita la nimeni altcineva și că va rămâne fidel Annei lui. Deci, este văduv? Da, el și Anna au trăit în capitală, amândoi erau medici, au lucrat într-o clinică bună. Au crescut o fiică, dar acum 3 ani Anna a murit. Victor a fost foarte îndurerat, s-a salvat doar prin muncă. Apoi, Angelina, fiica, s-a căsătorit, iar el a decis să-i lase apartamentul din Moscova, iar el s-a întors în orașul natal. Și-a cumpărat o garsonieră, s-a angajat la spital. Aici a fost primit cu bucurie. Ne lipsesc mereu cadre. Știi tu. Ce bine! A spus Rita cu compasiune. Păcat că a trebuit să treacă printr-o astfel de durere. Da, a pierde pe cineva drag este cel mai greu. Dar m-am gândit că ar fi bine să vă cunosc pe tine și pe Victor. Scuză-mă, Rita, pentru această inițiativă. Dar te cunosc, ești o persoană bună. Și Victor este minunat. Poate că ați putea să vă înțelegeți? Nu știu, Natalia, dar el nu mi-a propus nimic. Nu ne-am întâlnit, nu am schimbat numere de telefon. M-a condus doar. Probabil s-a rușinat. Am auzit cum ai reacționat când a vrut să te conducă. Ai dat imediat de înțeles că nu ești interesată de o cunoaștere ulterioară. El a decis pur și simplu să nu se impună. Este un om foarte decent. Înțeleg totul, Natalia. Dar chiar nu sunt pregătită pentru o nouă relație. Mulțumesc că ai vrut să ai grijă de fericirea mea feminină. Și Victor va întâlni o femeie bună, sunt sigură. Vom vedea. Bine, Ritulă, m-am bucurat să ne întâlnim și să vorbim. Și mulțumesc că nu ai refuzat să ne bucurăm împreună de copii. Sper să ne mai vedem. Desigur, Natalia, acum putem să ne sunăm și să ne scriem, nu ne vom mai pierde. Nu a apucat Rita să vorbească cu colega ei, că telefonul ei a început din nou să sune. De data aceasta, Iura nu voia deloc să vorbească cu el, mai ales dacă își amintea de ultima lor discuție neplăcută. Rita a decis să nu răspundă, dar aproape fostul soț era insistent și telefonul nu se oprea. A trebuit să răspundă totuși. Salut, a spus Iura, iar de data aceasta tonul lui era destul de prietenos. Bună, Iura, ce mai faci? Tu și Dima vă întoarceți mâine. Hai să vă întâlnesc. Nu e nevoie, ne descurcăm singuri. Dar Elena Vasilievna, ca de obicei, îți va umple bagajul cu borcane de murături și gemuri. Geanta va fi grea. Eu sunt liber seara. Pot să vă duc acasă. Mulțumesc, dar am un ajutor. Și ar fi drăguț să ne întâlnești. Asta e tot ce voiai să spui? Scuză-mă, cred că data trecută am exagerat când m-am năpustit asupra ta cu acuzații. Am greșit, dar și tu trebuie să mă înțelegi. Noi nu ne-am despărțit încă, am venit în apartamentul nostru și nu am putut intra. Ar fi trebuit să mă anunți că ai schimbat încuietoarea. Bine, Iura, am trecut peste asta, cum se spune. Dacă ai terminat, atunci pa. E deja târziu. Mă duc să dorm. Ei și Mila s-au săturat unul de celălalt. Vroiau să vorbească, să împărtășească noutăți. Deși s-au sunat de câteva ori în timpul în care Rita a fost la părinți. Dar oare o conversație telefonică poate înlocui o întâlnire față în față? Așa că au convenit că Mila îi va întâlni pe Dima, îi va duce acasă și va veni în vizită. O să pregătesc ceva, a spus prietena, căci cu siguranță ați înfulecat pe drum, iar acasă e gol. Ce să fac? Friptură cu piure sau pilaf? Sau poate altceva? Sunt gata să îndeplinesc orice dorință a voastră. Comandă! Mila, vom fi bucuroși de orice fel de mâncare pregătită de tine. Știi că noi, eu și Dima, suntem nepretențioși la mâncare. Mulțumesc foarte mult. Ești un adevărat prieten. Aștept cu nerăbdare întâlnirea. Atâtea noutăți. După conversația telefonică cu Rita, Iura s-a întristat complet. Nu se aștepta deloc ca soția să-i permită să-i întâlnească pe ei cu fiul și să-i ducă acasă. Bărbatul plănuia să cumpere un buchet de flori, cea mai bună șampanie și să se invite la cină. În seara aceea, Elza se pregătea să iasă cu prietenele. Nu-l trăgea nicăieri cu ea, așa că, în sfârșit, avea timp pe care putea să-l petreacă cum dorea. Dintr-un motiv oarecare, Iura era aproape sigur că Rita va accepta propunerea lui. Apoi, cu siguranță, se va emoționa când va vedea florile ei preferate și nu va fi împotrivă dacă el va rămâne la cină. Era chiar pregătit să gătească această cină singur, dându-i Ritei ocazia să se odihnească după drum. Apoi,
Ei se vor așeza la masă, vor deschide șampania, vor vorbi, el va începe să-și amintească de acele momente fericite când s-au cunoscut. Au multe de povestit. Iar Rita, desigur, nu-i va permite să conducă după ce a băut șampania, ci va propune să rămână la ea peste noapte. Și mai departe? Mai departe, în funcție de situație. Desigur, dacă el va rămâne la Rita până dimineața, va trebui să-i explice cumva Elzei. Dar pentru acest caz, el a gândit totul. Dacă va reuși să se împace cu soția, îi va spune amantei că s-a întors în familie. Va trebui, desigur, să asculte un discurs isteric despre cât de ticălos și nenorocit este, dar asta nu mai este atât de înfricoșător. Dar dacă Rita va fi inflexibilă, îi va spune Elzei că a trebuit să plece la mama, care nu se simțea bine, și să rămână acolo până dimineața. Această amantă cu siguranță nu va verifica, pentru că Svetlana Borisovna l-a mai tras de câteva ori din casă, cerându-i să meargă imediat la ea. Odată i-a crescut tensiunea, altădată altceva. Elzei, desigur, nu-i plăcea foarte mult. Dar până acum nu a exprimat o mare nemulțumire, înțelegând că mama este mama și Iura nu-i poate refuza. Dar planurile lui Iura nu aveau să se împlinească din cauza refuzului categoric al Ritei. Și acum se înfuria pe Mila, considerând că, dacă nu ar fi fost ea, Rita nu ar fi refuzat ajutorul. Se înfuria și pe Rita, care nu a vrut să-l vadă. Și se înfuria și pe sine, pentru că înțelegea că el este de vină pentru tot și din asta se simțea deosebit de rău. Mamă, pot să mă plimb cu Serioza și Xenia? A întrebat Dima, noi plecăm seara, mai avem câteva ore la dispoziție, altfel e plictisitor să stau acasă. Da, desigur, fiule, plimbă-te, a permis Rita, mă bucur că te-ai împrietenit cu ei. Doar să nu te tăvălești în zăpadă. Te rog, nu vom avea timp să-ți usucăm hainele. Nu te îngrijora, nu o voi face. S-a bucurat Dima și a alergat să se îmbrace, iar în câteva minute ușa s-a închis după el. Ei, cum te simți, fiică? A întrebat Elena Vasilievna, intrând în camera Ritei. Am o presimțire, mamă. Nu pot să-mi dau seama. Parcă ar trebui să se întâmple ceva. Simți ceva rău? S-a îngrijorat mama. Poate că nu ar trebui să plecați astăzi? Nu, vom pleca. Nu este din cauza drumului. Nu-mi dau seama ce simt. Poate că Iura plănuiește ceva. În plus, trebuie să ne întoarcem cât mai repede. În timp ce Rita vorbea cu mama, un fum a intrat în cameră și s-a așezat pe valiză. Iată că nici pisica nu vrea să vă lase să plecați, a zâmbit mama. Rita a mângâiat pisica, care a început să miaune și în curând a adormit chiar pe valiză. Aproape o oră mai târziu, a sunat cineva la ușă. Elena Vasilievna s-a grăbit să deschidă și imediat l-a chemat pe Rita. Când Rita a ieșit în hol, l-a văzut pe Andrei, Serioza și Dima, fiul stătea pe un taburet, ținându-se de picior și plângând puțin. Ce s-a întâmplat, fiule? S-a îngrijorat Rita. Mamă, cred că mi-am întors glezna. A, ce durere! Rita, ei au fost pe aici aproape. Eu tocmai mergeam la magazin și am văzut că Dima stătea în zăpadă. Am început să explic, a spus Andrei. M-am apropiat imediat și l-am întrebat ce s-a întâmplat. A spus că a sărit prost. Eu și Serioza l-am ajutat să se ridice și l-am dus acasă. Se pare că are o luxație. Fiule, cum ai putut? Avem autobuz seara. S-a întristat Rita. Te doare tare? Acceptabil. Mamă, îmi pare rău. Nu am vrut. Poate că nu-i nimic, voi ajunge cumva la autobuz. S-a făcut curajos Dima, dar Rita a văzut foarte bine cât de mult îl durea. L-am sunat pe Victor, a spus Andrei. El este traumatolog ortoped. Și astăzi se odihnește după tura de noapte. În general, Victor vine acum aici. Îi va examina piciorul și ne va spune ce să facem mai departe. Mulțumesc mult, Andrei. Ce jenant! Omul probabil dormea. Nu te îngrijora pentru asta. În primul rând, Victor nu dormea, iar în al doilea rând, el este un doctor excelent. Și un om cu literă mare nu va trece niciodată pe lângă necazul altuia, mai ales când este vorba despre un copil. Eu nu sunt copil, a gemut Dima. Și cine ești? A zâmbit Andrei. Ești un copil, chiar dacă ai crescut la 2 metri. Ei, ce zici, rănitule? Acum să-ți vedem piciorul. În timp ce Victor se dezbrăca, Alexei Petrovic și Andrei l-au ajutat pe Dima să ajungă în sufragerie.
Tânărul a trebuit să sară pe o singură picior, deoarece încercările de a folosi piciorul rănit îi provocau o durere insuportabilă. Mulțumesc, Victor, că ai acceptat să vii la noi, a spus Rita, trebuie să plecăm astăzi, iar o astfel de neplăcere s-a întâmplat. Acum să vedem cât de grav este totul. Dar fiți pregătiți că poate va trebui să amânăm călătoria. Da, înțeleg, a suspinat Rita în timp ce Victor îl examina pe Dima. Andrei și Serioza s-au pregătit să plece. Dacă ai nevoie de ajutor, sună-ne, nu te sfii, a spus Andrei. Mulțumesc că l-ai ajutat pe fiul meu să ajungă acasă, a răspuns Rita, conducându-i pe Andrei și Serioza. Și ție, Serioza, mulțumesc pentru că nu ai fost indiferent. Ce să faci? Nu ai pentru ce să mulțumești. Cum am fi putut să nu ajutăm? A exclamat Andrei. Eu nu aș fi trecut pe lângă un străin. Iar aici este Dima tău. Sună-o pe Natalia mai târziu, ca să nu ne facem griji pentru voi. Cu siguranță. Ei, cât de grav este totul? A întrebat Rita pe Victor. Este o întindere a ligamentelor gleznei. Dar în orice caz, trebuie să mergem la spital, să facem o radiografie. Eu am mașina, așa că te voi duce. După radiografie, voi putea spune exact ce este cu piciorul. Mamă, nu plecăm astăzi acasă? A întrebat Dima supărat. M-am întâlnit mâine cu Ecaterina. Mă tem că, logodnicul meu, în următoarele zile nu vei putea să te întâlnești cu Ecaterina, a spus Victor. Va trebui să mai stai puțin la bunici. La spital, lui Dima i s-a făcut o radiografie, care, din fericire, nu a confirmat cele mai rele temeri ale lui Victor. El însuși i-a pus tânărului un bandaj strâns, i-a dat un analgezic și l-a dus pe Dima și Rita acasă, oferindu-le toate recomandările necesare. Mâine voi veni la voi, voi vedea cum se simte piciorul. Până atunci, Dima să se odihnească. Dacă va fi prea dureros, să-i dăm un analgezic. Dar dacă, Doamne ferește, va fi mai rău, sunați-mă în orice moment al zilei. Pentru voi sunt mereu disponibil. Hai să-ți dau numărul meu. Victor, nici nu știu cum să-ți mulțumesc, a spus Rita, notându-i numărul de telefon și sunându-le, ca Victor să aibă numărul ei. Ai petrecut atât de mult timp cu noi, iar tu trebuia să te odihnești. Rita, nu trebuie să-mi mulțumești. Ți-am mai spus că nu există copii străini. Cel puțin pentru mine. În plus, am fost fericit să fiu de ajutor. În toată această agitație, Rita, supărată din cauza întâmplării, a uitat complet să o anunțe pe Mila că astăzi nu vor veni cu Dima aproape de ora 7, prietena a sunat-o pe ea, fiind sigură că Rita și Dima sunt în autobuz. Îți imaginezi, am reușit să înțeapă o roată, a spus Mila. Nu-mi vine să cred. Cum a putut să se întâmple asta? Și încă într-un moment atât de nepotrivit. Și Artem nu este acasă, el este la saună cu prietenii, așa că va trebui să iau un taxi. Mila, îmi pare rău, trebuia să te sun eu. Noi nu am plecat nicăieri. Rita i-a povestit prietenei despre ce s-a întâmplat cu Dima și că va trebui să rămână la părinți încă câteva zile. Nu a tăcut nici despre Victor, povestindu-i Mila că s-a întâlnit cu acest doctor cu o zi înainte la petrecerea unei colege și că acum s-au întâlnit din nou, chiar dacă nu în cele mai bune circumstanțe. Mâine voi suna la serviciu, voi cere câteva zile de concediu, iar apoi vom veni cu toții, cu mama și tata, exact de ziua lui Dima, înțeleg. Ei bine, lui Dima îi doresc însănătoșire grabnică. Nu mai vrei să-mi spui nimic? Iura a ajuns la autogară, a lăsat mașina în parcare și a așteptat cu nerăbdare sosirea autobuzului cu care Rita și Dima ar fi trebuit să se întoarcă. Era bucuros că printre cei care așteptau nu o vedea pe Mila, ceea ce însemna că planul lui i-a reușit. Nu degeaba a dat bani acelui bărbat care suferea de mahașmureală, îmbrăcat într-o geacă murdară, arătându-i mașina la care trebuia să înțepe roata. Desigur, Mila ar fi putut merge la autogară cu mașina soțului sau cu taxiul, dar totuși exista speranța că nu va merge să o întâlnească pe Rita în orice caz. Lui Iura îi plăcea să-i facă rău celei mai bune prietene a soției, pe care nu o plăcea niciodată. Și acum era sigur că toate aceste schimbări care se petreceau în Rita erau cauzate de Ludmila. Ea, cel mai probabil, o întărâtă pe Rita împotriva lui. Rita s-a schimbat prea brusc. Cu câteva zile în urmă, îi căuta privirea și îi ghicea toate dorințele fără cuvinte, iar acum se comporta atât de neobișnuit. Își schimbase coafura, începuse să slăbească. Pentru cine se străduiește? Oare? Și iată autobuzul. Iura s-a pregătit pentru întâlnire,
întinzându-și pe față un zâmbet vesel. Ce naiba? A înjurat bărbatul, când ultimul pasager a coborât din autobuz. A devenit clar că Rita și Dima nu au sosit. După ce a vorbit cu Mila, Rita a desfăcut valiza. Acum era clar ce presimțire o neliniștea de dimineață. Acum, în suflet, se simțea surprinzător de liniștită. În ciuda faptului că se îngrijora pentru Dima, nu simțea o neliniște puternică. Dimpotrivă, a apărut o oarecare încredere că totul decurge așa cum trebuie. Cel mai important este că fiul ei nu are o traumă gravă și că în curând va fi bine. Așa a spus Victor, iar Rita avea încredere în el. Atât ca medic, cât și ca om. Victor nu ieșea din gândurile ei. Dacă ieri, când el a condus-o acasă, a încercat să-și reprime interesul față de el, convinându-se că nu este momentul pentru viața personală, astăzi deja înțelegea clar că acest bărbat îi place foarte mult. Și cum s-a îngrijorat pentru Dima, pur și simplu ca pentru un fiu. Adevărat, un om de o bunătate uimitoare. Și dacă el va decide să o invite la o întâlnire, ea nu va refuza. Mila, ca întotdeauna, are dreptate. E timpul să nu mai văd capcane în jur. E vremea să-mi dau o șansă să devin din nou o femeie cu adevărat fericită. Gândurile plăcute ale Ritei au fost întrerupte de un apel telefonic și era foarte dor să sune el, Victor. Dar cât de dezamăgită a fost când a luat telefonul și a văzut pe ecran fotografia lui Iura. De ce nu ați venit? Ce s-a întâmplat? A întrebat soțul. Cum știi că nu am venit? A întrebat Rita înapoi. Am fost la autogară. Am trecut întâmplător pe acolo. A început să mintă Iura, am vrut să-mi văd fiul. În general, nu contează. Îmi vei spune ce s-a întâmplat? Tocmai l-am sunat pe Dima, nu a răspuns. Dima doarme, am dezactivat sunetul telefonului lui ca să nu fie deranjat. A avut o întorsătură de gleznă astăzi și a trebuit să rămânem aici încă câteva zile. Cum a avut o întorsătură de gleznă? Cât de grav este? Hai să vin să vă iau cu mașina și să vă duc acasă. Trebuie să-l arătăm unui medic bun, căci în acest sătuc nu sunt doctori normali. Dar, Iura, nu te panica. Aici este și un spital. Și sunt doctori buni. Lui Dima i s-a făcut radiografie. Nu este fractură. Doar o întindere. Tot ajutorul necesar i-a fost oferit. Nu trebuie să vii după noi. În câteva zile ne întoarcem singuri acasă. Tata ne va aduce. Părinții tăi se pregătesc să vină cu voi? Iura nu a putut să-și ascundă dezamăgirea. În cazul în care socrii vin, el nu va avea șanse să încerce să se împace cu soția. Da, ei vor sta la mine, a răspuns Rita. Bine, Iura, îmi pare rău, dar sunt foarte obosită astăzi. Nu vreau să continui conversația. Îngrijorează-te de el, nu-ți face grisi. Totul este sub control. Există cineva care să aibă grijă de el. Victor nu înțelegea de ce se simte atât de atras de această femeie. După moartea soției, pe care a iubit-o foarte mult, i s-a părut că nimeni nu va mai putea să-i câștige inima. Văzând interesul lui Victor pentru Rita, Natalia i-a propus să vină în vizită, căci a doua zi ar fi fost prea târziu. Rita va pleca. Victor și-a convins prietenul și colegul să-l înlocuiască pentru câteva ore și s-a dus în vizită la părinții Nataliei. Dar nu s-a îndrăznit să-i ceară numărul de telefon. Rita a lăsat clar de înțeles că nu dorește să continue cunoașterea. Iar Victor a decis să nu se impună. Cine știe, poate că această femeie încă își iubește soțul și visează la o împăcare cu el, nu ar trebui să se bage în viața ei. Și astăzi s-au întâlnit din nou. Păcat că în astfel de circumstanțe triste. Dar această întâlnire, dintr-un motiv oarecare, i-a insăflat lui Victor speranța că toate acestea nu se întâmplă fără un motiv. În noaptea aceea, Rita nu a putut adormi mult timp. Se întorcea în pat și se gândea la tot ce i s-a întâmplat în ultima vreme. Atâția ani a trăit o viață obișnuită și liniștită, fără evenimente serioase. Și dintr-o dată, în câteva luni, s-au întâmplat atât de multe. Rita a adormit abia spre dimineață, așa că a dormit aproape până la prânz. Când a ieșit din cameră, mama i-a spus că Victor a fost. Ce om atât de plăcut! A spus Elena Vasilievna cu admirație. A vorbit cu Dima, i-a examinat piciorul și a spus că totul va fi bine. Dima se recuperează. Dar mi s-a părut că doctorul este puțin supărat. De ce? Pentru că nu te-a văzut. Elena Vasilievna s-a uitat atent la fiica ei. Și Rita a înțeles că mama își dă seama de simpatia lui Victor față de ea.
Și că și Victor îi place. Mama probabil că înțelege foarte bine. Da, mamă, a spus Rita. Victor este un doctor foarte bun. Și un om de asemenea. Se simte imediat. Poate că nu este în zadar că destinul v-a adus împreună. Fiică? Poate, mamă, a zâmbit Rita. Rita, bună seara, a spus Victor, ajungând lângă ea. Te grăbești undeva? Bună, Victor, a zâmbit ea. Nu mă grăbesc deloc. Tocmai am ieșit să mă plimb. Permite-mi să-ți fac companie. Desigur, mi-ar face plăcere. Eu m-am întors de la muncă și am simțit că nu vreau să fiu singur în bârlogul meu de burlac. Am ieșit din casă și în curând am văzut silueta cunoscută. Victor și Rita au mers mai bine de o oră pe străzile orașului lor mic și au vorbit despre tot ce le trecea prin minte, fără a atinge doar subiectul morții soției lui Victor și al divorțului Ritei. S-a dovedit că au multe în comun. Le plac aceleași filme și cărți, amândoi iubesc teatrul, iar gusturile muzicale sunt foarte asemănătoare. Probabil că îți este frig? A întrebat Victor. Neașteptat pentru Rita, trecând la tu, dar ea nu s-a împotrivit deloc. Sincer, mi-e puțin frig, a recunoscut Rita, căreia nu-i plăcea deloc să se despartă de Victor. Nu vreau să ne despărțim, a spus Victor, parcă citindu-i gândurile. Hai să intrăm într-o cafenea, să ne încălzim, să bem ceai sau să luăm cina, dacă vrei. Dar eu am o altă propunere pentru tine. Hai să venim la noi acasă. Părinții mei și Dima vor fi foarte bucuroși. Te voi hrăni cu o cină delicioasă și te voi servi cu ceai aromat și prăjituri de casă. Nu mă așteptam la asta, s-a bucurat Victor. Desigur, nu mă deranjează. Ador prăjiturile de casă. Victor și Rita au accelerat pasul și s-au îndreptat spre casa părinților Ritei. Într-un moment, Rita a alunecat și a fost pe punctul de a cădea, dar Victor a reușit să o prindă. După aceea, el i-a luat mâna, spunând, nu-mi trebuia să te rănești. Pe restul drumului au mers ținându-se de mâini și privind la stelele strălucitoare, promițând că mâine va fi din nou frig. Iar luna plină le lumina calea. În ciuda faptului că Rita era puțin frig, în sufletul ei era incredibil de cald și nu voia să-i lase această mână care o ținea atât de strâns și în același timp cu bâlândețe. Mamă, tată, avem un oaspete astăzi, a strigat Rita, imediat ce au intrat în apartament cu Victor. Părinții s-au grăbit în hol și au fost foarte bucuroși să-l vadă pe Victor. Ce moment potrivit! A zâmbit Elena Vasilievna. Am pregătit deja cina. Începusem să mă îngrijorez că nu ești, fiica mea, de mult timp. Probabil că ți-e frig. Afară s-a răcit. Puțin, a răspuns Rita, dezbrăcându-se de geacă. Da, astăzi nu este cea mai bună vreme pentru plimbări lungi, a fost de acord Victor. Atunci, un pahar de vin nu ve-ar strica, s-a entuziasmat Alexei Petrovici. Victor, nu te vei supăra dacă îmi ții companie? Cu plăcere, Alexei Petrovici. Doar puțin. Mâine revin la serviciu. Desigur, câte puțin. Și eu am de condus mâine. În timp ce Elena Vasilievna și Rita pregăteau masa în sufragerie, Victor a dat o fugă la Dima. Ei, cum îți merge, tânăr? Pot să intru? Desigur. Intră. E mai bine, dar încă mă doare să calc pe picior. E normal. Trebuie timp. Îngrijează-ți piciorul, nu-l forța. Unchiule Victor, când voi putea relua antrenamentele? A întrebat tânărul. Cred că nu mai devreme de o lună, sportivule. O lună întreagă. S-a întristat Dima. Am competiții în martie, nu voi avea timp să mă pregătesc. Vor mai fi multe competiții și multe victorii în viața ta, Dima, a spus Victor zâmbind, examinând piciorul tânărului. Dar acum trebuie să ai grijă, altfel te poți răni mai rău și va trebui să uiți de antrenamente și competiții pentru mult timp. Da, înțeleg, a suspinat Dima. Bravo! Sunt sigur că te vei recupera repede și vei deveni campion din nou. Unchiule Victor, îți place mama mea? A întrebat tânărul, când bărbatul a terminat de examinat piciorul său. Victor nu se aștepta la o astfel de întrebare din partea fiului Ritei, dar a răspuns sincer, privindu-le în ochi pe tânăr. Da, foarte mult. Te deranjează? Deranjează ce? Nu a înțeles Dima. Deranjează faptul că eu și mama ta ne întâlnim. Wow, deja vă întâlniți? Încă nu,
Dar vreau să știi că am cele mai serioase intenții față de mama ta și sunt pregătit să lupt pentru inima ei. E bine că ești serios, a spus tânărul cu un ton de afaceri. Nu aș vrea ca mama mea să sufere. Știi că tata a schimbat-o pe ea pentru aci. Am văzut-o pe mama plângând când tata ne-a părăsit. Mama mea este foarte bună. Nu-l înțeleg pe tata. Cum a putut? Îți promit că dacă mama ta va plânge lângă mine, va fi doar de bucurie. Dar tu, vrei să te muți în orașul nostru? A continuat Dima să pună întrebări. Dacă mama ta îmi va da o șansă, sunt pregătit să mă mut chiar și la capătul lumii, a zâmbit Victor. Nu-mi pasă unde locuiesc, atâta timp cât am lângă mine femeia iubită. Dima, înțelegând, a dat din cap. Cu câteva zile în urmă, astfel de discuții ar fi fost neclare și neinteresante, dar acum, când el însuși era îndrăgostit de o fată, înțelegea despre ce vorbește Victor. Dima era foarte dor de Ecaterina și aștepta cu nerăbdare să o întâlnească, fiind pregătit să sară pe o singură picior până la autobuz pentru a se întoarce acasă cât mai repede. Doar că mama era categoric împotrivă, iar tânărul a trebuit să se împace cu gândul că va mai trebui să amâne întâlnirea mult așteptată cu Ecaterina pentru câteva zile. Totul este gata, a spus Rita, aruncând o privire în cameră. Să mergem. Există momente în viață când vrei ca timpul să se oprească, pentru că acestea sunt momentele adevăratului fericiri, liniștii sufletești și încrederii că totul va fi bine. Așa că acum Rita se uita la ceas și se ruga în gând să încetinească. Știa că este imposibil, dar își dorea ca această senzație de fericire și liniște să nu o părăsească cât mai mult timp. Probabil că Victor avea gânduri asemănătoare. Pentru prima dată după moartea soției sale iubite, se simțea din nou un om viu. De când cu plecarea Anușcăii, parcă nu a trăit, ci a existat. Și acum Victor o privea pe Rita și îi prindea privirea, în care simțea căldură și interes, ceea ce îl făcea să se simtă incredibil de bine. Totuși, oricât de mult și-ar fi dorit să rămână, nu era bine să abuzeze de ospitalitate și să rămână până târziu în vizită, așa că în jurul orei 9 seara, Victor s-a despărțit și s-a pregătit să plece. Rita a ieșit în hol pentru a-l conduce. Mâine am serviciu de 24 de ore, iar poimâine voi fi liber, a spus bărbatul. Poate mergem undeva? Desigur, în orașul nostru sunt puține locuri pentru distracție culturală. Dar putem merge la film sau putem lua cina la o cafenea. Desigur, a zâmbit Rita. Ne vom suna. Îți mulțumesc pentru o seară frumoasă. Și eu. Ești o femeie uimitoare. Și, deși ea nu primise încă o declarație de dragoste, acest lucru nu era important. Important era că între ea și Victor exista o atracție reciprocă și că întâlnirea lor fusese predestinată de soartă. În acest lucru Rita nu avea nicio îndoială. A doua zi, Victor și Rita s-au întâlnit. Au mers la film, după care bărbatul a propus să ia cina la o cafenea. Rita a observat că Victor arăta obosit. Iar în timpul filmului, uneori adormea. Mi se pare că ai nevoie de o odihnă bună, a spus ea. A fost o tură grea. Da, a recunoscut el. Chiar m-am obosit. Nu am avut atât de mulți pacienți cu răni într-o singură zi de mult timp. Dar nu te îngrijora. Am reușit să dorm puțin când m-am întors acasă. Mă simt bine. Nu, dragul meu doctor, așa nu se poate, a declarat Rita cu hotărâre. Îi tratezi pe alții, dar nu te gândești la tine. Hai să facem așa. Acum mergem la tine, eu voi pregăti cina, vom mânca și tu te vei duce la somn. Nici nu voi contesta, a zâmbit bărbatul. Propunerea ta îmi place foarte mult. Doar că te rog să mă ierți, în bârlogul meu de burlac nu este deloc o ordine ideală. Nu te scuza, asta nu mă sperie deloc, l-a asigurat Rita. Și mai am în frigider, în afară de o pungă de pelmeni, aproape nimic, așa că mai întâi vom merge să cumpărăm produse. Nu te voi hrăni cu pelmeni din magazin. Dar tu nu gătești nimic? Păi, sunt la spital toată ziua, acolo mă hrănesc, iar acasă mă descurc cu ceva rapid. Chiar nu-mi vine să cred că astăzi va mirosi a mâncare adevărată acasă la mine. În supermarket, Victor a luat un cărucior și a spus Ritei, ia tot ce ai nevoie, nu te sfii. Rita deja se gândise la ce va pregăti pentru cină, așa că a umplut destul de repede căruciorul cu produsele necesare și s-au dus la casă. Victor a plătit și a ridicat ușor pachetele grele. Ritei i-a plăcut foarte mult această cumpărare comună. Când trăia cu Iura, întotdeauna trebuia să facă asta singură. Apoi, Dima a crescut și uneori o ajuta. Iura însă nu suporta să meargă la magazine,
considerând că aceasta este o obligație exclusivă a soției. Ei bine, bun venit în locuința unui burlac, a spus Victor, lăsând-o pe Rita să intre în apartamentul său. Apropo, ești a doua femeie pe care o aduc aici. Așa? Și cine a fost prima? Rita s-a încruntat ușor. Natalia, surioara. A zâmbit Victor. Nu e chiar atât de mare dezordine la tineri, a spus Rita, uitându-se în apartament. Aș spune chiar că este destul de confortabil aici. Am cumpărat acest apartament cu mobilă. Aici a locuit o femeie înainte. S-a mutat la fiica ei în alt oraș. Așa că a vândut apartamentul împreună cu tot ce avea. Mie mi s-a părut o variantă perfectă. Nu a trebuit să cumpăr mobilă, electrocasnice, să fac reparații. Deci, sincer, pe atunci nu-mi păsa deloc. Doar să am un acoperiș deasupra capului. Și un loc unde să mă odihnesc după o zi de muncă. Dar să nu mai vorbim despre lucruri triste. Te rog să te simți ca acasă. Ai nevoie de ajutor cu gătitul? Nu, odihnește-te, mă descurc eu. Bine, dar dacă ai nevoie de ceva, cheamă-mă. Te voi chema când totul va fi gata, a răspuns Rita zâmbind. Îi plăcea foarte mult să pregătească o cină delicioasă pentru Victor și a început imediat să se ocupe de această sarcină. După o oră, când totul era gata, Rita a intrat în cameră pentru a-l invita pe Victor și a văzut că el adormise. S-a așezat cu grijă lângă el și pentru o vreme a privit acest bărbat, pe care îl cunoștea de doar câteva zile, dar fără de care nu-și mai putea imagina viața viitoare. Îi părea rău să-l trezească, obosit după o tură grea de 24 de ore. Dar nici să plece nu voia. A umblat prin cameră și s-a oprit în fața unei frumoase biblioteci. Evident, lucrată manual. În camera ei din apartamentul părinților era aproape la fel. Alexei Petrovici o făcuse singur. Rita știa că tatăl ei uneori face mobilă la comandă și era foarte posibil ca și această bibliotecă să fi fost făcută pentru femeia care a locuit în acest apartament înainte de Victor. Pe raft erau cărți și 2 albume foto. Rita a luat unul dintre ele, s-a așezat în fotoliu și a început să răsfoiască. O fotografie cu un Victor foarte tânăr o privea. În album erau fotografii din armată, din studenție, precum și multe fotografii împreună cu aceeași fată drăguță. Rita a înțeles imediat că aceasta era soția lui decedată. Anna apoi a văzut și fotografia de nuntă, precum și fotografii în care Victor și Anna erau surprinși cu fetița lor, singura lor fiică, Angelina. Atât de tineri, fericiți, îndrăgostiți. Rita s-a lăsat atât de prinsă de răsfoirea fotografiilor, încât nu a observat când Victor s-a trezit. Îmi pare rău, a spus ea, dându-și seama că Victor se uită la ea. Ai dormit? Nu am vrut să te trezesc. Și am luat albumele. Dar tu să mă ierți că am adormit, nu am observat când m-am făcut praf. Mă bucur că nu ai plecat. Așa că sunt un bun gazdă, se pare. Am invitat o femeie, am făcut-o să gătească cina, iar eu am adormit. Ei bine, să zicem că eu m-am invitat singură și m-am oferit să gătesc cina, a zâmbit Rita. Apropo, despre cină. Totul este gata. Simt acest parfum divin al mâncării gătite de femeia iubită, a spus Victor, ridicându-se de pe canapea. Deja iubită? A întrebat Rita, simțind cum îi bate inima. Întâlnirea cu tine mi-a schimbat viața, a răspuns Victor. Nu mai speram să iubesc din nou și să fiu fericit. Și ca medic, știu foarte bine cât de fragilă este viața umană și cât de brusc se poate sfârși. De aceea nu vreau să pierd nici măcar o clipă. Da, te iubesc. Sunt sigur că tu ești cea de care am nevoie. Și vreau foarte mult să te fac fericită. Dar în câteva zile voi pleca, iar aici nu mă leagă nimic. Pot găsi muncă oriunde și pot închiria sau chiar cumpăra o locuință. Spune-mi doar că ai nevoie de mine și mă voi muta în orașul tău pentru a fi aproape. Ai nevoie de mine, a răspuns Rita fără să stea pe gânduri. Căci visa să audă aceste cuvinte din partea lui Victor și se temea că el nu le va spune. Au trecut câteva zile. Rita, împreună cu fiul și părinții, se pregătea să se întoarcă acasă. Dima se simțea aproape sănătos, deși Victor îi recomandase insistent să aibă grijă de piciorul rănit. Tânărul a promis că va respecta toate recomandările, iar Rita, la rândul ei, a promis că va avea grijă de acest lucru. Ei bine, trăsura este pregătită, a spus Alexei Petrovici, referindu-se la mașina sa, cu care toți, inclusiv pisica Dimca, urmau să plece. Victor a venit să o conducă pe Rita, le era trist să se despartă,
dar amândoi știau că nu va dura mult. În câteva zile, bărbatul urma să vină la Rita, se pregătea să ia concediu cu demisie ulterioară. Iar Rita aștepta acum și mai nerăbdătoare divorțul, pentru a pune punct relației sale cu Iura, cu atât mai mult cu cât Victor îi făcuse deja o propunere. Iura nu o mai deranja pe Rita, dar de la Mila a aflat că a avut o discuție cu Artem. Soțul prietenei ei s-a întâlnit cu Iura și a discutat serios despre roata spartă. La început, Iura s-a comportat cu aroganță, afirmând că poveștile unei bătrâne ieșite din minți nu sunt dovezi ale implicării sale în cele întâmplate. Dar Artem, un avocat experimentat, a găsit cuvintele potrivite pentru a-l convinge pe Iura că ar putea avea probleme serioase din cauza distrugerii intenționate a bunului altuia. În cele din urmă, înțelegând că a se apăra este inutil, a fost pus cu spatele la zid. Iura a propus lui Artem bani pentru a evita o anchetă și probleme cu poliția. "Îți bagi banii în fund," a spus bărbatul Milei, a cărui comportament al lui Iura l-a enervat atât de mult încât abia s-a putut stăpâni să nu se năpustească asupra lui cu pumnii. "Banii tăi nu ne trebuie, dar dacă mai îndrăznești să faci ceva asemănător, îți promit că vei avea probleme foarte serioase, stai departe de familia mea." Și de Rita, de asemenea. Ai stricat destul sângele ei. Iura și-a strâns dinții, dar nu a răspuns nimic. După discuția cu Artem, tremura de furie și de prostia sa. Era sigur că a gândit totul foarte bine, și cine ar fi putut ști că din cauza unei bătrâne curioase fapta sa va fi descoperită. Starea lui de spirit era mai rea ca niciodată, iar relațiile cu Elza s-au deteriorat complet în ultimele zile. Nu mai voia să o însoțească la vizite și la diferite evenimente. Ea a declarat că nu intenționează să se căsătorească cu un bărbat cârcotaș, care îmbătrânește și care stă acasă, și că în cercul ei sunt mulți bărbați tineri și activi care ar fi fericiți să construiască o relație cu ea. Neștiind ce să facă, bărbatul și-a strâns lucrurile și a plecat la mama sa. Nu se poate spune că Svetlana Borisovna a fost încântată să-și vadă fiul cu o valiză la ușa apartamentului ei. Desigur, l-a primit, dar după un timp a început să-i țină o lecție plictisitoare despre cât de bine ar fi să se împace cu soția sa, iar dacă împăcarea nu este posibilă, să vândă toate bunurile acumulate în căsătorie. "Oricum trebuie să-ți cumperi o locuință. Nu poți să stai mereu la mine," a spus mama. "Eu sunt obișnuită să trăiesc singură. De ce ai plecat de la Rita? Ai trăit cu ea ca un pește în apă. Dar ai fi continuat să te învârți pe lângă alte femei. De ce să pleci din familie?" "Mama, nu-mi da lecții. Și așa mă simt rău," a murmurat Iura printre dinți. Svetlana Borisovna a lovit în punctul sensibil. Și el însuși se gândea constant la cât de idiot a fost când a schimbat-o pe Rita pe Elza, a intrat într-o cameră mică, unde urma să locuiască în curând, a închis ușa și a scos din valiză o sticlă de coniac. A trecut timpul. Să vedem cum a evoluat viața personajelor acestei povestiri. Rita și Iura au divorțat. Au vândut apartamentul, mașina și cabana, împărțind banii în mod egal. Rita, care la început îi părea rău să se despartă de apartament, după întâlnirea cu Victor a dorit să înceapă totul de la zero. Victor și-a vândut și el apartamentul din orașul natal. În plus, bărbatul avea economii destul de bune, ceea ce le-a permis lui și Ritei să cumpere o locuință bună. Banii rămași au fost suficienți pentru o cabană, mai modestă decât cea pe care o aveau Rita și Iura, și un teren mai mic, dar Rita era fericită că va avea unde să crească trandafiri, pe care îi iubea atât de mult. Rita aproape că nu mai comunică cu Iura, deci nu poate să-l excludă complet din viața ei, căci el este totuși tatăl lui Dima, dar nu se întâlnesc, pentru că Iura, după divorț și împărțirea bunurilor, a demisionat și a plecat în alt oraș, unde încearcă să-și construiască viața. Victor și Rita s-au căsătorit, marcând acest eveniment modest în cercul celor mai apropiați oameni. Rita s-a întâlnit cu Angelina, fiica lui Victor, care a venit împreună cu soțul ei la nuntă. Gelaia s-a dovedit a fi o tânără femeie inteligentă și bună, care s-a bucurat sincer pentru tatăl ei. Iar când a plecat, i-a șoptit Ritei că tatăl ei va deveni bunic în curând. Dima continuă să se întâlnească cu Ecaterina și se pare că între ei este ceva serios. Dar cât de adevărat este acest lucru, va arăta timpul. Uneori, Rita se gândește la cum ar fi fost viața ei dacă Iura nu ar fi decis să plece din familie și îi devine greu de suportat gândul că totul ar fi putut rămâne așa cum era înainte, iar cel mai teribil lucru este că nu ar fi întâlnit niciodată pe Victor. Căci doar alături de el a aflat ce înseamnă adevărata fericire feminină și că poate fi nu o soție incomodă, ci iubită. Odată i-a spus Milei că la început nu credea în toată această resetare, gândită de prietena ei, nu credea că va putea să se schimbe, să se iubească pe sine, să creadă că merită fericirea.
Și acum îmi amintesc de mine, cea veche, și pur și simplu mă îngrozesc, a spus Rita. O femeie obosită, care și-a asumat întreaga gospodărie, mâncând nefericirea cu plăcinte și chifle, și temându-se să spună măcar un cuvânt în răspuns la batjocurile soacrei. Și cel mai important, căci eu sincer credeam că este normal. Că toți trăiesc așa? De ce am suportat atât de mulți ani o astfel de viață? Ce m-a împiedicat să mă schimb mult mai devreme? Mila a zâmbit și a îmbrățișat-o pe prietenă. Nu i-a răspuns nimic, căci de fapt Rita nici nu a așteptat un răspuns la aceste întrebări. Cel mai important este că acea femeie obosită, plină de complexe, a rămas în trecut. Se speră că pentru totdeauna.